Bună seara și bine v-am găsit! V-am găsit într-o zi de vineri, deosebită de altfel decât celelalte dăți cu care erați obișnuiți, în fiecare joi, după cum bine știm cu toții. Emisiunea Cârligului Gagiu are emoții în această seară, Cârligului Gagiu, anume eu, Andu Gagiu, am emoții pentru că până acum vreau să vă spun sincer, Cătălin Tătaru, alias Baltacul, m-a făcut să simt ceva deosebit. De ce? O să aflăm în această seară, pentru că n-a venit aici cu mâna goală, a venit cu două tricouri. A venit Claudiu. Da? Claudiu? Da, măi, lasă-l la sfârșit pe el, că el e piesa importantă. A venit cu două tricouri, Tribul Baltacul, da? Două tricouri ce vor fi oferite în această seară alături de două șepci Cârligului Gagiu și, bineînțeles, două vouchere oferite din partea lui Claudiu Popa, Claumar. Două vouchere la magazinul Claumar Pescar, în valoare de 100 de lei fiecare voucher. Bun, să începem cu începutul. Îl prezint pe Cătălin Tătaru, Baltacu, alias Georgian. Ce bun a fost asta! Deja? Băi, deja? Am început emisiunea. Băi, înseamnă că ai văzut video de la ce tare. Doamne! Da, vă salut pe toți, mă bucur mult să fiu aici. Am înțeles că mă așteaptă multe surprize, cred că asta a fost, sper că asta a fost. Vezi, da? Asta am început. Asta este numele meu de mijloc, zero mândrie, îmi pare rău, mamă. Băi, știi vorba aia, atât s-a putut. Atât s-a putut, da. Dar pot să completez scurt ceva despre acest Georgian păcătos care m-a bântuit toată copilăria. Deci, dar știi că mi-a scăpat, n-am insistat. Da, n-ai insistat, nu? Ai zis-o, da. Deci urăsc numele, mă face să mă simt, nu știu, deci îmi creează disconfort. Asta este, m-am obișnuit să trăiesc cu el. Dar hai să spun una și mai tare. Știi cum trebuia să mă cheme în loc de Georgian? Gheorghe. Deci Cătălin era bătut în cui. Mamă, Gheorghe, era nume de bețiv, mă. Nu, asta se rezolvă, nu. Hai să ți-o zic, trebuia să mă cheme Iorgu, băia. Iorgu, mă, așa, bravo, Gheorghe. Iorgu, mă. Gheorghe e Ciumpe. Acum am adus aminte, nu? Gheorghe Ciumpe, da, Sebastian, mă, da. Alex, da, Gheorghe Ciumpe, da. Gheorghe Ciumpe, da. Băi, Andu, Iorgu, mă, Tătaru Iorgu, bă, tu-ți poți imagina? Nume de sclav. Da, da, ce s-a adus? Băi, nume de, eu bag, știi? Eu bag. Așa se numeau, măi, băiatule. Și mama s-a opus cu lacrime. Adică a fost o chestie pe vremea aia. Știi prea bine că se respectau tradițiile. Da, vă rog, serios. Și nașul a ținut, pe nașa o chema, pe copil, mă rog, nașii o chema Rodica, așa a primit sora mea numele Rodica și la mine a rămas, n-avea băieți nașul, în fine avea numai fete și pe nașul chema Iorgu. Și prima opțiune a fost Iorgu și mama a zis, nu, viața vieților mele nu-l va chema pe băiatul meu, băiețelul meu Iorgu, știi? Și m-a salvat și nu prea m-a salvat. Adică la câmpuz, vorba. Da, apoi a fost tot așa pe au luat-o în jos așa pe arborele invers genealogic așa. S-a ajuns la copilul, parcă nici eu nu mai știu. Sigur, copilul deci nepotul nașului, nepoata pe care o chema Georgiana, Cătălina Georgiana. Da, și tot a fost Georgiana Cătălin. Care încă se păstrează tradiția asta, da, că dai numele din familie, să fie, să-l duci mai departe, chiar dacă numele de familie. Da. Nu știu, Georgian, fără să supăr pe nimeni, mi se pare un nume de fată care nu se potrivește băieților și mai sunt exemple, din păcate, mai sunt nefericiți cred pe aici pe pământ. Nu știu, am auzit de Carolin, Grațian, sunt nume care... Mamă, Grațian. Da, sunt nume care mie nu mi se par potrivite pentru un băiat. Nu, sper să nu sper pe nimeni aici, că până la urmă asta e, trăim cu ce avem fiecare. Dar, da, Georgian pentru mine a făcut ravagii în copilărie. Deci, scuze, Cătălin, că nu mă uit la tine, dar curg mesajele, curg comentariile. Vreau să îi salut chiar pe toți cei care susțin canalul Cârligului Gagiu și de ce nu și pe al tău și pe al lui Claudiu. Bănuiesc că avem destui urmăritori comuni. Da, da, au ce să vadă la fiecare parte. Clar. Narcis Pojar, o salutare băieți. Vlad S, bună seara domnilor. Vlad S, să știi că tu ai câștigat un cadou săptămâna trecută, acum două săptămâni și nu l-ai revendicat. Vasile Mihnea, salutare. Vladimir Banu. Vladimir, like, te salutăm. Salutare. Salut, salut Vladimir. Mersi de încercare. Da. Se aude urât. Cine a zis, cum a zis, ce a făcut, ce s-a întâmplat? Prea tare. Văd pe aici și... Da?
dă time-out la lume. Ha, da, am făcut ce am făcut, am făcut bine. Da, o să rezolv și pe asta, Mihnea. Într-o secundă vă rog pe voi să interacționați. Două secunde durează, eu nu mai am operator, operatorul este soția mea. Clar trebuie să mă ocup de absolut tot. Claudiu, te rog, povestește-ne ce ai făcut tu acum, până azi, de exemplu, nu? Da, doar deci ce... De câte zile? De luni până astăzi. Nu o săptămână? Da, de luni până astăzi. Nu o săptămână, 5 zile. Deci au pentru stat... cine nu știe, Claudiu Claumar, pescar, a organizat tabăra de copii pescari. Cu vârste cuprinse între 8 și 16 ani, de luni până acum câteva ore. Doar ce am ajuns acasă, am reușit să mă fac și eu un duș, să dorm o oră, că eram epuizat. M-am îmbrăcat și am venit încoace. Eu vreau doar să te felicit. Am zis chestia asta, am zis-o și la mine pe canal. Mi se pare fantastic ce ai făcut pentru copii. Gândiți-vă, oameni buni, eu sunt obișnuit să vorbesc cu oamenii, nu numai cu tine, că nu ai avut nicio obligație. Da, se aude bine, toată lumea spune că se aude bine. Da? Deci nicio obligație, nimic de câștigat în mod expres, deci nimic. Ai stat o săptămână cu niște copii pe care nu-i cunoști sau nu știu dacă ai cunoscut vreo doi dintre ei, atât sau ceva în genul. Nu-i da? Cunosc, că suntem deja la a doua ediție. Au fost aceiași ca la prima ediție? N-au fost aceiași în totalitate, dar jumătate au revenit. Deci ce am făcut anul trecut, am făcut bine. Ai făcut bine, da. De-au revenit, da. Copiii s-au distrat, filmul partidei va fi postat joia viitoare pe canalul nostru de YouTube, Claumar Pescar, unde se va putea vedea cât de bine s-au simțit copiii. Și asta e cel mai important. Deci asta e cel mai important. Au avut ore de ateliere, ore de casting, de pescuit. De pescuit noaptea, am stat cu ei până la două noaptea și au pescuit. Și poate să-și dorească mai mult. Foc de tabără, karaoke, petreceri în pijamale. Deci am avut un program destul de încărcat pentru ei. Baie în gârlă, în apă, ca pe vremuri, cum făceam. Serios? I-ai băgat în purcăreni, în baltă? Da, da. Vai, mă ofti că n-am fost și eu. Să vedeți pe... am postat pe TikTok-ul meu, pe Claudiu Popa, și pe TikTok-ul Claumar Pescar. Acolo, din fiecare zi, au fost secvențe puse din tabăra de pescuit. A fost, bă, o experiență foarte mișto. Noi am împlinit și noi, că anul trecut a fost prima noastră experiență de genul ăsta. Am fost super panicați. Anul ăsta deja am fost legeri. Ca la al doilea copil, știi? La primul copil ești super încrâncenat. Când strănucă, sunt doctor. Da, exact. La al doilea deja, ce a făcut? Curge stânge, lasă-mă că se oprește, știi? La modul ăsta. Acum suntem, am fost și noi mult mai relaxați, pentru că anul trecut făceam cam 25.000 de pași pe zi, ca să înțelegi. Și purcăren nu e mare, e o distanță mică. Chiar, stai mă, 25 de pași. 25 de mii de pași. 25 de mii de pași. Da. Stai seama să ai grijă de atâția copii, da. Adică au fost și părinți câțiva? Nu, doar. Deci copii singuri. Am avut 17 copii. Uite, deja primești felicitări, Claudiu. Da, mulțumesc frumos tuturor. Este greu, dar și frumos în același timp. Și o tradiție pe care țin să o repet în fiecare an. Anul viitor, voi face, am o surpriză și pentru adulți, voi face și o tabără de adulți. Mamă, lună periculos! Am primit atât de multe solicitări. Bă, deci... De ce pentru adulți nu facem chestii de genul ăsta? Pentru că sunt foarte mulți care vor să înveți. Bă, au plecat, am avut un copil de 8 ani de zile care nu știa nimic. A zis că a fost odată cu unul de-a lui și a plăcut și a venit, a fost și cel mai mic pe care l-am avut în tabără. Și a zis că el vrea să vină la tabăra de pescuit. A venit 5 zile. Copilul nu știa să lege un cârlig. Acum știe să lege cârlige pe fir textil, pe fluorocarbon, pentru snowman, pentru să lege înaintaș, să arunce cu lanseta 40 de metri, bă, la 8 ani. Uu, ești nebun. Da. Săracul n-a reușit să captureze niciun crăb, i-a tras unul, l-a scăpat. Dar să ai cunoștințele astea, e mare, să socializezi cu atâția copii, să te distrezi. A fost primul care sărea în apă când le dădeam drumul la baie, că au avut două zile în care au avut voie să facă baie acolo. Ce să zic, a fost o experiență minunată, super, alături de niște copii minunați. Super. Și te gândești să o faci și mai mare? Aia e întrebarea mea. Păi mai mare, dar Claudiu, asta nu purcăre, e prima, că ai mai făcut una. Am mai făcut una. La a doua. Anul trecut la a doua ediție. Anul trecut am avut 14 copii, anul ăsta 17 și anul viitor
administrația lacului vrea să mărească lacul, să facă mai multe căsuțe. Asta deci vom să avea spun. mai mulți participanți cu siguranță anul viitor, pentru că am avut foarte multe solicitări, dar nu mai aveam unde să-i mai băgăm. Da, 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 da. Dacă puteam să aduc 100 de copii, îi aduceam, știi, da. Da, e haos, aici, trebuie oameni. Aici îmi trebuie și mai mulți oameni. Da, da, eu da. Sunt singur. Eu, Claudiu, am pescuit la Purcăreni cu bilele Claumar și am avut rezultate foarte bune. Țin să specific că au făcut diferența și am avut o geantă de momeli. Am zis că zice, de la companii foarte renumite. Da, păi și acum am adus copiilor 110 kg de boi. Mamă, uite ce compliment ai primit în seara asta, Claudiu. Deja, deci fii atent, nici n-a început emisiunea și deja ești comparat cu Hagi. Mulțumesc frumos pentru comparație. Deci despre ce vorbim, pe tema pescuit, Claudiu este un Hagi al pescuitului. Bravo, așa este. Doamne, știu să... Păi bă, și clubul meu se numește Viitorul Claumar. Da, Viitorul Paru. Da, așa e. Bun, Cătălin. Iar păi, de mult îmi doream să te am într-o emisiune deosebită cum e asta mea. Așa este. Te felicit pentru nebunie. Putem să facem o paranteză. Înainte să înceapă emisiunea, am schimbat două vorbe. Da. Și pot să vă spun tuturor că este dus cu pluta. Oamenii duși cu pluta nu pot fi opriți și garantat vor avea succes mai devreme sau mai târziu. Nu vorbim succes la modul așa, deja ai succes. Nu, la modul mare. Mare. Și îți doresc și nu știu, dacă te pot ajuta cu orice. Deci nu, apreciez mult ce ai făcut. Îmi place nebunia. Îmi place și mie chestia asta, că și eu sunt la fel. Din decembrie mă poți ajuta. Oricând. Deși proiectul nostru în decembrie nu fac în această seară premiera, sau nu știu, mă mai gândesc până la pauză dacă fac în această seară premiera următorului proiect Cârligului Gagiu, din care vor face parte și Claudiu Popa, Claumar și Baltacu, și s-ar putea să vedem și Vasilică Baboieru, dar cu siguranță proiectul va fi exista. Și va exista din decembrie. Până atunci, hai să-l luăm, să-l descoasem așa pe Baltacu, să vedem așa de la ce vârstă s-a apucat el de pescuit, în primul rând, cum a ajuns să pescuiască pe ape sălbatice și ce poate să ne spună. Aveți timp? Avem. În scurt. Scurt. Băi, cred că vorbește foarte da, mult. Da. Și îmi place să povestesc. Adică, dar și mie îmi place să întrerup invitații. Corect. Băi, nu te plictisești niciodată, pentru că vorbește ca televizorul. De asta avem nevoie. Așa a început colaborarea noastră. Da? El a venit în magazin. Urmașa, stai că urmează. Stai să vedem de la ce vârstă s-a apucat el de pescuit. După aia urmează colaborarea. Pe foarte scurt, că așa m-ai rugat, sunt două etape distincte. Toată copilăria am fost dus de tata, am fost luat de tata la pescuit, până undeva pe la 10, 11, 12 ani, nu mai amintesc exact când s-a oprit. Am pescuit strict pe Canal Dunăvăț și zona de la Murighiol și Balta Blasova. Deci erau singure locuri în care tata mergea de două, maxim trei ori pe an. O dată de două ori la Balta sau o dată de două ori la Murighiol. Și la Murighiol stăm la căsuțe, deci mi-aduc aminte exact. Apoi tata s-a lăsat și nu a mai pus mâna pe absolut nimic legat de pescuit până la 2007, spre sfârșit 2008. Atunci am reînceput, atunci m-am reapucat. Și atunci m-am reapucat cu YouTube. Adică l-am descoperit pe Călin. Ce-i forță, mă, adică... Nu, așa am început și eu să-mi regăsesc așa. Am descoperit filmele lui Călin Vișoianu de la Fishkin Hunting, care sunt deja clasice și vechi. Deci așa, n-aveai ce la ce să te uiți. Nu zâmbi, n-aveai la ce să te uiți. Deci pe bune, nu aveai la ce să te uiți. Eu zâmbesc din alte motive. Bun, ideea este că da, între timp chiar sunt mulțumit că am o relație de prietenie cu Călin foarte bine, bună. Bine, și Claudiu știe și ce urmează. Da, nu știu asta. Și ideea este că așa am reînceput și asta m-a atras foarte mult către sălbatic și, mă rog, asta ai zis pe scurt, mă opresc. Deci undeva la 20 din 2008 am reluat contactul cu pescuitul, cam asta este. Și mulți chiar nu au știut asta despre mine sau nu au înțeles. Deci nu pescuiesc totuși chiar de ieri de azi, doar de când cunosc ei Baltacu. 2008 înseamnă 14 ani totuși. Și multe partide au fost pe Dunăre, nu în altă parte. Deci pentru asta că... te-a făcut. Tu practic ai început cu asta și vrei să termin cu asta. E cumva. Prima dragoste, asta va fi dragostea. Deci n-am rămâne. Dar nu am vrea să moară pe Dunăre. Da, așa am început și eu. Da. Deci, lacul la Iore, la noi, pentru că am cu undița, am răpea bunica, o undiță, cu străbunica, de fapt.
Și așa. Dar uite, îmi pare rău că nu ne-am pregătit, o să mai vin și o să îți aduc câteva imagini vechi, câteva poze să le punem în timpul live-ului. Am filmări cu mine de prin perioada aia 2008-2009, aveam plumbi în line de baltă. Da, așa dădeam, ca ultimul particular, pentru că nu te învăța nimeni, nu găseai materiale, nu știai pe cine să urmărești, așa dădeam, luam din primul magazin de pescuit plumb, nu conta gramajul, cred că erau și de 60 de grame. Se lipea un primul prag, se lipea un primul prag, da? Și prindeam pește, dar nu prindeam, mă rog, eu știu ce, cât de mari sau cât de mulți. Și uite așa, chiar îmi pare rău că n-am adus pozele, să vedeți plumbii în line de baltă. Și aruncam cât vedeam în față și veneam prag, că, na, se rostogolea, păi, erau... Bineînțeles. Da. Ce-ai făcut, așa, mă? Te-ai plâns deja? Deci, curg comentariile cu să aveți milă de Cătălin, vă rugăm. Nu știu, băi, dar am emoții, da. Băi, hai să spun, băi, nu-mi plac surprizele. Deci nu mi-au, nu, așa, ca personalitate. O să ai parte de două în seara ta. Deci îmi dau așa emoții, un gol în stomac, ce-o fix. Stai, mă, una e o surpriză, pe bune. Știi, nu, îți spun de felul meu. Deci m-am chinuit foarte tare să aduc surpriza asta aici, cumva, în această seară pentru tine, Cătălin. E una dintre surprizele care chiar mi le doream să îi le fac unui pescar ca tine, așa. Doamne, deci... cum sună, deci nu știu la ce să mă gândesc, te jur, mă. Deci ești persoana ideală. Uite, asta am albit, uite. De asta deci am albit. Deci ești persoana ideală, crede-mă. I-a plăcut și lui Claudiu ideea. Da. Și ăsta bagara mă. Și el fi atent. Și eu cunosc... Asta vreau să zic. Când a aflat ce și cum, a fost foarte încântat și el. Nu știu, n-am încredere nici în Claudiu. Ce sună așa ciudat. Atenție, avem o surpriză pentru Baltacu până în pauza publicitară. După care vom avea încă una pentru ambii invitați în această seară. Să te văd. Una foarte deosebită. Și chiar sunt curios să vedem cu ce entuziasm fac parte la această surpriză amândoi. Bun, am vorbit de tine, cum ai început cu pescuitul. Am înțeles, a fost simplă la tine. Ai început pe Dunăre, da. Pe Dunăre ai rămas, Delta și așa mai departe. Sigur că da. Pescuitul pe Bălți am luat-o din două motive. Am început din două motive pescuitul pe Bălți. O dată pentru că nu poți pescui la Dunăre tot anul, iar eu mi-am propus să postez săptămână de săptămână și să-mi duc proiectul cu succes la capăt. Și apoi, după ce am cunoscut oameni care... eu am un stil de a învăța pescuitul. Pentru mine, dacă o decizie nu are logică, nu o fac și nu o accept. Da? De exemplu, vestitele contradicții între pescari cu culoarea sau aroma, cu nu știu ce, nu știu ce. Bă, până nu... Asta o să fie până nu. Păi asta da, o să fie până și de ce? Pentru că nu are în spate o explicație solidă, bazată pe logică, argumente științifice și așa mai departe. Corect. Și de asta tot timpul o să ne contrazicem. E, așa am vrut să învăț pescuitul și la Dunăre și la Baltă și când în sfârșit am dat peste oameni care au știut să-mi explice pe înțelesul meu, așa argumentat, logic, cum vreau eu să... Dom'le, dar de ce? Până, ca un copil din ăla mic, dar de ce, dar de ce, dar de ce? Picătura chinezească. Da, și l-am cunoscut pe Claudiu, dăm exemplu clar, concret, de la care probabil că am învățat cele mai multe împreună cu Dragoș Griveic, pentru că și cu el am multe parte și pe el l-am descusut și așa mai departe. Dar pe el îl și după tine, îl car după tine, am văzut că îl chinui, îl bagi până... Da, Claudiu e mult mai ocupat. Claudiu e mult mai ocupat, l-aș fi luat și pe Claudiu la fel de bine cum l-am luat și pe Dragoș. În apropierea Bucureștiului sălbatice. Se întâmplă invers, te iau eu cu mine. Da, așa e, chiar sunt privilegiat și îți mulțumesc. Dar vreau să vă zic că până n-am dat peste oamenii ăștia, nu mă tenta atât de mult pescuitul la baltă, nici măcar așa întreacăt. Dar uite că atunci când cineva ți explică și înțelegi, îți dai seama că are farmec, înțelegi provocarea, înțelegi ce ai putea să-ți propui ca să-ți faci partida frumoasă, să prinzi ceva și să fie greu, să nu fie, mă rog, cum zic toți, dar în Ligian, nu e chiar așa. Avem deja o primă rugăminte din partea urmăritorilor să te întreb ce anume ai făcut cu căprioara. De la Galați? Nu am făcut nimic. Nu știu care, da? Da, da, a trecut Dunărea căprioara în fața mea, am prins-o pe cameră, a fost un moment așa foarte frumos pentru că pescuiam la graniță cu Ucraina și auzeam goarnele astea de război, cum se anunță acolo, se făceau anunțuri din alea de urgență, le auzeam până la noi pe malul nostru românesc și îți dai seama, primul lucru la care te gândești, ăsta a fost, că acea căprioară a trecut
de nu frică. Da, nu? Da, așa-ți vine să crezi, da. Că au fost acolo conflict și mai departe. Și când am văzut că trece lungă, ți-am camera să rup fermoarele. Unde e camera? Dă drumul la cameră, pune pe ea, nu era focusul. Eu că ai prins-o doar așa, într-un cadru am mic, prins-o, m-am uitat. Am prins-o când a trecut și am văzut unde a ieșit pe mal. Și a ieșit undeva la, să zic, 300, maxim 300-400 de metri de noi. Ziseam că nu m-am dus după ea. Deci n-am făcut nimic cu căprioara. M-am bucurat de moment. M-am bucurat de moment și da, Dunărea rezervă momente din astea, da, da. Salutare Nistor, Nistor Boscu, unul dintre susținătorii canalului Cârligului Gagiu, este alături de noi în fiecare săptămână, ca și restul celorlalți. Sport Maraton, Alin Grigore, vă salutăm cu respect, domnul Alin, mulțumim de prezență. Alin Grigore, Sport Maraton este chiar canalul de YouTube cu care am făcut, cu care am încheiat parteneriatul de care îți spuneam. Vorbeam și ție, în pauză, înainte, da, de, înainte da, de, da, de începerea, păi, emisiunii să încheiem, și cu care o să-l încheiem cu toți asta trei. Vreau, asta vreau să zic, să încheiem. Așadar, un prim pas, Cârligului Gagiu, Claumar Pescar și Baltacul vor avea un primul trio, nici nu știu cum să-i dau o denumire, nu știu. Găsiți voi o denumire. Dau o șapcă pentru cel care găsește denumirea perfectă acestui trio, parteneriat, Cârligului Gagiu, Claumar Pescar și Baltacul. The Avengers. Da, să-i dăm o denumire. Da. De ce nu? Salutare tuturor din Germania. Bun. Baltacul. De unde vine numele? L-ai... stai așa. Păi iau altfel. Baltacul a venit după ce l-ai întâlnit pe Claudiu? Nu. Înainte. Da, înainte. A fost... Eram curios să văd dacă... De la bun... Nu. A venit cu numele, când a venit, s-a prezentat. Eu am primit un e-mail la un moment dat, știi? Și era foarte mișto structurat așa e-mailul. Salut, am un canal de YouTube și vreau să fac recenzii și așa și așa. Și eu, politicos, zic, hai, vino până la magazin să vorbim. Da, ai fost singurul politicos, asta e marea diferență. Așa, și avea, nu știu, în jur de 1000 de abonați, ceva de genul ăsta. Puțin. Foarte, nu contează, da. Nu mai țin minte, 1000, 2000, sigur, ceva, foarte puțin. Da, mic, știi? Și a venit, a zis așa, salut, am zis eu, salut, sunt Claudiu Popa, de la Claumar, și salut, sunt Cătălin Tătaru, de la proiectul Baltacu, și 30 de minute după ce azi n-am putut să-l opresc. Adică în momentul în care voiam să zic ceva, el stai așa. Și am zis, te conving. Okay. Și am zis, stai așa, la sfârșit, după 30 de minute. Ce vrei? I-am zis, ok, bine, batem palma. Eu n-am mai zis nimic, n-am mai apucat. Și it's ok, ok, gata, batem palma. E clar, mă. Da. E al meu. Venisem hotărât. Deci așteptam doar pe cineva să mă ajute. Ăla la mail. Da, exact. Măi, totuși a venit după 1000, eu am venit de la zero la tine. Da. Alte vremuri, contează, da. Cine e în jurul tău, nu prea. Bine, nu noi aveam, am învățat cineva. Exact. O altă legătură. Eu deja, da. Și eram nimeni în lumea pescuitului. Adică efectiv totul a fost de la zero. Da, bine, chiar el păcate... văzusem că îmi trimisese link-ul cu canalul său de YouTube și făcea recenzii pe la lacuri, da, se ducea, da, săracul. Nu știam să pescuiesc. Da, nu știa așa bine pe baltă, lacuri, cel puțin. Pe da, baltă, știa, habar n-aveam. Da. Și făceam recenzii. Dar da, te curg acum ideile și, de... Iacătă, unul dintre cele mai mari canale de YouTube și cu cea mai mare credibilitate. Din punctul meu de vedere, este canalul cu cea mai mare credibilitate. Și din ce direcție? Vorbim din direcția de pescuit plăcere, da? Adică Delta, Duna... Pentru mine asta Dunăre, este Delta, fiecare partid. Nici nu încape discuție, da? Îmi bat capul, sunt stresat cu ce postez săptămâna viitoare, dar pescuitul în sine, când ajung acolo și râdeam cu Claudiu mai devreme, eu prima oară când ajung pe malul apei, ridic trepiedul, da? În față de alții își deschid berea și eu la fel. Da, așa. Deci e un pic de diferență, dar după ce mă văd și eu cu lansetele în apă, e plăcere pură, îmi bate inima, vreau drill-ul, vreau să prind, îmi bat capul. Cine bine a fost cu mine la pescuit a rămas uimit, ți-o spun sincer. Bine, eu de cât îmi bat cap, de cât îmi bat cap. Asta și-au asumat-o. Bună. Asta și-au asumat-o. Eu n-aș merge cu tine, dar o să încerc o dată și o dată. Sper. Știi, pentru pescari de genul nostru noi avem și stresul de a ieși video. Asta e. Bă, te îmbolnăvești. Mai ți-mi am bătut, am plecat cu Cătălin la ECED. Am plecat cu Cătălin la ECED și o săptămână, da, o zi pe drum, l-a dus, o zi pe drum l-a întors și cheltuială și așa, păi și n-am prins, am prins vreo 4 pești mici. Da, bici, și mici. Până în 15, nu mai știu câte erau. Vârf am avut de 19... Păi când, în ultima noapte? Asta vrei, scuze-mi, am stricat povestea. Da, okay. 19-800 a fost ăla cel mai mare, în ultima noapte, și până atunci mi se părea eșuată partida. Corect. Da,
da, pentru atâta drum, da. Da, și chiar eram nervos din punctul ăsta de vedere. Bă, ia, uite, exact, asta sunt și eu la fiecare video, da, da. Și chiar care e chestia? Chiar nu simt că sunt un pescar norocos. Adică nu prea m-am trezit cu... Trebuie muncit rezultatul. Da, la mine întotdeauna a fost cu așa, băi, știi? Pe când alții, nu știu, parcă îl scot așa din piatra seacă. Sunt băieți care să mai ești noroc acum. Da, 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 da. Cu toții știm că și norocul face parte din orice absolut din viața asta, da, adică deci singura trebuie să fac sigur paranteza asta că privitorii se gândesc la asta. Singura doză de noroc pe care eu o văd a fost și recordul meu din Delta Dunării de 13 kg, dar fac eu o mică completare, să vă zic că 13 kg la ce? Crab sau ten? Crab 13200, oficial. Aha. Cântărit cu tară făcută cu ce vreți voi. 13200 așa. Și l-am luat în prima noapte. Deci în prima noapte. Și nu numai că a venit în prima noapte. La cetariu a fost în al doua an, în prima noapte mi-am luat eu recordul, da, a doua ți-a tu. Aia mă că am mai fost. Stai acolo, bine. Da, păi, te spune și acolo o doză de noroc. Dar vreau să fac... Mai adaug el așa câte puțin ai dreptate, și pipărul. Am uitat, are dreptate. Dar vreau să fac o mică completare. Acolo era o partidă de 10 zile, extrem de scumpă, după foarte mult efort. Ne-am chinuit foarte mult să încheiem trilogia de 10 zile pe Sulina, pentru că făcusem deja celelalte două brațe. Și doar o zi am avut apă limpede, am luat pe ăla de 13, și gata. Negru, cu insule întregi de iarbă cobora Dunărea. Da? Acum cum o privim? Am avut noroc partida aia? Sau am avut ghinion că poate îmi băteam recordul de 6 ori, de 8 ori? Poate în fiecare zi îmi băteam, totuși... locul atât de bun era, vorbesc serios, locul atât de bun era. A fost cel mai bun loc de pe Dunăre pe care am pescuit vreodată în viața mea. Groapă din toate părțile. Când vorbim de groapă, nu există definiție mai bună. Poate dezvolta. Apropo subiect de locul de Dunăre, am avut, dar... o întrebare pe care vroiam să ți-o pun, Cătălin. Cum îți alegi tu locul de pescuit pe Dunăre? Chiar așa era întrebarea. Dacă vorbim de pescuitul la crab. La crab. E cel mai important, cred că cel mai... Acum nu mai contează. Feeder, lansetă de crab, nu mai contează. Crab. Specia. Anotimp, cotă, temperatura apei. Și, eventual, apa tulbure sau nu prea. Trebuie să te uiți la asta sau să o afli din teren pentru zona pe care vrei să mergi. În funcție de acești trei factori, deci e ca o rețetă, vorbeam. Deci lucrurile nu se schimbă niciun an. Același principiu, aceeași gândire trebuie să o aplici la fiecare partidă. Sunt cam aceleași lucruri bune de fiecare dată. Da. Bine și asta, dar tot contează anotimpul. Da, contează acești factori, știi, cotă. Da, în anotimpul, nu știu, adică primăvara niște locuri sunt bune, toamna da, sunt altele clar, bune, clar, asta încercam să zic. Vrei, contează și anotimpul. Vrei să-mi spui că pe Dunăre îți alegi altfel locul de pescuit ca și cum ți-ai alege un concurs de pescuit din perioada de? Adică dacă înțeleg bine analogia ta, da. Da, tot, deci te referi... La cum îți alegi tu partida de pescuit? Noi, de exemplu, ne uităm pe luni, nu mai zic săptămâni, zile, da? Așa. În luna iunie vreau să merg la concurs. Da. Mi-aleg luna iunie, că știu că mănâncă peștere. Sau septembrie, de exemplu, octombrie. Exact, așa e. E același lucru. E același tu, lucru. De exemplu, dacă vrei să te duci la pescuit în septembrie, pe Dunăre, da, nu poate să existe riscul ca apa să fie tulbure? Ba da, există. Și atunci știu unde mă duc. Nu mă mai duc unde trebuia să mă duc. Schimb locul. Pentru că nici peștele nu mai e acolo. Dacă e apa tulbure sau dacă este acolo, nu mănâncă. O să mă duc undeva unde mănâncă, cu riscul de a pierde din cantitate calitate. Că dacă schimb locul, poate chiar... Pentru că ce se întâmplă? El este într-o continuă mișcare, deci nu există dubii. A venit apă tulbure, îl va deranja. Nu poate la nesfârșit să treacă prin branhii noroi. Bă, pe Dunăre vine. Nu glumim că e apa un pic. E noroi. E noroi, e gunoi, e gunoi. Fire plastice. Deci efectiv îi termină. Deci ori se bagă cu capul în prag, în noroi și nu prinzi în vecii vecilor, ori îți pleacă de acolo. Unde pleacă? Pe cea mai apropiată sursă de apă limpede. Canal, buclă de Dunăre veche, exact. Lac. Lacuri. Vorbim depinde de delta, și de perioadă. Da. Asta e chestia, depinde și de, că nu pe poate. Asta zic, perioada în primul rând. Exact. Da, la voi mai ai zis iunie. Eu nu știu, prohibiție, când e prohibiția, absolut, când da. Nu e. Se schimbă aprilie, anul, mai. Exact, în mare. Uite, anul ăsta a fost până în iunie. Da, până da. Eu începe... dacă nu vizez pescuitul ăsta pe Dunăre, chiar nu știu. Ideea este că pe cote joase, deci pe scurt, pe cote joase, sub, din punctul meu de vedere, sub 80 la Tulcea, ca să vorbim de delta, te duci foarte frumos pe brațe principale, nu contează unde, așa. Acolo vizezi apă de minim 6 metri și de preferat cu cioate, da? Structuri de orice natură, sunt locuri bune pe la Nufără, pe la Bălteni cu epavă, sunt locuri bune cu pietre, structuri, nu neapărat cioate, ca să înțeleagă omul, da? Peste
100, 120, 160, 150, hai să zicem 150, așa, ochiometric. Da, chestiile de finețe le mai înveți cu experiența. Dar eu zic 150 pentru toată lumea, așa. M-aș uita la bucle, da? M-aș duce deja pe bucățile de Dunăre veche, n-aș mai sta în brațul principal. Cum îmi aleg locurile, că despre asta e vorba. Despre asta, da, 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 da. După care trecem de cotele de, eu știu, de, deja sunt... E cotă mare, deja sunt inundații, dacă am trecut de 200-250, așa, trebuie să te gândești că deja... Să și explicăm ce peștele... înseamnă 200-250. Cotă de 250 înseamnă 2 metri și jumătate peste, cota de, la, de referință de, nu, la de Tulcea. De-al dat, vreau să fim expliciți exact. Cota de referință de la Tulcea 0, la Tulcea înseamnă vreo 7 metri 200 sau 6 metri 200. Era un reper pe care nu mai țin minte exact. Deci ăla e 0. Ăla e punctul 0. Ai o adâncime. La Tulcea. Ai o adâncime, că la Sulina e altceva. Cum? O adâncime a apei pe care o urmărești tu. Da, cele mai bune capturi pentru crab pentru mine au fost... Dar vezi, și aici vorbim de august, caniculă sau... Asta e, că e diferență între, da, perioade, că nu are legătură. Da, păi este, știu că tu te pricepi bine la tenci. Nu numai la tenci. Uite, și săptămâna viitoare plec în Delta. Plec în Delta, în Delta, pe Sulina, săptămâna viitoare. Și o să urmăresc brațele principale. E apa foarte scăzută, nici să nu te gândești să te duci în altă parte decât pe brațul principal, chiar dacă iunie nu este o lună clasică pentru brațe principale. Suntem iulie deja. Iulie săptămâna deja. Viitoare. Am văzut o postare la Ionuț Constantinescu, da, colaborator cu, da, Claumar, da, Pescar. A prins de curând zilele trecute, da, ieri alaltă ieri, da, pe ceva siret, a pe prins siret, un super ten, un ten torpilă, da, cred că avea 20 de kg. N-a postat exact greutatea, l-a filmat pe el, eu știu că are, da, na, ah, tu știi, da, ah, ok, l-a las pe el să filmat, da, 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 nu, da, superb, adică s-a văzut în poză, băi nene, era și exemplar, record, record pe sălbatic, îl găsește pe pagina lui de Facebook, Ionuț Constantinescu. Da, hai să mai luăm și un pic din comentarii. Nistor Boscu, Cărligele de Aur. Denumirile la am zis că dau o șapcă, da, BSG, BCG, Baltacul, Claumar, Gagiu, BCG, Trio, BCG Fishing Club. Da, salutare Andu, salutare invitaților, Napoleon, salutări Napoleon, tot unul dintre susținătorii canalului Cărligului Gagiu, bună seara băieți. Nu mai bateți cu mâine în masă, în general. Da. Balta cu bate. Balta cu bate. Mai tot făcut semne, dar nu le-a băgat în semne. Sigur pe ceea ce spune și îți mulțumesc pe această cale, Cătălin. Gata. Nu mai bate în masă, gata, că uite, avem reclamații, da? Gata. Ia să-mi bag eu mâinile în buzunarul. Provocare pentru Gagiu, pescuit la Dunăre. Da, să știi că e o provocare pentru mine pescuitul la Dunăre. Hai și cu mine, de ce nu? Săptămâna viitoare. Ai să râzi, dar s-ar putea să pot să merg. Ha. Nu am niciun program pentru săptămâna viitoare și chiar urmăream. Săptămâna viitoare plec sâmbătă, mă întorc vineri. Deci prind emisiunea de joi. Da. Că aș vrea să... Și de ce? Urmează să fac o ultimă emisiune pentru că intru în perioada de concediu și revin undeva prin august. Anul acesta mi-am permis să îmi prelungesc un pic concediu, având în vedere anii trecuți în care n-am fost decât într-un singur concediu în ultimii 4 ani de zile de când am avut decesele în familie, mama, tata și așa mai departe, bunicul acum de curând. Am avut doar un singur concediu și acum mi-am prelungit concediu și am aproape o lună de zile întreagă de concediu. Deci Cârligul Gagiu, ca și emisiune live podcast, va reveni în luna august. Și ar fi foarte mișto să merg cu tine. Îți propun. Perfect. Tu? Eu? O să fiu la Dunăre. Nu știu ce te aștept. Până în noiembrie nu știu la ce te aștept. Deci pe tine te prinde mai greu. Vreau la Cărășeala aia. Păi mergem luni. Mă duc, merg luni, apropo. Vreau la Cărășeala. Hai că vorbim după. Vreau să fac o completare. E cel mai simplu de vorbit despre Delta. Pentru că atunci când ai reper de cotă... Să nu dar te ceea... mai întreb de vreme, auzi. Nu mă mai întreba. Dar vreau să fac completarea asta. Deci fiecare oraș... din sus de Dunăre, de Solomona Munte, are o cotă specifică, da, pe care nu am cum să o cunosc. Exact. Eu de asta dau Tulcea ca reper. Dar fiecare pescar din zona, Giurgiu, Oltenița, Cernavodă, până sus respectivă, la Bechet, până unde vrei, el trebuie să știe cota lui, cota bună de crap. De pescuit, exact. Și acolo se aplică aceleași chestiune, adică tot la o apă de 6 metri, cu cioate stânga-dreapta, cu structură, cu al doilea prag la 8, tot alea zonele productive și acolo, ca să înțeleagă oamenii că nu vorbim doar de Delta. Chestia e un pic generală, să știi. Da, la Dunăre chestia e un pic generală. Că uite, asta vorbeam, da, și cu Cătălin,
Eu, ăsta este al 18-lea în care nu ratez Delta, Dunărea, ape sălbatice. De 18 ani, da. Am permis de barcă de la 19 ani, adică foarte mulți chiar m-au criticat. Zic, bă, tu nu pescuiești pe săbat. Pescuiesc, doar că n-am postat până acum de pe zonele astea. Și acum, când plec în Delta... E și vacanță pentru tine. Aia e, da. Doar când spui cuvântul Delta, te gândești așa la relaxare. Concediu, da. Exact. Și vorbeam cu Cătălin mai devreme, bă, unde ți se pare mai greu, pe baltă sau pe... Mamă, intrăm, nu, pe, pe sălbatic. E prea tabu acest subiect, nu, nu. Nu, mă pui să răspund? Nu. Ba da, ba da, de ce? Băi, dar putea de ce să... Nu, ok, bă, trebuie să-mi asum până la urmă cine sunt și așa, trebuie să înțeleg, să plecăm de la următoarea premiză. Bravo, Șelaru, da, chiar vreau să vorbim și asta cu, cu Cătălin, clar i-am zis chiar și înainte de emisiune. Este vorba despre protestul din data de 20 iulie. Da. O să discutăm puțin cu drag, mai târziu. Cu drag dezvoltăm, da. Da. Bun, e un punct de vedere din care clar pescuitul pe lacuri este mai greu. Și secretul stă în cuvântul lacuri, plural. Și atenție, lacuri, te referi la catch and release? Nu neapărat. Au tipologii diferite, da. Fiecare. Trebuie să accepte cei care ne privesc, oricât de mult ar iubi sălbaticul, trebuie să înțeleagă că pe sălbatic, dacă ai învățat un pic locurile, dacă ai învățat un pic joaca, dacă ai învățat, de fiecare dată. Da, dacă ai învățat să citești cota, să te gândești la anotim, să știi unde e, unde se bagă, de ce, cum, când vine apa tulbură și mai departe, e o rețetă care se repetă. Adică nu sunt mari, sunt câteva, dar nu sunt mari diferențe de la an la an. Odată ce ai învățat chestia asta de la alții, prin exercițiu, prin experiență, după 10 ani de Dunăre, în care tot timpul ai țintit aceeași specie, îți spun eu sigur că te cam pricepi și ai cam învățat joaca. Și mai devreme sau mai târziu, un anul ăla ai minim o partidă tare de succes, pentru că ai învățat rețeta. Dacă vorbim de pescuit pe lacuri, la plural, aici pun accentul când zic ce am zis, păi la naiba, mă pui mâine să mă duc, nici nu de unde să încep. Nici știu de unde să încep, n-am pescuit în viața mea pe Varlam. Trimite-mă acolo. Pui mâna pe telefon. Pui mâna pe telefon. Clar, clar. Deci din punctul ăsta de vedere, adică din punctul ăsta de vedere sunt atât de multe lacuri, atât de diferite. Fiecare cu abordarea lui, cu adâncimea lui, nu mai dăm masă. Fiecare cu abordarea lui, demonstreze, mă, că cu... e el. Deci totul este atât de diferite încât nu poți să te declari pescar bun de lacuri. Păi ce înseamnă asta? Că nici nu poți să declari așa ceva, pescar bun de lacuri. Ce înseamnă asta? Pentru că ești pescar bun pe creața 3 sau pe lazuri 5 sau pe... Că nu ai cum să fii bun pe toate. Eu nu cunosc niciun pescar care să-mi zică mie, bă, du-mă pe mine oriunde vrei, ia la orice oră te zici din noapte. Ia du-ne, mă! Și eu câștig orice concurs. Nu e mă, că nu mergem când ne bate de... E greu. Ceva. E bate de deci, din punct de vedere al diversității, consider mai greu pescuitul pe lacuri. Din punct de vedere al unui singur lac versus Dunăre, e mai grea Dunărea. De ce? Pentru că pe acel lac ajungi să-l visezi. Clar. Ajungi să-l visezi. Știi stand, știi înveți, exact ca pe normal, Dunăre, corect. Știi anotimpul, știi standul, știi unde e peștele, unde e circuit, e aproape departe. Structură și așa, da, mai departe. Structură, da, tot. Da. Ei, atunci nu se mai face comparație. Da. E mai greu să-l bati. Până la duci, până te alea. Întrerup, Cătălin, pentru că, uite, mi se pare o idee destul de mișto ca și denumire la trio de care vorbeam noi, Dream Team. Adică stăm mult în lumea viselor. Uite, Dream Team, da. O sugestie pentru denumirea viitorului Dream proiect Team, da. Dream Team, da. La cei trei mușchetari. Sunt perfect de acord. Dacă vrei, îi dăm șapca? Îi dai șapca? Dau șapca, gata. Napoleon ai câștigat șapca. Și uite, e chiar unul dintre susținătorii canalului. Foarte frumos. Bravo, Napoleon. Chiar mi-a atras atenția. Terminator Car Team. Mamă. Păi, cine e Arnold dintre toți? Păi, sunt și ei trei băieți, unul e Arnold. Mai bem două, trei sticle de astea de la Vin Arte și după aia vedem. Foarte bun vin, foarte bun. N-am băut niciodată. S-a și terminat. Da, și asta că am fost... Eu sunt de vină, eu mă ocup imediat de masă. Vladimir Banu n-a fost aici să-mi atragă atenția, că el îmi atragea atenția de obicei. Băi, pe masă ceva, văd că și nici platoul nu mai există pe masă. Băi, ce-ați făcut? M-ați mâncat tot? Ați băut tot deja de la început? Selecția la Caras, vă rog mult. Da, Nicu Clopotaru, salut, întreabă și tu invitații, te rog, cum se face selecția la Caras? Nicu Clopotaru, membru Cârligului Gagiu de 4 luni. Mamă. Aproape de la început. Băi, înțeles.
Lăsând gluma la o parte, spun ce am observat pe Dunăre, da? În zonele care au ținut caras. Să nu știu că elecție, mă. Nu. Băi, stai să spun. Iar sună, deci... iar sună urât chestia cu carasul. Să mă... Da. Ca la mine dacă la măcelărie vrei, cu limbi. Dacă vrei, dacă... Nu, mă, dă-și mie un kilogram de limbi. N-aș știu ce să-mi ceară, mă. Dai și mie ceva. Hai că te-am întrerupt. Da. Dai și mie ceva. Eram vânzător la caramangerie. Era caramangeria aia, dar și vindeam, adică nu, na. Și vine o clientă, pac, se uită la vitrina de organe. S-a uitat la mine, s-a uitat la vitrină. Da, te rog, dați și mie ce? Două limbi. Da, cum să nu? Mai mici, mai mari. Te-ai conformat? Da, și aia a fost. Zi tu cu carasul acum. Nu, am observat că dacă ai carasul pe vad, n-ai cum să nu faci bani. Dacă ai carasul pe vad, te poți juca un pic cu el? Da, și mărind momeala și cârligul aici, vrei să... Deci umbli puțin, de ce e, mă, mărești momeala și cârligul, știi că e acolo deja și trăsăturile se răresc, asta este clar. Dar e caras mare. Dar e caras un pic mai mare. Sau alte specii, chiar am pățit, ori crap, ori plătică, cârjancă mare, dar stai o oră și te uiți la ea. Adică vrei să spui că momeală mare, pește mare? Dispar trăsăturile celorlalți pești, garantat. Adică vorbim de te dai pe feeder, să te dai pe feeder la un cărlig de 6, e nu știu, deja... Nu știu, pescuitul la feeder, chiar nu-l cunosc. Mă rog, eu știu că și tu știi. Am făcut... Sau îți place cel puțin. Am făcut de mai multe ori. Băi, am pescuit și la muscă, mă, ți-am zis. Mi-am dat examen în Germania ca să iei permisul de pescuit în Germania. Au ce Vladimir Ban. Ca și facultatea. De la o vârstă se răresc. Da. Trăsăturile. Și trăsăturile și tot. Da, mă, bună asta cu... În schimb, Cătălin, mai vreau... Bă, el e piesa în seara asta, vreau să îl abordăm un pic. Nu numai eu, că... Chinuim, și tu ești pe rol de moderator, da, la The Live Show. Fă-ți-l în seara asta dacă ai ceva de întrebat, de scos, de la el, de scos. Nu. Noi de la masa asta votăm Claudiu să nu se bage. Mamă, să mai trag și de live, știi că el știe mai multe despre tine. Păi tocmai de-aia spun, el nu. Da, Mandu. Ce bun, am văzut că tu treci prin foarte multe ipostaze, Cătălin, la pescuitul pe Dunăre. Nu știu, nu m-am informat despre tine, ce s-a întâmplat cu tine. Deși am câteva informații, dar nu vreau să le dezbatem în seara asta. Și fii atent că sunt foarte serios acum. Așa? Dar nu prea pot. În fine. Nu știu la ce să mă aștept. Care a fost cea mai bună partidă de pescuita ta pe Dunăre? Cea mai bună. Când și-a luat recordul, ce putea să fie? Poți să da, depinde cu... Dar v-am spus, după aia în 8 zile, 9 zile am suferit ca prostul. Adică așa, pe ansamblu, ca partidă, nu pot să zic că m-a secat, m-a frustrat. Apa aia neagră, ne-am retras, era clar că peștele-ți vine în mal sau ți-a plecat. Ne-a venit în mal doar peștele mic, am continuat să luăm de maxim 4 kg și ăla mai răruț des era 1,2 kg și am avut 8 zile de 1,2 kg, 3, 4, adică eram frustrat după ce încep cu un 13, nebun, aveam adrenalina, nu mai venea să dorm, să stau lângă ele. Deci, pe ansamblu, nu știu dacă pot să zic că a fost neapărat cea mai bună partidă, știi? What the... Carina le-a dat de gol. Te-ai uitat că... Da. Mamă, ce urât ești, Doamne! Nu pot să cred! Ce e asta, mă? E pentru tine, mă! Deci nu cred așa ceva. Vreau, fii atent, vreau să-mi spui... Așa? Da? Miroase-l. De când stă? De când stă pește? Bă, stare două zile de când te așteaptă, mă! Mamă! What the fuck? Uite așa se prinde peștele pe Dunăre.
Așa se prinde? Da. De gât? Da. De gât, dar tu îl ții pe lanț. Păi ce-a făcut? Bă, fii atent. Păi, e... sunt nebuni? Domn, ce costum, Doamne! E un fricoșător. Jur. Deci o să am... De, nu, deci voi avea de, coșmar. Băi, deci dă-i capul prea mare. Cum o, pentru tine a venit? Vorbesc serios, da. De pe Siret vine. De acolo a prins și scrumbia aia. Exact. Dă-mi de jos. Nu, care ventilator? Nu, el e. El. Da. El e Baltacu. Nu-l pupa. Lingel. Cu cine stau de vorbă? Tommy, mă, mascota. Tommy! E o mascotă de la Face Club. Salut, Tommy. Eu îl știu pe el. Îl știi bine, nu? Da. Vezi că am auzit că ți-a băgat pești pe gât. De Revelion. Poți să pun una pe tine? Băi, deci nu pot că te emoționa, mă. Da-ți dai seama, ce n-ai bățeat? Am văzut că e mare. Nu ajung până sus. Vezi că a venit foarte pregătit, da? Uite aici în bogăție, mă. Băi, ai nebunii, mă. Băi, este o pisică deci, mondenă, mă, ăsta ca să înțelegi. Ăsta l-a găsit tot pe Siret. Băi, pe Siret acolo aveți lucruri mari, frate. Cu astfel de personaje trebuie să faci un video, mă, de 3 zile la pescuit. Îți dai seama... Cu astfel de personaje? Da. Nu trebuie să schimbăm masca, nu să... Nu. Ia uite-l. Știe tot. Știe, mă, pescar, cum? Vezi, mă? Băi, tu ai văzut o pisică care se nu știe să pescuiască? Ce-ați băut noi, mă? Ce-ați băut, mă? Ce-i cu omul ăsta dracu aici, mă? Cu ce-a grășit? De ce-l chinuiți? Cum el să chinuie să prindă pește pentru tine? I-am zis să că vreau aducă, să fac grătar. Da. L-a lăsat la vânt, uite, să o usuce. Chiar așa. Băi, băiatule, ați luat-o razna. Deci cea mai bună partidă a ta de pescuit? Cea mai bună partidă a mea de pescuit. Asta a fost. Nu mai îngăsesc cuvintele. E prea șocat. L-am luat repede, mă? Deci, bă, da. Mă uit. Mă ține bunii, mă. Tommy, ce cauți aici, băi, băiatule? Despre... De ce ai tu nevoie? Da. În afară de un câine. La pescuit. De o pisică? Uite. Ai nebunie. De o pisică? Nu știu, ia întreb că mi-a adus o pisică. Tigrulet? Tigruleț? E un pic pătat. E un pic pătat. Tu vezi că mușcă, mă. Doamne, ferește, bă, ține bunii, mă. Băi, Tommy. Nu. Prietenul tău. E prietenul meu? Tommy, îți mulțumim. Ești deosebit. Give me five. Dream Team. Ne vedem mâine seara pentru la Face. Dream Team. Pentru Dream Team. Pentru Dream Team. Deci stai un pic, deci eu încă sunt lovit. Deci da. Ce s-a întâmplat acum? Tommy. Da. De acum încolo, da. Va fi prietenul tău. Al meu? Da. Al meu? Hai că vrea da. Să doarmă la tine acasă. Mamă, da, uite, pac. Tu știi câte partii de pădunăre am eu cu puțin țar șobolan și broște bucate? Nu cred că îți dorești să... Nu știu dacă îți dorești să dormi cu mine, Tommy. Și că ați lăsat motanul pe uscat? Doamne, Tommy, nu știu dacă îți dorești. Nu știu dacă îți dorești. E grea Dunăre. Îl luăm pe Tommy cu noi la Dunăre? Luăm. Luăm, pe bune, vorbesc serios. Uite, are lansetă, mulinetă, tot ce trebuie. Am învățat, fii atent, ia, fii atent. Mă sparge zâmbetul ăla. O, mama, ce-ai bătut microfon? Ce-ai făcut, mă, l-ai supărat? L-a supărat, mă. Nu l-a supărat, mă. Așa, mă. Nu cred. Ai baltat, deci, fii atent, ai belit-o, baltat. Băi, fii atent, mă, na. Nu că te bate de data asta. Mamă. Nu mai pot. Băi, oameni buni. Băi, uite, Tommy. Bă, ăsta-i miciocul de Dunăre, e potrivit? Bă, da, bă, uite așa uite, ceva. Uite, ăsta-i miciocul meu de barcă. Păi este. Dar fii atent că n-a venit gol, bă, a prins ceva. Ia ora, e mare, măi, na. Ia mai țin, nu, las. Mai ține o dată așa și mai zi tu o dată, e mare, mă. E mare, mă. Băi, vezi, mă, că știe. Serios, e miciocul tău? Da. De bal, de barcă. Da. Era bine să dar are cu... și un crap acolo, nu? Era bine să fie cu ochiurile și mai mari. Ca să-l tragi mai repede prin apă. Da. Deci fii atent că... A? Ia uite ce a prins. Ce poză, mă, da, mai. Poză, mai, hai, poză, nu, hai, trebuie, neapărat, da. Da, facem o poză cu Tommy? Hai să facem o poză cu Tommy. Cu Dunărea e grea și... Ia. Frumos, Nicu Clopotaru, face spor, biluță, salivează. Mi-ai dat o șapcă în gură. Era să zic, uite la cameră, dar nu. Gata? Așa.
Băi, Alin știe că ești aici? Cine, mă? Ne cerem scuze pentru 10 secunde să facem și noi o poză cu Tommy. Da. Hai Tommy, vină tu aici. Da, facem și o pauză tu de țigară după aia, nu? Pauză o facem imediat, Claudiu. Da, mă, lasă. Hai să facem poza de Tommy. Cu Tommy. Da, după aia, nu, după aia zic. Vreau să profităm de Tommy. Bă, să nu profiți de el. Dacă ai zis că vrea să vină cu mine pe Dunăre, eu profit de el. Am nevoie de om la cameră, la joc, la... Tot, uite, mă, petele ligului Gagiu, mă, Cătălina și... Dacă ai întoarce camera invers. Perfect, mă. Tommy, și închipuia, mă, balta cum seara asta cântă de Tommy. Deci eu la noapte o să visez Tommy. Și Tommy o să visez peștele. Băi, băi, deci mie mi-e cald. Cred că și ție ți-e cald, Tommy. Deci n-ai are ventilator. Calma, bravo. Mare om, mare caracter. Bravo, Tommy. Ușor. Am prins-o. N-are nimic. E greu. Da, e greu. Nimic, la valoarea ta. Trece, mă. Fantastic. Bă, da, la valoarea. Și pucea de Tommy. Da. O conformație plăcută, Tommy. Tommy, poți să ne arăți și nou. Cum stai? Să ridici coada un pic. Să ridici coada? Vezi că știe și fotbalul. Ia, ia-și, mă, din gură. Ia, hop, ia, hop, stai. Dă un... Gata, mă. Hei. A, și pura ceva, mă, da, n-ai, mă. Un iepure. Da, mamă, pură și copii. Una dintre surprizele mele a fost Tommy. Tommy, pentru că am înțeles de la urmăritorii noștri că tu ai și o pisicuță acasă. Da, așa este. Dacă și mi-am dorit să-ți aduc mult. O pisică mai mare aici, în platoul Hârligului Gagiu. Pisica mea este Mandu și este bolnăvioară, săraca. Wow. Da, și asta e viața. Facem insulină de două ori pe zi. Pe bune, vorbesc serios. Da, dar e în vârstă, asta este, ca părinți de animal ne-am făcut treaba și a ajuns la o vârstă la care te îmbolnăvești ca orice boșorog. A fost la facultate? A fost, facultate, am făcut așa. Da, mă, Tommy, e o surpriză plăcută, n-am înțeles ce s-a întâmplat. N-am tingut biluță în costumul ăla. Nu e biluță, nu. Știm că tu ai pisică, da. Iubești pisicile, ți-a dus o pisică. Asta a fost, mă. Acum ai înțeles-o? Da. Chiar greu ai înțeles-o? Da. Nu, am gândit-o, dar nu eram sigur asta. Băi, m-am gândit știam ce mai urmează. Deci foarte drăguț din partea ta. El trebuie să plece la job, la club, la face. Acum pleacă la club, da, ce zic, băi, nu mă interesează. Tommy! Mai întâi vii la mine și după aia pleci la club, da. Tommy, nu pleca la club, vin și eu. Bă, foarte drăguț. Bravo, Gagiule, maxim un selfie și o să-l... Am vrut cu poftă. Și o să-l postez și eu un pic pe Facebook. Bă, dacă tot am profitat de prima surpriză, așa. Acum nu ar mai fi chiar așa o surpriză, dar în această seară aș vrea să spun și urmăritorilor noștri și vouă, bineînțeles, că veți face cunoștință cu noul membru Cârligului Gagiu. Atenție, Cătălin, pentru că noul membru Cârligului Gagiu se numește Andreea. Iar Andreea va interacționa cu tine. Oh. Nevastă mea nu știe. Dacă nu știe, poți să-i dai un mesaj și să-i spui să fie atentă. Andreea? Și nu cu tine, ci și cu Claudiu. Da. Nevastă mea știe. Deci nu înainte de pauză. V-aș ruga să urmeze o scurtă pauză de 3 minute, dar imediat după pauză, emisiunea va începe chiar cu față în față cu Andreea. Noul. Față în față. Să te vedem atunci, Cătălin, cum reacționezi. Nu mă mai întorc. Să-i dai șervețele. Deci fii atent. Deci, pentru prunte. Cu tine nu-mi fac probleme, dar îmi fac probleme mult mai mari cu Claudiu. Cu Andreea. Cu Claudiu. Cu Claudiu. Claudiu, da. Ești obosit, da? Nu. Vine după o partidă de pescuit de 7 și termin repede. Slavă Domnului că e de pescuit. Și vorba aia, ai suflat în vuvuzela aia cam mult, Claudiu. Am stat pe baltă 5 zile, deci... Nu. Ai făcut pe neamarin. Am făcut un pic pe neamarin, da. Am făcut, da, trebuia. Copiii trebuie să aibă parte pe lângă atenția noastră și să se simtă bine, să aibă parte și de disciplină. Și că până la urmă să ții sub control 17 copii de unul singur. Bine, am fost și Adi. Dar în momentele în care aveam ateliere, era greu, știi, să ții 17 copii. Sincer, nu ți-a fost teamă? Adică mie mi-ar fi teamă să-mi iau pe cârcă responsabilitatea, frate, eu zic sincer. Dar după experiența de anul trecut, văzând că totul este ok, e în regulă,
anul trecut, ai simțit că poți, asta e ideea. Anul adică trecut că... la jumatea zilei, dacă mă culcam și pe pietre în 40 de grade. La 12 ziua, nu aveam niciun fel de problemă, știi, atât de stresat și de obosit eram. Acum n-am mai fost așa. Ți-am zis, e ca și cu al doilea copil. Da. Al doilea da. Copil, ce mă, ți-a curs sânge? Da, te-am întrebat fix de asta, mi-ar fi teamă așa. Copilul, da, păi, copil, numai când te gândești că spui copil, da, și ei, da, probabil, da, da, de pescui, da, și la pescui se pot întâmpla. Sunt cârlige, sunt plumbi. Da, corect, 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 a, corect, aleu, da. Chiar, da, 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 da. Și mi-ai lăsat și în apă, aleu, de cap. Știam acolo zona cum e. Logic a fost cumva controlat. Și, să mă rog, cu echipei. Să din noi înainte. Da, bun, cineva ne întreabă cum se înscrie pentru a câștiga premiile din această seară. Deci în această seară vom avea așa, 4 premii, dacă nu mă înșel. Unul din partea Claumar Pescar, două vouchere de câte 100 de lei. 2. Două tricouri oferite de Cătălin Tătaru, Baltacul. Ce mesaje sunt? Tribul Baltacu. Tribul Baltacu. Da, Tribul, da, Baltacu. Sunt pentru cei care mă urmăresc, dacă își doresc tricou, trebuie să... Clar. E și fain. Două șepci cărligul lui Gagiu și două premii oferite din partea lui Seduction Bites. Cum bine am obișnuit, deja am intrat într-o colaborare cu ei, prin a vă oferi 5 kg de Spod Mix Pellet Boilers plus un borcan de boilersuri la cărlig. Deci sunt 4 premii, doar 2 câștigători. Câștigătorii vor fi primii care vor răspunde la întrebările puse de invitații noștri din această seară. Primul care răspunde corect va câștiga unul dintre premii. Și după următoarea întrebare, primul care răspunde corect, la fel, va câștiga următorul premiu. Bun, urmează o scurtă pauză de 3 minute. Atenție, nu plecați, nu ieșiți nici măcar la țigară. Vă asigur că nu o să vă pară rău de următoarea interacțiune față în față cu Andreea, Cătălin. Doamne, deci cine e Andreea? Nu pot. Da, este o premieră în această seară, având în vedere că o să o prezint pe colega mea, pot spune, Andreea, cu care voi colabora de acum înainte și va fi jurnalistul cârligului Gagiu. Sună bine. Bun. După pauză, revenim. Revenim. Nu mă prea. Ați făcut accident? Apelați-ne imediat și trimiteți-ne locația. În cel mai scurt timp, un inspector independent se va deplasa pentru a vă ajuta să faceți constatarea amiabilă și să fotografieze avariile existente. Boomcar Service deține contracte cu toate societățile de asigurare, iar inspectorul independent este autorizat să evalueze dauna, indiferent cine a emis polița RCA sau casco. Noutatea constă în faptul că acest birou mobil vă pune la dispoziție la locul accidentului toate operațiunile necesare, eliminând obligația de programare și deplasare pentru întocmirea dosarului de daună. Dacă mașina dumneavoastră nu se mai poate deplasa, vă chemăm pe loc o platformă. Aceasta poate aduce un autoturism de schimb cu care veți pleca imediat mai departe. Mașina dumneavoastră va fi transportată pe platformă la service pentru a intra cât mai rapid în lucru. Toate aceste costuri vor fi decontate de asigurarea RCA a vinovatului, fără să suportați nicio cheltuială în plus dacă mașina vă este reparată la Boom Car Service.
Da. 2000. Bun. Bună seara din nou și bine v-am regăsit aici, alături de Cătălin Tătaru, Baltacu. Claudiu Popa nu este alături de noi pentru că urmează testul de... nu spun. Față în față cu Andreea. Iată, aveți în această seară oportunitatea de a cunoaște pe noua mea colegă într-o ipostază foarte frumoasă, Cătălin. Doamne ajută! Și să știi că dedicată pentru tine. Aolea! Deci toate în această seară, tot ce se întâmplă în această seară, ești tu. Doar tu. Să-ți mulțumesc? Sau? Mulțumește-mi, crede-mă. Mulțumesc da. Mult. Nu știu, uite, mi-e frică. Vreau să-ți fac cunoștință cu colega mea, Andreea. Cătălin, îmi pare bine. Unde să mă uit? Doamne ajută! Păi dacă tu ai început așa urmăritorii noștri, ce să încântat mai... de cunoștință. Ce să mai zicem? Cătălin, noua mea colegă, Andreea. Ți-ai ales bine, colega. Jurnalistul cărligului Gagiu. Să-i dăm bătaie. Ești nerăbdător? Sunt transpirat, mai ales așa. Poate fi de la lumină. Da, sper că e de la ceva trebuie să fie. Nu știu de la ce. Hai mă, pe bune. Da mă, da, gata. Deci Tomi te-a lăsat fără cuvinte și Andreea? Și Andreea m-a... da, pe spate, gata. Deci față în față cu Andreea. Deci gata, față în față cu Andreea. Mult mai plăcută decât Tomi, să înțeleg. Doamne, deci... da, costumul e mult mai ok. Cel puțin costumul, deci Tomi nu, a dat greș. M-am gândit să-mi iau și o costumul de pisică, dar am zis poate pentru următoarea. Deci deja primim mesaje cu capul sus, Cătălin. Nu pot. Gata, mă, hai să fim serioși. Da, și să vedem ce ne-a pregătit Andreea în această seară. Te rog. Da. Eu am pregătit niște întrebări pentru tine, okay. La care aș vrea să-mi răspunzi printr-un singur cuvânt. Ok. Provocare. Știu. Prima mea întrebare era, dacă ai rămâne singurul pământean bărbat și singura femeie în viață ar fi o sirenă, ce ai face cu ea? Un singur cuvânt? Da. O femeie sirenă. Și tu singurul pământean bărbat, da? Da. Cât putem să stăm pe un răspuns? Cine a gândit întrebările? Moderator. Da. Răspundem serios sau... Serios, da. Serios, răspundem serios. Ok, serios. Țin mult la companie și la socializare. Aș ține să am cu cine vorbi, nimic altceva. Numai asta nu te scumpere. Deci nu, am zis serios. Serios vorbesc, da, țin mult. Deci eu sunt un om care, deci dacă sunt nevorbit, mă arunc de pe pod. Deci rămânem la comunicare? Comunicare, da. Orice să nu o supăr, dacă se poate mai mult decât comunicare, mai discutăm. Dacă două coadă, mai discutăm mai mult decât comunicare, dar prețuiesc chestia asta, da, singurul, deci nu, e clar că aș avea nevoie de cineva. Eliberare imediată, auzi? Eliberare imediată. Copii. Măi, nu începeți cu întrebări de-astea. Ține-te tare, Cătă, suntem alături de tine. Vă mulțumesc, deci e greu. Are emoții. E bine că ai parte de susținere. Da, are, da, are, da, susținere, da, are, da. Da, acum selecția. Deci asta rămâne la comunicare. Da, comunicare, un singur cuvânt, comunicare. Prețuiesc asta foarte mult și în condițiile date de voi, comunicare. Comunicare, perfect. A doua întrebare. Crezi că ar fi vreo diferență dacă ți-ar suge-o un crap sau o crăpoaică? Un singur cuvânt. Nu pot să cred că ce sunt întrebarea asta, pe bune. E pe bune. Poți să mai citești o dată? Și eu sunt curioasă. Dacă ar fi vreo diferență. Eu sunt curios, ești nebună. Cum? Cum ai zis? Cum? Vrei să repetăm întrebarea? Da, te rog. Crezi da? Că ar fi vreo diferență, să vorbesc mai rar? Nu. Dacă ți-ar suge-o un crap sau o crăpoaică? Hai, Cătălin, hai că poți. Atâi plin de râsete, n-am ce să citesc.
multe răspunsuri. Răspunsuri niciun. Nu? Mă doresc. Păi, cred că ar fi un pic mai multă pasiune la crăboaică. Acum mai vin eu cu un... Animalic, așa, dar cred că aș prefera crăboaica, dacă mă întreba. Și vin acum eu cu o supra întrebare. Să știi că nu e nevoie. Sunt ok. Cu solzi sau fără? Neagră pe spate să poate. De-aia de plaure. Da, de apă limpede, da. Un pic neagră pe spate. Cu solzi. Da. Deci, pentru, și încerc să fiu serios o clipă. Și pentru poză sunt, am văzut câteva salonte spaniole aici foarte frumoase și am și eu poză cu una superbă de pe Mângura Nouă, dar cumva sunt mai atras de crabi. Cred că nu se aștepta nimeni la răspuns. Deci crapul șui bine proporționat. În ce m-am băgat singur? Da, deci da, la poză da. Poți să-i explici și Andrei, te rog frumos, ce înseamnă salontă și crap? Fără solți. Bine, că unele, deci avem oglinda și avem, nu? Așa este, nu? Da. Și spanioloica sau cum vrei să o numim. Solți foarte puțin sau fără solți. Și sunt foarte frumoase pentru că coloritul e special. Trebuie să vezi ca să înțelegi, cred. S-a înmuia balta cu auzi. Da, flash, doamne, mort pe interior și pe exterior. Da, băi, nu, hai, bine, serios, ok. Crăpoaică, așa, să fie, crăpoaică, frate. Deci voi să vă nu dați, ne încurcăm. Deci voi vă dați seama că el acolo, stând în sălbăticia aia pe Dunăre, da, stai pe acelui Dunărea, mă. Acum îl înțeleg. Doamne, măica domnului, regia un cerveter. Ești primul om care mă face să mă schimb din pescuitul competițional la crap de bălți catch and release la Dunăre. Păi, e o boală grea, să știi. Te invit să prinzi gustul. Ai primit și cervetelele. Da, nu am nevoie. Deci nu mai știu cum să fac. E pe Dunăre, sălbăticia ți-o fera. Niciodată nu știi ce e la capătul cârligului. Mamă, mai cer băieții cadru pe Andreea. Doamne, cred și eu. Da, înțeleg. Andreea, camera ta e acolo. Dacă poți să le zâmbești frumos, să le faci cu mâna. Mulțumim frumos. Bună, pare bine. Deci oricum, da. Deci obișnuiți-vă cu Andreea că s-ar putea de acum încolo să o avem alături de noi în fiecare joi, în da. Fiecare seară, față în față cu Andreea. Deci facem emisiune joia viitoare împreună. Ca să știu. Deci a început să-ți placă la cârligul. Doamne, cum naiba. Deci platou frumos. Vei fi un invitat da. Permanent, să înțeleg. Da, aș vrea. Am toate condițiile aici pentru performanță. Da, da, aș vrea, da. Bun, să continuăm. Să continuăm, da. Crăpoaică. Ok. Care a fost cel mai mare sacrificiu pe care l-ai făcut pentru o partidă de pescuit? Iată și o întrebare serioasă. Am făcut de toate felurile. De la clasicul sacrificiu financiar, de unde ai, de unde n-ai, am vrut să merg și să fac ce mi-am propus. Așa cum am mai spus... filmele făcute de alături de echipa de la pescuitladunare.ro, de Adrian Iordache în mod special, 10 zile în sălbăticie nu sunt deloc ieftine, ne costă foarte mulți bani și nu-i avem, adică efectiv sunt un efort consistent. Slavă Domnului pentru parteneriatul cu Claumar, pentru că m-au scutit de multe ori de partea de nadă, momeală, accesorii, tot ce trebuie, că dacă mai erau și alea pe bani era foarte greu. Transportul cu barca e foarte scump, deci odată financiar și am făcut de mai multe ori asta și apoi și fizic, trebuie să o spunem, eu mă întorc de la pescuit de 10 ori mai obosit decât nu știu dacă aș sta acasă sau dacă aș munci sau nu știu, am lucrat și am fost angajat foarte mult timp, nici nu se compară, mă întorc de pe baltă epuizat, nu altfel, deci dorm fără exagerare 12-13 ore în continuu. Asta este recuperarea mea. Deci 13 ore nu mă întorc pe partea. N-am dormit niciodată 13 ore. Nu? Nu. Vino cu mine. Vino N-am cu... reușit niciodată. Deci aș avea nevoie chiar acum. Te invit cu mine o săptămână și vorbim cât vei dormi după o săptămână. Ai grijă că am văzut cum ai pus mâna pe Tommy. Deci nu, e Tommy cu blană, cu alea, altceva nu. Deci te-am dus de la blană. Da, m-ai dus la
Da, la o interacțiune drăguță cu acest față față cu Andreea. Fizice, financiare și de ce nu, de multe ori am pus pescuitul pe primul loc, din păcate, poate pentru soția mea, că tot e Andreea și trebuie să o menționăm și pe soția mea. Foarte frumos. Cum o cheamă? De exemplu. Camelia. O salutăm Camelia pe Camelia și mulțumim că te-a lăsat. Dacă vom vorbi despre începuturile acestui proiect, Baltacu, fără Camelia nu era posibil. O conjunctură incredibilă și o femeie incredibilă. Trebuie dat cezarului, indiferent de situație. Și vă spun detalia ca să vezi cât de corect e ce... Eu dovada o am în față, dacă n-aș avea operator, exact, n-aș putea ține exact, emisiunea, da? Exact. Și de multe ori am pus pe primul plan filmul, proiectul Baltacul și nu familia, pentru că își dorește și ea să ne plimbăm, își dorește să ieșim, își dorește să. Și de multe ori îi spun, ești liberă să te duci singură, să faci, să nu stai după mine, pentru că îți pierzi viața, vremea, adică trebuie să ne iubim, am acceptat asta unul la celălalt și suntem ok, dar e un sacrificiu. Măricel. Tot, de fapt, toată lumea mă întreabă, nu știu cum te suportă nevasta, știi? Adică primesc genul ăsta de comentarii și de remarci în continuu. Da. Nu e vorba de suport. Spune unul dintre urmăritori, departarea de familie, cred că e cel mai mare sacrificiu. Da. Eu am lipsit de la multe evenimente din viața noastră de familie, de la ziua unuia dintre băieți, de la ziua soției, exact. Dar de ziua ei am ieșit campion mondial. Adică s-a compensat acolo maxim. A fost un fel de cadou. Da, a fost un cadou maxim. Dar uite, noi, ca idee, când sunt frustrat și nu se întâmplă rar, se întâmplă des pe malul apei, pentru că nu prind, pentru că nu iese filmul, pentru că am probleme de sunet sau mai știu eu ce alte rahaturi, întreabă-mă cui scriu. Deci unde învărs nervii și supărarea? Tot ea săracă. Acolo scriu, deci nu mai pot, îmi vine să plâng, îmi vine să țip, îmi vine să fiu acasă. Ei scriu, nu altcuiva. Asta e, ți-am zis, fără ea nu și cred că s-ar fi putut. Da, corect. Deci ca și răspuns final? Ca și răspuns final, o combinație de cele trei, dar clar cel mai dureros e sacrificiul ăsta pe care îl faci și față de cei apropiați. Dar și financiar mi-a fost greu de mai multe ori și, bineînțeles, fizic, ți-am zis, deci ești epuizat. Asta dacă îți dorești să-ți iasă filmul, că dacă aș vrea să mă duc doar să beau bere și să stau la grătar, rahat, epuizare, nu se pune problema. Da, eu nu sunt gen, adică tot sunt aici să fac tot posibilul să prind ceva. Perfect, a avut dreptate, Omar, că vorbești mult. Da. Te întrerup acum, pentru că mai avem o ultimă întrebare și să nu uităm că și Omar se plimbă prin complex, da? Și urmează și el față cu Andreea. Gata, mamă, abia aștept să o ultimă întrebare. Lasă-i și lui surpriza pe care ai avut-o și tu. Super surpriză, da. Ultima întrebare pentru tine. Ce înseamnă Omar pentru tine? Un cuvânt. Un singur cuvânt. Un singur cuvânt. Atenție. În momentul de față înseamnă familie, Ficla Omar. În momentul de față. Acum, după atâta timp de colaborare, toți cei de acolo, deci nu vreau să uit pe nimeni, deci credeți-mă pe cuvânt, Robert care stă în spate și pe care nu-l știe lumea, Dragoș, Bobby, mai sunt câțiva colegi un pic mai noi și Adam și mai departe pe care poate nu-i menționez, sunt un pic mai noi, dar cei trei mă știu de la început și eu îi știu pe ei de la început, mai sunt băieți de la online, Silviu. Și apoi apogeul Claudiu Popa și cu Marius de la fabrică și cu Zuzu de la fabrică care se ocupă de boilerul Baltacul, salut pe toți. Deci sunt atât de conectat și atât de ok și toți m-au ajutat și toți au, nu știu, pun mâna pe telefon, sun și mă ajută și se întâmplă lucrurile, încât nu mai pot să spun că, nu știu, cuvântul potrivit ăsta este. Așa, ca o familie, toți tragem acolo la aceeași barcă, încercăm să fie bine, trebuie să facem lucrurile ca să meargă, adică eu cel puțin așa gândesc. Da. Și deci, acum e... Eu mi-am pus în cap câteva răspunsuri, îți dai seama când am... Întrebările astea le-am făcut la 3 dimineața. Da. Astea le-am făcut. Astea? De asta n-ai dormit? Da. Ce mai devreme? Da. Despre asta era vorba. Da, uite, pentru cărligul Gagiu. Noroc. Și mulțumim, sigur, te rog. Că da. Mulțumim. Asta au fost toate, da? Pentru tine în seara asta, da. Uh-huh. Dar avem și continuare. Pentru mine în seara asta, că m-a obosit conversația. Dar poți să o privești, te rog. Nu. Să știi că nu prea m-a privit. Am văzut nu, evit. În jos, în pahar. Pă Tomi l-a luat, l-a plimbat. Am văzut, da. Și aș fi vrut să înțeleg ce scrie pe roche, dar nu pot să înțeleg ce scrie pe roche. Eram aici, deci cu Tomi ai făcut poză. Adică eram de față când a apărut Tomi. Deci nu mai vedea nimic, îl vedea pe Tomi și atât. Da. și acum trecând ușor peste Tomi, probabil Andreea, doamne.
Da, asta a fost o surpriză cu adevărat plăcută. Cu adevărat plăcută. Deci, tu ai spus că nu-ți plac surprizele, dar în seara... Deloc. Da, asta m-a coafat un pic. Ți-a crescut și părul, dacă mă mai... Am albit un pic mai mult. Sper să vină, da, și da. Baltacu. Îl așteptăm, că el s-a dus Claumar, la primare. Claumar, Claumar. Adică. Baltacu, Claumar. Baltacu se află, da, chiar aici, cum da. Mulțumesc, Andrei. Bă, dar unde este Claumar? Întreabă băieții pe grup. Claumar a plecat cu video editorul, cu Cătălina. Eu cred că s-a gândit așa. Tommy Andrea. Păi nu, că el e la plimbare și a plecat cu Tommy. El acum la plimbare e cu Cătălina, cu video editorul meu. Am înțeles. Păi dă-mi un mesaj. Dar putem să mai vorbim. Ne poate ajuta Carina, da, sigur. Da? Deci vei fi permanent invitată la emisiune. Da. Super tare. Unul la mână, da? Doi la mână. Eu când pot să fiu permanent invitat la emisiune? Deci fii atentă că s-a întors rolurile acum și el vrea să pună întrebări. Ia de da, pe Claumar. Da. A venit și Claumar. Nu, no, mai gata, s-a tăiat rolul de moderator în ridic. Această seară. Mă ridic, nu? Dau, te rog, dau, dă, cedează locul tău. Cedează locul, gata. Claudiu. De două ori. Adică o dată așa și o dată așa. Hai, succes. Trebuie să mă așez aici. Da, te rog, Claudiu. Bună. Andreea, bună. Îmi pare bine. Claumar, te-am cunoscut până acum. Da, da, da. Claudiu, te-ai prezentat. Te uiți la videourile mele? Nu. Am înțeles. Dar am vorbit despre tine și ai făcut parte din discuțiile noastre. Am înțeles, e bine. Da. Deci jumătate treabă rezolvată. Da. Față în față cu Andreea, este noul proiect din această seară în premieră și văd că a avut un succes deosebit cu Baltacu. Da? Să vedem și cu tine. Yeah. Hai să vedem. Ce urmează? Baltacu a fost bat prin surprindere de întrebările noastre din această seară. Vrem să ți le punem și ție. Suntem foarte curioși de răspunsurile tale. Împreună amândoi sau? Nu, eu doar ți Andreea. Le voi pune. Eu doar completez. Da, eu ți le voi pune. Rugămintea mea este să-mi răspunzi printr-un singur cuvânt la fiecare da, întrebare. Trebuie să fiu monosilabic. O să vezi. Un singur cuvânt. Okay. Da, nu ce-ți trece ție prin cap. Prima mea întrebare, dacă ai rămâne singurul pământean bărbat și singura femeie în viață ar fi o sirenă, ce ai face cu ea? Aș perpetua specia. Baltacu a zis că vrea să vorbească cu ea. Unii sunt mai sentimentali și mă gândesc la binele omenirii. Deci să curgă mai multe sirene. Normal. Da, dar sunt foarte curioasă cum ar face asta. Păi nu știu, trebuie fiind să ne zică sirena. Tot el, nu? Aș găsi o modalitate, nu? Cum? Ca la pește, miros, gust. Caut răspunsul. Corect, și peștii se înmulțesc cumva la o adică. Prin noi. Băi, am așa văzut atâtea desene când eram mic. Eu cred că aș găsi o metodă. Na. Ai văzut și imaginația ta acum, pe loc, sirena. Pe moment. Cum ar fi? Zi o poziție. Băi, stai așa, fii atent. Ai făcut și tu destul de multe poze cu crapi, da? Da. La un moment dat poate n-ai nimerit chiar aripioara aia. Păi... Nu? Deci bănuiesc da. Că și sirena are tot ceva de genul ăla. Cur. Cloacă. Da, și de obicei ne mai și uităm să vedem dacă e nada noastră sau a vecinului. Aceasta, după vorbe serios. Da, da. Andreea nu știu. Icrele tot pe acolo. Da, o să învețe. Da. Deci ai găsit o cale de atac. Da. Bă, prima întrebare. E clar, Claumar vrea să înmulțească specia de sirene. Băi, da, nu dar cu cine să semene acum? Băi, știi cum s-a zis vorba aia, după chipul și asemănarea mea să fie. Băi, n-ai mă cum. Corect, un om decis. Da, da. Sunt decis. Leu, da, decis. N-am, nici n-am cum să fiu altfel. Hotărât, îmi place asta. Înseamnă că ești pregătit pentru a doua întrebare, nu? Da. Care este puțin mai serioasă. Crezi te rugăm și pe tine să fii atent, Claudiu. Vreo diferență dacă ți-ar suge un crap sau o crăpoaie? Păi, de capul meu. Corect. Și el a fost puțin dificultate de întrebarea asta. Dacă ar fi o diferență între ce și ce? Între un crap și o crăpoaică? Nu. Sau... Nu. Mai repetă. Repetă, te rog frumos. Dacă ar fi vreo diferență
dacă ți-ar suge-o, un crap sau o crăpoaică? Boilisul, nu? Nu, Claudiu. Organul genital. A, da? Da. Balta cu tata cu capul de bază. Următoarea întrebare. Altă întrebare. N-avem răspuns. Pare rău. Trebuie să răspunzi la întrebare. Păi, după câți crapi am capturat eu de-a lungul carierei mele de pescar profesionist, da. Crapii, să înțeleg. Nu cred că ar fi vreo diferență, pentru că gurile lor sunt aceleași. Uite, mă, vezi? De ce? N-a avut răspuns? A preferat altceva. El ce a zis? Crăpoaică. Crăpoaică. Păi da, dar el ți-a lăsat intimidat de... Suge crapul de pe fundul apei, da? Acum vorbim de seriozitate. Suge crapul cu o putere mult mai mare de absorție decât crăpoaica? Nu, la fel. Adică... este aceeași. Deci un boilers de 24, sunt inginer, crapul și crăpoaica le ia la fel. Sunt inginer piscicul și 100% zic că absorb la fel. Nu mai zic sug. Deci nu contează. Nu contează. Accepti orice. Orice, la rând. Băi, e foarte hotărât la Omar, vezi? Da, ți-am spus, de la prima întrebare. Și mie mi s-a părut. Curt și la obiect. Ai fost în Thailanda? Nu. Băi, de-aia. Da, știu. Cătălin de-aia a răspuns, știi așa, că n-a fost în Thailanda. Da, stai că cu el am intrat în subie ca lumea, mă, cu solți, fără solți. Da, da, da. Da. Bun, deci în următoarea întrebare. Următoarea întrebare, chiar este un pic mai serioasă. Care a fost cel mai mare sacrificiu pe care l-ai făcut pentru o partidă de pescuit? Cel mai mare sacrificiu pentru o partidă? Am reprogramat nașterea copilului meu. Asta chiar a fost un sacrificiu? Cum, mă? Păi am pus cezariana soției între două etape de campionat național. Pentru anura ta, momentul. Da. Da, asta era diferență de două săptămâni între cele două etape și am programat cezariană în perioada aceea. Ea trebuia să mai aștepte puțin, da? Am zis, hai să-l scoatem mai devreme. Da, asta da sacrificiu. Da, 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 într-adevăr, altceva. N-aveam ce să fac. Am avut și cel mai greu și complex an în anul acela când s-a născut băiatul meu în 2015, când am avut turneul celor 6 și am avut înainte de fiecare, pe 6 lacuri, înainte de fiecare etapă, câte un antrenament pe fiecare lac, CN-ul în două mașini plus finala, cu antrenament înainte de fiecare, plus competiții private. Îți dai seama ce a fost în anul ăla. Mamă, foarte mișto. Uite, întrebare destul de bună. N-aveam cum să aflu asta. Eu mi-am văzut copilul pe la 1 an și 4 luni. Mamă, da. Din cauza pescuitului. Din cauza pescuitului, da. Foarte frumos. Am plecat și în Maroc. Aia știu, e o experiență destul păi de... păi tot în an. Destul de mișto, experiența cu Maroc. Da. Câți pești ai văzut în Maroc? Bă, în poze, nu? În poze. Da, în pozele altora. Da. În pozele altora am văzut câțiva. Da, asta la mine, știa la mine povestea, stand, ai povestit-o în podcastul celălalt. Da, la mine stă niciunul. Da. Mai avem o ultimă întrebare pentru tine, Claudiu, la care chiar vreau să fii atent. Păi nu sunt eu atent. Ce înseamnă Claumar pentru tine? Baltacu. Baltacu. A, ce înseamnă Baltacu pentru mine? Într-un singur cuvânt. Un singur cuvânt. Să știi că te va uimi răspunsul lui. De data asta v-am încurcat eu, mai devreme e încurcat, de data asta v-am încurcat eu. Răspunsul lui Baltacu te va uimi. Abia asta i-a pus. Într-un singur cuvânt. Da. Perseverență. El s-a gândit exact la ce face Balta. Da, ce... la proiectul tău. Da, la proiectul. Da. Pentru că au fost, ți-am zis, când ne-am cunoscut noi, avea 1000 de abonați, dar el în continuu și avea, nu știu, poate 200 de vizualizări de la săptămână la săptămână, dar el continua să pună video nou săptămâna următoare, la aceeași oră, în aceea zi. Și asta, poate știi, că a avut momente în care putea să-și bage picioarele să zică, bă, nu merge. Ba, picioarele în tot. Dar nu, a continuat. Da. Și uite rezultatul muncii sale. Vrei să afli și răspunsul lui? Chiar sunt curios. Familie. De ce?
Adică care a fost argumentul? Asta înseamnă... Asta a fost răspunsul, printr-un singur cuvânt. Și el te-a considerat familie. Ah, ce înseamnă pentru fiecare... Ce înseamnă proiectul Baltacu. Proiectul Baltacu, da. A, deci ce înseamnă Baltacu pentru mine? Da, Cătălin. Da, e alt răspuns. Ce înseamnă Baltacu pentru mine? Pot să răspund și eu, tot familie. Și pot să fie același răspuns. Foarte frumos. Pentru că deja chiar îl consider familie. Parte din familia Claumar. Și Baltacu face parte din familia Claumar. Asta s-a văzut încă de la început. Da. Am văzut la voi. Cel puțin eu. Și cred că și urmăritorii noștri din această seară. Pe care chiar... Cărora... care chiar le mulțumesc că n-au venit cu comentarii total altfel la cum mă așteptam eu când o vede când toți pescarii. Andreea, ce se întâmplă? Noi petrecem foarte mult timp pe balt. Singuri, fără femei. Fără companie. Da, departe de soții, departe de plăcerile vieții și așa mai departe. Închipuieți, râzi, mă, l-aud acolo cum râde. Închipuieți. Când vedem o femeie și mai ales o femeie frumoasă, știi, e total diferit decât orice altă plăcere pe care ți-o poate oferi, decât un crap mare. Cum a zis și Claudiu, crapi, crăpoaice, pentru noi e același lucru. Ca să poți să înțelegi și tu diferența asta între crap și crăpoaică. Deci, clar, e o plăcere absolută pentru noi, o femeie frumoasă. Noi îți mulțumim ție și în această seară că ai fost alături de și noi și eu îți mulțumesc că ai fost de acord cu proiectul meu. Și eu vă mulțumesc și mă bucur foarte mult să iau parte din proiectul tău. Și abia aștept următoarea provocare. Deci următoarea provocare e pe baltă. Abia acolo să vezi cum e. Ai mai pescuit? Nu, n-am mai pescuit. Decât... Cum am avut noi parte de surprize în seara asta, așa vrea tu parte. Mie îmi plac surprizele. Da. Spre deosebire de Baltacu. Dar acum văd că încep să-i placă și lui surprizele. Parcă. Da. Bun, luăm o scurtă pauză de 3 minute, după care revenim alături de Cătălin Tătaru, Baltacu și Claudiu Claumar. Ați făcut accident? Apelați-ne imediat și trimiteți-ne locația. În cel mai scurt timp, un inspector independent se va deplasa pentru a vă ajuta să faceți constatarea amiabilă și să fotografieze avariile existente. Umcar Service deține contracte cu toate societățile de asigurare, iar inspectorul independent este autorizat să evalueze dauna, indiferent cine a emis polița RCA sau casco. Noutatea constă în faptul că acest birou mobil va pune la dispoziție la locul accidentului toate operațiunile necesare, eliminând obligația de programare și deplasare pentru întocmirea dosarului de daună. Dacă mașina dumneavoastră nu se mai poate deplasa, o chemăm pe loc o platformă. Aceasta poate aduce un autoturism de schimb cu care veți pleca imediat mai departe. Mașina dumneavoastră va fi transportată pe platformă la service pentru a intra cât mai rapid în lucru. Toate aceste costuri vor fi decontate de asigurarea RCA a vinovatului, fără să suportați nicio cheltuială în plus dacă mașina vă este reparată la Bun Car Service.
N-a fost nimic. Suntem aici la foc automat. Aici totul, la Cârligul Gagiului, la foc automat, da? Răspunsuri dintr-un singur cuvânt. Nu chiar tot, mă, așa. Păi nu e bine să mai țin tine. Bun, am revenit. Vă mulțumim că ați fost alături de noi încă o dată. Și după și sunteți în continuare. Și sunteți în continuare cu noi. Cheers. Iată, urmează un moment destul de mișto, pot spune așa. Mai, într-un cuvânt, mai, știi, mai de cartier, mișto. Urmează testul întrebărilor pe care le avem pe YouTube, Facebook. Man. Să curgă. Să curgă întrebările. Bun, atenție celor care au pus întrebările. Începem cu YouTube-ul, are prioritate, clar. Și le luăm la rând, de la prima la ultima. Salutare! Puteți să-mi spuneți dacă este bună lanseta Feeder Delfin Magma M3 de 360? Cred că tu, Claudiu? Dacă da. Știi? Da. Bă, astea sunt relative întrebările, da. Știi, cu este bună acea lansetă, este bună acea mulinetă. Pentru ce? Pentru oblete? Mm-hmm. Pentru pescuit la Dunăre? Pentru asta pescuit pe baltă? Pentru... Păi da, eu asta încerc să le explic oamenilor și de fiecare dată acolo. În emisiunile de Live Carp Show și de Live Feeder Show, pentru că contează foarte mult informația pe care o oferiți ca să beneficiați de cel mai bun produs. Pentru că dacă dai o informație, este bun Ferrari? Te întreb așa. Și tu zici da. Da, da, mă duc la off-road. Mai, nu e, bun? Mai e bun? Nu mai e bun. Absolut. Adică trebuie să-ți iei ceva care să îți corespundă cerințelor tale. De aceea puteți să-mi scrieți pe pagina mea, Claudiu Popa, pe Claumar Pescar. Claumar Pescar. Inclusiv pe Baltacu. Răspunde săracul la întrebări. Fără număr, da. Exact. Da. Și așa este, fără detalii nu. Eu nu, dar poți să-i redirecționez către voi. Da, exact. Nu, dar fără detalii nu poți să dai un răspuns care să-l ajute. Să-l ajute, adică eu zic da și nu să-l ajute. Adică poate pescuiește la caras. Da. Și face selecția la caras, da? Da, you da, never know. You never know, exact. Și n-o să-i fie ce trebuie, pentru că dacă are o putere de până la 105 de grame, o să-l încurce mai mult decât bun, să-l scurce. Deci pentru mai multe detalii, se știe cine a pus întrebarea. Cu siguranță poate să găsească un răspuns în magazinul Claumar Pescar. Cu siguranță. Da. Următoarea întrebare. Salut! Cred că cea mai arzătoare întrebare dintre care cred că mulți pescari ar vrea să știe răspunsul este și dacă va mai avea loc acea mare confruntare amicală, desigur, dintre cei doi pescari în Delta Dunării. Atenție! Ar fi un spectacol să-i vedem și noi pe cei doi în acțiune. Să vedem și să învățăm mult mai multe din secretele lor. Dar nu va fi o confruntare, va fi o în octombrie. Da. Avem o partidă de pescuit amândoi în Delta Dunării. Iată. Surpriză. Deci voi vă confruntați acolo. Dar nu ne confruntăm. Și vin eu, mă, și vă filmez. Da. Cameraman. Ar fi bine. Mie-mi ar place, fi bine, da. Ar fi bine. Pă bune? Absolut. Cum? Loc de bețe n-o să ai. Păi, dar nici nu vreau să dau la tic de acum, adică locurile sunt mici, înguste, deci așa, deci la Dunăre. Se aleargă mult? Se aleargă mult? Stai mă, ce... câte lansete aveți tu, păi, legal, se pescuiește cu 4. Cum a sunat? Mamă! Legal, știi? Serios, nu? Legale sunt multe în România. Da. Legale, dar... legale. Bun, deci 4, 8 și o să mai fim cu 2 băieți, deci vor fi probabil spre 16, deci tu nu mai ai loc. Cameraman. De asta zic, cameraman ai loc. Perfect. Cu mare drag. Spritz. Da, mă, da, paharnic. Obțin o sponsorizare de la Vinarte. Perfect. Pe această cale chiar îi mulțumesc și... încep să mă învăț cu Vinarte. Este primul sponsor din cadrul emisiunii Cârligul Gagiu. Vreau să vă spun că n-aveam creat nici contul de YouTube în momentul în care am dus și am cerut sponsorizare Cârligul Gagiu. Aveam sigla, e bine. Păi dar nu o aveam... Tot cu sigla ai venit și la mine. Da, dar nu o aveam ca acum 2 zile, Claudiu. A, da, în premieră pentru toți, vreau să vă zic că virgulă, Cârligul lui Gagiu a devenit marcă înregistrată la OSIM. Foarte bine, bravo. Bravo. Și nu numai Cârligul lui Gagiu, și studioul și absolut tot ce înseamnă Cârligul lui Gagiu. Bravo, foarte frumos. Bun, trecem la următoarea întrebare. Pentru Claudiu. E clară, scrie pentru Claudiu. Că hit, este în domeniu retail. Ține-te. De ce prețurile în România sunt mai mari ca în vest?
Mă refer la produsele de pescuit, echipamente, etc. Dar nu sunt mai mari ca în vest, pentru că eu stau și studiez piața permanent, pentru că intră în atribuțiile tale job-ului. De, de da, exact. Da. Și nu sunt. Sunt, într-adevăr, găsești în anumite perioade ale anului anumite promoții pe anumite site-uri. Mai ales de când și cu Brexit-ul Angliei din Uniunea Europeană, na, s-a stabilizat destul de mult piața, de, mai ales de articole de pescuit în Uniunea Europeană. Dacă găsiți prețuri mai mici, cel puțin era o chestie cu Norsea 77, găseau prețuri foarte... Am văzut și mereu link-uri de acolo și toată lumea întreabă. Acum nu mai sunt, cel puțin pe partea de Shimano erau foarte, foarte joase, acum sunt la fel. Mai sunt într-adevăr pe la anumite branduri, dar sunt, cât să vă zic, 2% din tot polul de produse de pescuit de pe piață, care într-adevăr le găsești, pe care într-adevăr le găsești mai ieftin, să zic, în Austria. Și probabil dacă mai adaugi și transportul din afară, cred că e un pic mai scump decât de la voi. Nu, că beneficiezi și de transport gratuit, dar să vă văd atunci când vi se rupe o lansă. Garanție. Be my guest. Aia e. Acolo e problema. Garanția. Ți-a ajuns o lansetă ruptă, da? Nu ți-o schimbă. Ți-o schimbă. Dar o să pescuiți peste o lună. Cu ea. Da, așa e. Avantaje și dezavantaje. Înțelegi? Pentru alea 2% pe care le găsești într-adevăr, într-adevăr mai ieftin. Da. Ok. Da. Următoarea întrebare. E clar că e pentru tine, Cătălin. Hai. Baltacul. Cât de eficiente sunt bilele la Dunăre, Baltacul, și pe când o partidă la Dunăre împreună cu Claudiu? Partida cu Claudiu va fi pe 25 octombrie până pe 1 noiembrie anul acesta. Sper să fim sănătoși și să nu se întâmple nimic, pentru că lumea trebuie să ne înțeleagă orice se va întâmpla la mine sau bă, la de ce pui rău în eu, la mine plouă, mă, băi, bă, la mine plouă, mă. Cum o să începe așa? Deci vorbesc serios, tot timpul mă gândesc că, băi, frate, nu știu, dacă se întâmplă ceva. În fine, nu se va întâmpla nimic, vom face partida. Exact. Cât de eficiente? E o întrebare care nu mai are nevoie de răspuns. Primesc poze în fiecare zi de, s-a bătut acum cineva recordul pe Prut cu 15.750 la crap. Primesc poze din Belgia, din Germania, de la Dunăre, de peste tot. Am pe cineva care eu tot încerc să pescuiesc pe navigabil și să arăt că se prinde foarte ușor și foarte simplu crap și pe navigabil. De anul acesta, mă rog, în fine. Și am primit niște poze deja și mesaje în care, uite mă aici, 5 locații diferite, crap, nu mari, până în 4 kg. Dar asta mai ține și de... Dar s-au prins la boilersurile Baltacu. Da, reclamă sau nu, luați-o cum vreți, considerați-o cum vreți, eu vă spun și vă pot demonstra în privat că nu-mi place să fac tam-tam cu prin screen, cu acele discuții și cu poze, da, ca să fiu credibil. Și atenție, nu facem promovare de produse, adică noi acum răspundem la întrebările pe care le-au pus urmăritorii. Și cu asta închei o singură frază, efectiv, la întrebare cât de eficiente sunt, trebuie să înțelegeți că... lumea pescuiește cu porumb și cu mămăligă, cel mai des, frecvent și ieftin, da? Iar boilesul Burfoot este cerealier, adică porumb, este o mămăligă mult mai nutritivă, mult mai aromată. Deci noi boilesul pur și simplu lumea trebuie să înțeleagă că este un produs mai bun, dus tehnologic mai sus decât ceea ce deja s-a demonstrat că funcționează. Aia da, deci asta clar. Trebuie să înțeleagă lumea. Nu este o fiță, nu este o figură, nu este marketing, nu este nimic. Și nu este exagerat de scump. Și nu este exagerat de scump, mai ales dacă înveți joaca cu nădirea. Exact, cât să dai, când să dai, să nu-ți bagi loc de ele. Da? Că asta mai e o problemă a oamenilor. Da? Nu, dar este diferență mare la Dunăre față de... Păi dacă la Dunăre eu aș avea tendința să dau mult mai mult decât așa. Ascultă-mă puțin, știi care este diferența? Este mare diferență între zi și noapte. Da. Aici este cea mai mare diferență, da, unde te arzi cel mai rău. Aha. Pentru că ziua sunt foarte activi peștii de talie mică. Caras, roșioară, plătică, babușcă, tot ce poate să-ți treacă. Și fii atent, arunci un boilies din ăsta... Și dacă este proaspăt, pe ce, într-o oră nu mai ai nimic. Da. Poți să riști într-o oră să nu mai ai nimic. Dar 100% nu mai ai nimic. Nu există, pentru că ți-l toacă. Ți-l ciugulește și dă-l toacă. Bă, noaptea,
poți poate să rezistești până a doua zi. Da, se vede pe cârliga asta, că da. Se rezistă până a doua zi. Exact. Da, înțelegi? Deci ideea este că pur și simplu este foarte eficient pentru că este același produs care se pescuiește de ani de zile. Un cerealier, porumbul, o mămăligă rulată, conține ouă, conține cânepă, conține lucruri mult mai nutritive de care craful devine dependent și nu mai dă înapoi. Dar uite-te la rezultatele din ultimii ani. Dar nu există record, în fine, decât accidental, normal. Există din mii de pescari, sunt pescari care au noroc de recorduri și la porumb sau la mămăligă. Dar bineînțeles. Da, la buile se întâmplă mult mai des. Bă, dar gândește cât de curat e pescuit în primul la buile. Nu te mai murdărești pământ de mămăligă. Transportul porumbului împuțit. Exact. Fierbe-l pe malul Dunării dacă nu-l împuți. Nu. Stai, eu citeam acum și niște comentarii că trebuie să mai intru și în chat și în întrebările pe care le-au pus urmăritorii noștri. Am răspuns oricum. Da. Cred. Era fain dacă era și Bădică invitat. Cred că deja era îndrăgostit. Și eu. Da, cred că s-ar putea să primesc vreun mare mesaj de la Bădică, gagiule, mi-ai făcut-o. Așa. Mai sunt și comentarii răutăcioase, lăsăm pe toată lumea să se simtă bine. Da, bineînțeles. N-am niciun fel de problemă. Bă, știi, eu mi-am dat seama și mi-a mai spus-o un YouTuber mai mare, destul de mare, și mi-a zis, bă, dacă n-ai hate, nu existi. Așa este. N-ai hate, nu existi. Trebuie să recunosc că am avut o perioadă când m-am consumat. Adică la început te consumi, că te enervezi pentru că tot te chinui să pui content, să faci. Lumea nu știe ce înseamnă, câte ore de muncă sunt în spate. Câte detalii, la un moment dat îți bagă direct în munca ta. Păi da, mă, că ești de vină că ai greșit acolo o secundă. Dar nu, n-ai greșit nimic, pur și simplu are nu-i place de fața ta. Bă, uite, v-am dat cel mai bun exemplu mai devreme, când trezeam pe copii cu vuvuzela acum în tabără. Cum mi-a scris un mamă, dacă îmi făceai așa, înghițeai vuvuzela aia. Mă, nene, și în tabără, asta era programul. De... Întrebare pentru Baltacu. Da. Avem acum live, da, de pe chat. Mai și schimbăm, luăm și chatul, luăm și întrebările de la urmăritori. Cu ce lansetă l-ai bate pe Claudiu? Aceeași întrebare și pentru Claudiu. Cu ce lansetă l-ai luat la bătaie și la fugă pe Baltacu? Deci e vorba de bătaie de-aia. Bătaie. De unde vă vin ideile astea, mă? Mamă, uite o întrebare bună, mă, asta pentru față cu Andreea. Eu cu ce te-aș bate? Cu ce mai bate? Ia fi atent. Și eu am răspunsul direct. Tu ai? Zi. Nu știu cu ce să te bat. Cu un cormoran. De asta de care pescuiesc. Exact. Cat short range. Exact. 210-140 de grame. Da, mă, mamă, da, direct. Direct. Da, som. Da, mă, direct. Știi cum e lanseta aia? Rangă, pută. Da, băi, nu mă, aș vrea să lipească, ți-aș da cu un feeder așa. A gândit-o mai departe. Hai un pic, așa, așa. Mamă, ce, e bandit, mă? Ăsta, e psihopat. Dacă a gândit-o așa departe. Da, mă, așa să lipească un pic. El deja te vede la curul gol. Te-aș bate. Nu mă, nu. Claudiu, că poate îți place, știi? Claudiu, mă lasă să fac model pe spate. Poți să scriu Claumar din Vinețeal? Noi am avut multe drumuri lungi pe care le-am parcurs împreună. Bă, și de astea de 9, 10, 12 ore prin Ungaria. Bă, să știi că v-am văzut la un moment dat când ați plecat, nu mai știu, la ce tariu. Ați fost? Da, nu știu, mi-e frică. Cum, mă, nu știi că nu știu, dar nu știu ce vrea să zică el. Nu intru în detalii. Doar am văzut că ați plecat împreună la ce tariu. Da, am crezut că ai văzut altceva. Am plecat frumos. Am văzut și altceva, dar... No. Doar asta vreau n-ai să menționez. N-ai văzut nimic. Bebelușii, cum? No. Asta le punem noi. Ok. Zic. M-am ofticat tare, mă, că n-am pus și eu invitat, da? Ce să zic? Nu aveai loc de lanset. Adică, băi, de ce eu o să fiu numai cameraman, mă, cu voi? Nu, băi, nu. Prim team, data viitoare, prim team, bine a zis Napoleon. Da. Napoleon, să nu uit. Ai o șapcă, cărligul lui Radiu. Trebuie să-ți scrie, da. Da, clar. Da. Horia Atanasiu. Apropo de perseverență, și Gagiu este un exemplu bun. Felicitări pentru emisiuni și mult succes. Mulțumim frumos, Horia. Costel Șerban, vin și eu bucătar, oriunde, pentru lansete, ajutor. Am fost cu Costel la Galați acum partida, acolo am avut o super băiat, unul din pescarii vechi, de
cum să spun, n-are, nu știu, e pur și simplu. Uite-mă, mesaj aici, super om. Dur, mesaj dur, îl citesc. Citesc. Să vi-o tragă, mă, la fund, la toți trei. Am înțeles. Mulțumim frumos, la fel, cu respect. Doamne ajută, la fel de la toți trei. Să fie gălăgie la fund. Mulți. Da, întrebare pentru... O clasic. E și viceversa, da, știi? Da, da. Întrebare pentru Baltacu. Iarăși. Ce părere are dacă se vor mări amenzile pentru campare în Delta Dunării? Am înțeles că vor fi între 1000 și 3000. Da. Și în ce măsură ne va afecta sau îl va afecta acest lucru? Nicu Clopotaru, unul dintre susținătorii Cârligului Gagiu. Nu se vor mări atât, se vor mări de 3 ori. Acum amenda este de 75 de lei, deci va fi 21... 300 de lei. Așa, ați înțeles, 2 milioane și puțin, 200 și ceva de lei. Asta, ce a zis acolo băiatul, e o propunere, a fost o propunere, a fost o chestie preluată de presă și dată din burtă. M-am panicat și eu când am văzut-o, chiar nu va fi cazul. Că noi aveam programată Delta și l-am sunat, plătim amendă 1500 de lei pe noaptea de campare. Nu va fi cazul. Asta ca să-i răspund scurt la întrebare și dacă vrei și ai timp putem să intrăm în subiectul acela cu protestul și cu... Acolo vreau să ajung imediat după ce mai citim 2-3 întrebări de la... Amenda din sursă, din interior, că am fost acolo la protest și acolo am aflat, dacă nu-și va respecta cuvântul, nu e vina mea, va fi de 200 și de 3 ori mai mult decât e acum și acum e 75 de lei. Ok. Anul acesta o să aveți voie să rețineți crap în Delta? E legat de același subiect cu protestul. Păi de asta m-am fi vrut să pun întrebări. Astăzi a ajuns la mine e-mailul de la secretarul de stat, cred, l-a trimis mai departe la Ministerul Agriculturii, ăștia se ocupă acum de chestia asta, și draftul este făcut de schimbare a ordinului de prohibiție, da? Și trebuie doar să mai trebuie două semnături și publicarea monitor oficial și vom avea voie să reținem. Doar Som și Crap, nu, pe Dunărea Veche nu. Deci pe navigabil, ai voie. Da, pe Dunărea Veche nu. Dar doar Crap și Som, fără Ștucă și Șalău și tot e ceva, tot ne-am obținut și noi ceva în urma acelui protest. Și cu limită. Cu limită, așa cum era în 2019, cred că erau 5 kg pe zi. 5 kg pe zi. Da. Pe zi. A, deci aveai voie să... Sau cea mai mare captură. Și limită deci de zile n-aveai. Nu, n-ai, cât plătești, eu am, de exemplu, accesul de turist plătit tot anul, adică la cât mă duc. Bă, nu mai plătesc pe săptămână. Păi nu, că dai 15 lei pe săptămână dacă vrei, dar eu nu mai plătesc pe săptămână. Dar nu e 75 de lei pe an? Sau... Nu, era și mai ieftin, era vreo 40 de lei. 40 de lei pe an, ceva de unde. Da. Adică... Dar rămâi cu cea mai mare captură sau 5 kg pe zi, poți să alegi. Ceea ce e ok, adică stai așa, deci cea mai mare captură până în câte kilograme? Dacă e un somn de 50 de kilograme... Nu contează până în câte, nu există... Cea mai mare captură. Cea mai mare captură sau 5 kg pe zi. Oh, foarte tare. Băi, poate tu consideri că un somn de 25 de kg e gras și că n-ai ce face cu el. Și prefer să ții 5 kg de caras gustos, mare, frumos. Adică îți dă opțiunea asta, adică nu e. Dar, repet, încă nu a apărut în monitor oficial, să nu se înfigă lumea de mâine să rețină și să-și ia amenzi, că a zis Balta cu ceva la Cârligul Gagiu. Deci încă nu s-a aprobat, dar pașii au fost făcuți, am primit mail-ul în care omul ăla i-a zis, uite, atașat draftul, să facem modificarea, adică a ajuns și la noi prin Marian Șelaru, care, de-aia zic, când vorbim de protest, dau mai multe detalii. Păi hai să vorbim de protest, păi da, tot te-ai activat. Okay, și bun. Să nu următoarele întrebări fac. Pe scurt, pe 20 mai a fost un de protest. Pe scurt, pe 20 mai a avut loc un protest în fața sediului ARBD din Tulcea pe motivul de discriminare, adică noi nimic, restul orice, adică pescarii comerciali, braconajul nu mai punem. Vreau și o cadru pe Baltacu să vorbesc acolo cu urmăritorii noștri. Da, te rog. Da, bun. Acela a fost motivul protestului, discriminarea dintre noi pescarii sportivi recreativi sau, mă rog, recreativi, pentru că dacă n-ai permis, gata, încep eu și voi, da, ok, bun. Scopul a fost să reducem această discriminare, da? Nu se poate să avem probleme cu fauna piscicolă din Delta Dunării și totuși plasele să ia tot, orice și noi nimic. Noi dăm drumul peștelui din lansetă și la 30 de metri avem plasă. Și se duce în plasă. Era efectiv o fractură de logică acolo. Adică ori toți, ori niciunul. Ori avem probleme cu crapea, ori nu mai avem. Păi nu mai, m-am pornit, gata, m-ați enervat. Nu voi, ăștia. Sistemul, statul, te rugăm. Storoș. Bun,
Și am făcut acest protest. În urma acelui protest am primit promisiune verbală că se vor modifica aceste lucruri și anume ștuca și șalăul sunt cu adevărat problematice, chiar au rămas puține rău de tot și vom primi cel puțin 2 ani de zile acces la crap și la somn, ca după aceea prin rotație să se treacă la prohibiție totală la crap și somn și să se permită șalăul și ștuca. Bun, noi n-am crezut în promisiuni de șarte și am amenințat cu încă un protest pe 20 iulie în fața Ministerului Mediului de data aceasta în București. Și până nu vedem totul în monitorul oficial, publicat, cum că am primit măcar atât, măcar o mică victorie, protestul acela de pe 20 iulie se va ține și vă invităm pe toți acolo, pentru că fără să fim uniți nu se poate. Masă. Dar nu mai pot când vorbim de ăștia din Delta. Zi tot ce ai pe suflet. Asta a fost tot, deci îi aștept pe toți pe 20 iulie în fața Ministerului Mediului, pentru că doar uniți putem să schimbăm ceva, dacă suntem unul țipă pe Facebook, unul nu cred. Deci Da, iată. Uite, încă doi membri susținători. Care e chestia că... Crezi că ai putea să rezolvi ceva cu ei? Da, absolut. Doi oameni în plus. Da, așa cu body painting în față, acolo, știi, ca să atragi atenția ca lumea. Băi, știi care e chestia? Că nu mă încălzește cu nimic, că pot să iau pe ăștia acasă, că oricum nu l-am nici până acum. Dar mă deranjează. Da, mă deranjează și pe mine ideea. Băi, băiandule. Bă, să nu am iau pe ăștia din Delta, din Dunărea mea, mă. Să nu poți să faci grătar acolo, că dacă te-a prins, să atunci controlul, dacă amendă. Sunt de acord, sunt perfect de acord cu Nisetru, cu sturioni. Cu sturioni, cu familia, da, de sturioni. Am zis odată pe lună să... Cu aia sunt de acord, corect. Deși am înțeles că acum a început să apară din ce în ce mai multe exemplare de sturioni în Dunăre. Sigur că da, au început să intre la lansetă și asta e un lucru foarte bun. Dar, repet, nu mă încălzește asta la propriu, că ajung eu să iau pește acasă, că nu o să iau oricum... Nu stă caracter, nu mă chinui să curăț acasă, n-am unde, nu-i pentru mine. Soția ta nu curăță, nu mănâncă. Și nu mănâncă, exact. Și tot pe malul apei voi mânca. Dar mă doare sufletul să știu că nu există nicio interdicție la comercial, bracona... Noi căutam timpul. Păi mi-a zis că nu mai bat în masă. Trebuia să fac ceva cu mâinile. N-ai mă cum. Da, mă prind pe subiectul ăsta pentru că mă oftic, frate. Deci nu mi se pare ok. Deci n-avem bani. Stai un pic, Claudiu. Stai, m-am pornit. Lasă-l. N-avem bani. N-avem bani de echipaje ca să antibraconaj. Știi câți angajați a RBDD sunt? Câți? Mulți. Care nu făceau nimic, care nu fac nimic. Păi aici e marea problemă. Aici e problema. Și ce pot eu cu tine să facem? Zii tu, unde mergem? Păi, se votează guvernatorul a RBD? Nu se votează. Că atunci ai fi să ai o putere. Zici, mă duc și nu votez cu prostul ăla, votez cu prostul ăla. Știi? Că dar nu avem putere. Nu săraci, nu funcționarii sunt de vină, știi? Sunt aia care nu-i pun să facă nimic. Normal, și au zis acum, haideți să îi punem pe ăștia să muncească, să aducă oamenii la bugetul de stat, nu? Păi, nu se pare normal. Pentru că te afectează și pe tine, și pe mine, și pe ăla, și pe ăla, și pe ăla. Păi, eu le-am zis un lucru acolo în întâlnirea aia când am fost cu guvernatorul, foarte important. Zic, voi nu vă puteți imagina, noi pescarii, ăștia de vă venim din țară, câți bani aducem în Turcia. Exact! Băi, omule, enorm de mulți bani. La benzinărie, mănânce, sandwich-ul, ți-ai luat gheață, ai luat o bere, nu știu, râme, multe, gomeală, tot ce se cumpără din Turcia. Păi și mi-ai pus amenda de campare nu știu cât sau nu mai îmi dai deloc pește sau, noi nu mai călcăm pe acolo și o să-mi spui mie cu pensiunile, cum scade clientela. Da, bineînțeles. Și totul uite, se leagă. Uite, exemplu, anul trecut când am fost în Delta, a fost anul în care am văzut cele mai multe bărci pe care le-am văzut în viața vieților mele în Delta Dunării. Deci Delta a explodat. A explodat. Asta e un lucru foarte bun. Foarte bun pe de-o parte. Nu știu dacă e bun pentru turism, pentru turism, pentru faună și pentru sălbăticia de acolo. Nu e un lucru bun. Unde pune omul... Măcar să începem cu ceva, știi? Adică... S-a popularizat. Da, eu vorbesc de banii care au fost aduși acolo. Foarte în, mulți bani, în normal, zona respectivă. Da. Orice, dacă... un croissant dacă ți l-ai luat de acolo. Din punctul meu de vedere, o să se moară de foame dacă se oprește turismul ăsta pescăresc. Da, clar. Deci acolo în 3 ani se va muri de foame.
Da? Din pește, doar din pește? Păi nu, cu el mai vinzi, Claudiu, cu el mai vinzi. Hai să zici, vinzi la Kirhanale, da? Și vin bucureștenii și cumpără de la Kirhanale. Nu s-a întâmplat. Dar banii groși îi fac din pensiuni. Absolut, absolut, absolut. Te costă o săptămână în Delta Dunării ca în Ibiza. Eu ce spun? Bahamas. Minim, spun. Da. Aici e problema. Și, mă rog, în fine, ușor, ușor, poate, nu știu, se curăță sistemul ăsta. Dacă facem și noi un protest azi, o postare mâine, fiecare o bătaie poi mâine. O bătaie poi mâine, da. Uite, voi susține mai și facem o... și o eliberare, că, iarăși, nimeni nu eliberează capturile capitale. Mă omoară chestia asta. Dar luați, bă, 20 mici. Și lăsați-l pe la mare acolo, pentru că, Claudiu, cresc foarte greu. Și nu te mai bucuri de ei. Mie îmi zici de chestia asta. Deci cresc foarte greu. Și luăm pe aia mare să arătăm lui mama aia și lui tata aia. Când ai putea să iei, n-ai 20 mici și ai burta plină 3 luni. Nu. Da? Dar pe la mare dai drumul pentru că cresc foarte greu. Braconierii nu iartă pe aia mare, comercialii prinși deja în plasă răniți nu iartă pe aia mare. Cine mai iartă pe aia mare? Nimeni. Nimeni. Noi nu o să mai prindem. Ascultă-mă, peștele se va reproduce. Natura are jocul ei. Dar tu să mai ai plăcerea unui caraz de 2 kg, unui plătici de 3-4 kg, ce doar vrei, prin Ungaria, crapii, nu o să mai avem plăcerea. Uite, asta, spune niciodată. Pescuit la crab sălbatic, da? Spune așa, peștele reținut este de maxim 10 kg de persoană, nu pe zi, indiferent de numărul de zile, sau maxim 15 kg de familie. Nu este adevărat. Poate pe permisul familial, ceea ce noi n-avem. El poate are pentru că este localnic, e întreabă-l, sau m-a auzit. Te auzi salut. Cu siguranță, bun, da. Dacă ești localnic și ai buletin de din Delta, probabil că ăsta este baremul tău. Ceea ce am spus eu, urmează să se schimbe. Uite, legislația. Îi răspunde cineva, Costel Șerban îi răspunde, pentru voi cei din Delta. Păi da, exact. Da, da. Pentru noi ceilalți, ăsta este sistemul care a fost în 2019, vor fi 5 kg exact, pe zi sau cea mai mare captură. O altă întrebare foarte interesantă, de altfel, ați fi de acord cu interdicția totală a pescuitului pe ape sălbatice pentru 2 ani? Și nu. Posibilitatea pescuitului cu doar 2 bețe și nu 4? Dacă aș avea garanția controlului total, adică da, nici braconieri, nu nici comercianți, atunci nu sunt de acord. La dacă în România nu se poate aplica așa ceva. Utopic. Da. Dacă ai fi în Norvegia, Suedia, Danemarca, da. Șelaru Marian Valentin. Da, este inițiatorul așa, bun, bravo. Îți spune așa, Baltacu, ți-am trimis ceva pe WhatsApp, de pe masa premierului Ciucă în legătură cu amenziile. Da, iată, avem dovezi, da, în această seară, premieră, în direct, de la premierul Ciucă, da? O clipă deci să explicăm vorbim. Cine este Marian Șelaru. Marian Șelaru este inițiatorul protestului de pe 20 mai, alături de Ovidiu Ghioniu și alți câțiva băieți, al căror nume nu-l știu, nu l-am reținut, îmi cer scuze, am cunoscut, știi cum e, dai mâna cu patru oameni. Mi-aduc aminte că ai spus asta, da? Chiar și în live. Chiar, da, atât am reținut. Deci ei sunt inițiatorii, ei au reușit să ne adune, ei m-au invitat la acea întâlnire cu guvernatorul, eu ajut cum pot cu susținerea cu da, DJ Cooper, o idee foarte bună. Mediatizare. Mulțumesc. Îl scot imediat din subiect pe Cătălin, dar îl las să citească ce a primit chiar acum pe WhatsApp, da, așa, în premieră, da? Am primit, e o hârtie oficială. Da, amenzi PDF, stai să ne de unde încep, ok. 3. Intrarea persoanelor și pătrunderea mijloacelor de transport, n-a fost, stai. A, s-a încărcat. Sunt multe pagini, ce alegem să citim? Nu vrei păi să... Păi nu, citește primele 3. Mai bine ne spune el sau... ce ar trebui, ce e important și ce ar trebui să citească. Da, și până atunci a... Fii atent, Baltacu. Da. Citește, vezi dacă este ceva foarte important pe care să susții și să citești, dar până atunci îl rog pe Claudiu să ne spună la dorința unuia dintre urmăritorii noștri, Claudiu, o întâmplare amuzantă, o întâmplare haioasă din viața ta de pescar. Întâmplare amuzantă din viața mea de pescar? Mai povesti-o pe aia cu regele Vlăsiei. Da, probabil... Cred că a fost și atunci activ urmăritorul nostru, că îi cunosc numele, îl știu. Întâmplări amuzante. Zi una acum din partida asta, din tabăra de copii. Din tabăra de copii? Da, una amuzantă. Că sigur au fost. M-a sunat părintele unui copil și a zis, bă, eu v-am adus copilul ca să scap de el. Și... acum, dacă vreți să scăpați și voi de el, aduceți-mi în voi mie. Da, uite, bună! Na, bună! Da. Am stat 5 zile relaxat, acum... Eu parcă tot nu l-aș...
nu l-aș, nu l-aș lua, mai țineți-l acolo. Hey, hai, sunt glumă, îți dai seama că, na. Chiar Ozana, cu Carmangeria Ozana, m-a sunat și a zis: bă, felicitări pe această cale, Carmangeria Ozana a obținut un premiu destul de important. Top chef măcelar. În România, da, e o ediție pe an și a câștigat-o, da, din da, ce știu da, da. Eu. Participant în echipa Carmangeriei Ozana a fost chiar și Manole, bucătarul care da, a făcut inaugurarea la mine, la podcastul da? Cârligului da. Gagiu. Tare. În 23 decembrie, el a fost bucătarul nostru aici. Top pe Smoker. Da, atunci a venit din partea, a fost recomandat de Casa Angus. Da, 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 da. Da, da, atunci pe chiar a fost recomandat de Casa Angus, sponsorizarea toată din acea seară la toți invitații. Am avut undeva la 30 și ceva de persoane. Tu n-ai putut să vii, ai fost invitat. Da, nu știu unde eram atunci. Că... 23 decembrie, nu mai știu exact ce era. Eram plecat dat, din dar ai fost invitat, da. Da, da, la inaugurare. Întrebare? Bun. Ai pot găsit să... ceva? Da, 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 te rog. Găsit și sunt profund dezamăgit. Mama, asta nu e bine. Da. E un proiect, e vreo cameră, poți să arăt că e... E un document oficial. E un document oficial pe care, care are ștampila asta de proiect pe, pe fundal. Să sperăm că nu se aprobă în forma asta, pentru că, din păcate, cineva care ne-a scris are dreptate. Eu acum aflu, așa că îmi cer scuze față de acea persoană care ne-a spus de amenda respectivă. Stai un pic, că sunt mai multe interesante. O clipă să găsesc. Cea cu 1000-3000, Nicu da, Clopotaru da, a zis-o da, unul da, dintre da, urmăritorii da, da. Bun, înfocații ai Cărligului Gagiu. Proiectul sună așa: camparea în afara zonelor aprobate sau în astfel de condiții decât cele autorizate, precum și nerespectarea regulilor stabilite pentru utilizarea zonelor de campare, cu amendă de la 3.000 la 6.000 de lei pentru persoane fizice și 25.000 de lei și 50.000 de lei pentru persoane juridice. Stai un pic să mai citești și după aia vorbim. Fotografierea sau filmarea în scop comercial. Adică nu știu dacă se încadrează ce fac eu, dar opa! Cred că da. Fără acte reglementate emise de administrația rezervă. Nu se mai pune problema la amendă de 3.000 de lei pentru campare, nu mă duc să mai filmez. Adică fotografierea sau filmarea în scop comercial fără acte reglementate emise de administrație, bla bla, cu amendă de la 3.000 la 6.000 de lei și persoane juridice mai mult. Producerea prin orice mijloace de zgomote intense în perimetrele zonelor de cuibărit și așa mai departe, între 5.000 și 1.000, între 500, da, nu, bine, 5.000 și 10.000. Organizarea focurilor de artificii nu e cazul, pășunatul nu e cazul, stai un pic că mai era ceva interesant. Ia zi o paie cu pășunatul, mă, chiar sunt curios. Da? Pășunatul pe terenuri ce constituie domeniul public, fără actele de reglementare emise, să sar peste partea asta, cu 5.000 la 10.000 de lei. Mai, da? Tăierea sau deteriorarea arborilor declarați monumente ale naturii strict protejate cu amendă de la 1.000 la 5.000. Deci dacă mă prinde cu iarba în gură, da. Primesc amendă până la 10.000 de lei, nu? Este prima oară când pescuitul comercial are și el asta câteva amenzi. Mă rog, așa, abandonarea animalelor de companie, abandonarea utilajelor, sunt foarte multe tipuri de amenzi aici. Refuzul persoanelor de a se legitima la solicitarea expresă a personalului administrației rezervației și de a prezenta documentele solicitate cu amendă de la... Deci te, deci te amendează că nu îți arăți buletinul. De la 5.000 la 10.000 de lei. Folosirea embarcațiunilor motorizate, care nu sunt prevăzute cu sisteme de monitorizare, cu amendă de la 1.000 la 5.000. Domnule, ce au mai introdus în loc să scoată? Carp Green Fishing. Îți voi răspunde imediat. Nu omit. Să știi, am văzut întrebarea ta, dar l-am lăsat pe gata, Cătălin să citească. Ce era mai important. Marian poate dorește să facă public acest document pe pagina lui de Facebook, Marian Valentin, Marian Șelaru. Sunt dezamăgit și speriat. Okay. Dacă nu știu când se va aproba, sper ca măcar să fie de anul viitor să ne mai bucurăm de încă un an. O să fac emisiunea de Live Club. De Live Club. În pauză. Deci o să stăm la Dunărea asta de rahat unde braconează și bulgarii și românii, pe bune. Deci Dadio Delta, aici credeți-mă, braconează și bulgarii și românii cot la cot. Așa, pește puțin, greu de prins, bineînțeles. Și bă, eu sper totuși Delta, adios și la gară. Eu sper totuși să nu fieți cum. Și eu sper, scria cadru. Proiect da? Și eu sper, pentru că eu zic în continuare aducem foarte mulți bani și nu vom mai călca pe acolo. Băi, nu sunt sănătoși la capul. Eu moară pe oamenii ăia. Da, da, nu da. Mai au cui vinde pește. Și pe noi, au... bă, pe toți. Hai ca să-ți mai explic, știi de ce mai fac ei chestia asta?
Că acum mă enervez și dau și cărțile pe masă. Încep și... Da, exact, dau și cu pumnul în masă. De ce? Ca să poată să facă braconierii să nu mai fie deranjații noaptea de pescari de pe mal. Absolut. Păi, și exact, crezi că au atâta putere, mă, și... Păi nu-i vezi! Bineînțeles, nu-i banii vezi. Se duc până sus, nu-ți exact. Imaginezi cât pește se scoate din braconaj în fiecare zi din Delta Dunării. Pe zi vorbim, nu vorbim la nivel de atât, pe ferii. Enorm, enorm, dar enorm. La tot nivelul vorbim și de mii de tone. Exact. 2000, 1000, 2000 tone, mii. Da? Vorbim de și niște... Și atâta putere să aibă, adică... Păi nu vezi. O comunitate întreagă de oameni, de... dornici, de pasionați. Băi, de pescuit și problema, pe Dunăre. Știi care e chestia? Păi nu ne unim, sunt, nu ne unim, sunt câțiva divizați. Braconieri, sunt câțiva braconieri, restul sunt puternici, braconieri puternici, da? Da. Restul sunt oameni care au mai pensiuni, care, da. Vor să-și facă, care vor să-și facă treaba legit, știi? Dar uite că braconierii aia puternici, uite că au ajuns până la nivel mulțumim, înalt. Cătă. Până la nivel înalt și uite ce se întâmplă. Da, bă, da. Băi, ca să nu fie deranjat. Nu poți să crezi că de acolo deranjați. Pleacă problema. Ei. Ba, eu cred că e și eu cred sigur baza. 99%. Hai să iau întrebarea unuia dintre urmăritorii noștri care văd că... Hai că am început să mă enervez și eu, Cătăline. Da, mă, da, n-ai cum să nu te enervezi. Și știi care e problema? Nu suntem uniți și mulți zic... Hai, bă, ce se rezolvi în România? N-aveți, bă, nicio șansă. Degeaba faceți, bă, protest. Și în loc să fim 5.000, suntem 50. Și chiar că nu facem nimic. Uite, asta e pasă. Să mă sun la următorul protest. Mă sun la următorul protest. Pe 20. Deci, spun sincer. 20 cât? Ce, 20 iulie, în fața, iulie, la ora 10 dimineața, în fața, domnule, că e în curs săptămânii, da, că sunt la muncă. Că... Frate, știu, braconierul nu stă. El nu ține cont că e curs săptămânii, că... Da, și suntem 50 și nu suntem băgați în seamă. Da? Au trebuit să fim 200 de mii, 100 și ceva de mii de oameni în Piața Victoriei cu ce scandal a fost cu așa. Păi, și a fost un efect la 100 și ceva de mii de oameni, nu? Cu OUG13, cu ce s-a întâmplat. Cifrele dictează. Trebuie să vadă omul nemulțumirea în masă, nu trei proști. Care, domnule, ăla, știi ce discuții sunt și pe grupurile de pescari? Domnule, ăla are interese, domnule, ăla are nu știu ce, domnule, ăla nu știu ce. O avea. Nu și să retragem, adică bă, nu mai face pasul da, ăla da, să, da, să mai meargă mai departe. Cine, da. Cine mă, cine mă, tu l-a chemat, ăla are interese. Nu mă interesează. Poate are, poate n-are interese. Dar azi ne e foame și acum asta rezolvăm. Facem rost de mâncare. Mâine mă gândesc ce interes a avut. Dar hai să rezolvăm întâi mâncare, corect, că corect. Ne e foame. Asta le-am spus eu tuturor. Sunt de acord, nici eu nu-l cunosc pe omul ăla sau pe omul ăla. S-ar putea să fie niște interese și cu protestele astea. Știi? Colom pe teorie. Corect, s-ar putea. Da, mă, dar dacă da, îți place ideea da, dacă, și vrei da, și stau degeaba, asta. Da, dacă stau degeaba și nu corect. Fac nici măcar acest protest, să schimbă și după ceva aia stau, mâine? Stau și nimic, mă și plâng nimic, după nu? Aia. Mai rău. Mai rău, da? Poate întâmpla. Nu, dar după aia stau și mă și plâng. Știi? Atunci, bă, uite mă că nu s-a rezolvat. Ai făcut ceva? Dar ai făcut ceva? N-ai făcut, că are ăla interese. Nu mi se pare sănătoasă această gândire cu tot respectul. Trebuie să mergem, să facem și după aia, dacă are un corect. Interes, îl arătăm cu degetul, absolut îl arătăm cu degetul, îl facem de râs și ne ocupăm și de problema aia când o să apară. Dar le luăm sistematic. Le luăm sistematic, când trebuie să rezolvăm această... Păi trebuie să o iei de jos, de la bază, că dacă nu iei de jos și o iei direct de sus, nu exact, mai exact, faci nimic. Exact, exact. Ca să ajungi sus, trebuie să o iei de jos, e normal, e logic. Bun, hai să iau întrebarea... De mai devreme, întrebare pentru cei doi invitați. Ce lipsește României față de celorlalte țări pe plan sportiv și recreativ în pescuit? Mult. Educație. Educație. Civilizație. Cultură în sensul ăsta. Noi nu merităm. Deci, ce vrei să zic? Noi nu merităm... ce au celelalte țări, pentru că nu știm să avem. Eu încerc să vă răspund vouă la toate întrebările, dar voi ați dat un like acestei emisiuni cu totul și cu totul interesante. Observ un număr destul de mic pentru publicul care ne urmărește. Trebuie să dați un like și trebuie să dați și un share, o distribuire, pentru că... Aia e la alegerea fiecăruia, nu mai zic de abonarea la canalul. Eu zic la pe fiecare canalul live, pentru că... Atât timp cât ești interesat și ești acolo și îți place ce vezi, că altfel bănuiesc că ai închide și ai schimba, băi, like-ul ăla nu costă nimic. Hai că distribuirea deja înseamnă mai multe click-uri, e un efort. Bă, da, nu mai zici de abonarea nimic la canal să nu, mai susțină nu, proiectul. Nu, da, nu, adică, asta cum să susțină proiectul. Băi, deci am făcut un abonament de 6 lei pe lună. Accesibil, cred eu, că așa pentru toată am crezut lumea. Și eu, da. Așa da. Am crezut și eu. Zic, bă, pentru susținerea proiectului, nimic altceva, știi? Da, da.
Eu am fost bine, la libera alegere a fiecăruia. Când mi-am deschis pagina de Patreon de susținere, la fel, am 4 nivele de donații, 5 lei, nu, nici nu mai știu, 1 dolar, 3 dolari, 5, deci 3 dolari cât înseamnă 12 lei, așa mai departe. Și am zis, bă, nu se poate, la câți oameni mă urmăresc pe mine să nu-mi dea și mie o cafea, 5 da, mă, da, lei, da. Măcar 500 de inși, deja făceam calcule, banii mei, ești nebun, 500 de ori 5 lei. Dar tu gândește cât să plătește o informație, lei. Da? Da, o, nu, o, frate, la noi totul e moca, e binevenit adică, dacă e moca. Da. Deci 5 lei. Dar pe tine cât te costă o partidă? Nu mai, mă, nu mai vreau să... Păi la ajut tu? Ce naiba, mă... Da, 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 mai cine ajută... mă pălal plătește Claumarul, da, mă, ce da. Ai, mă, ești nebun. Și Claumar are, bă, că... Da. Ăia-s patronci, la ei nu, la ei plouă cu bani. Da, păi, și stai vin de lansete cui? Da. Să sau zic, mulinete, să, sau... La celor zic... care se campează noaptea în Delta. Da, și da. Nu merge la susținerea proiectului. Și să-ți zic surpriza pe care am avut-o. Deci mai mulți susținători de 5 și de 10 dolari am avut când am început decât de un dolar. Deci da, de fapt de un dolar n-aveam. Ziceai că le e rușine să dea un dolar. Era ceva de genul, dacă decât să dau un dolar mai bine nu mai dau. Mai bine nu mai dau. Da, îți jur. Da. Și cine da. Îmi dădea, zic, Doamne, încă unul de 12. Vorbeam cu nevastă, mi-a zis, bă, încă unul de 12, mulțumesc, nu știu ce, scriam acolo omului, vorbeam cu da. Bă, și nu erau de un dolar, de o cafea, eu, uite, de bă, exemplu, de o cafea, mă. Fiate, în, seara asta, în seara asta, la abonamentul de 100 de lei pe lună, am un abonament de 99 de lei, 100 de lei pe lună, le-am acordat și un discount de 20% la Nada lui Baboeru, 5% la lecțiile de casting cu Mihai Perianu, atenție, da? Deci eu am exclusivitate cu Mihai Perianu pe lecții de casting și le-a oferit 5% discount. Mihai muncește acolo și acolo înveți, da? Știu, așa e. Foarte multe, ceea ce nu te poate învăța absolut nimeni la noi în România. E Mihai și nu știu dacă mai e cineva. Bă, abia aștept competiția cu Sami. Cu Sami Energie. Da. Mihai contra Sami Energie, da? Și mai avem o competiție, nu știu dacă știți de ea. Lotul național de casting, fac și o parte din el. De ce? Școala Mihai Perianu. Filmăcios. Ce cauți acolo? Filmăcios, ah, mă. Okay, cum m-a făcut Baltar. Dar n-ai auzit că... Mă, că n-ai loc de lansete. Asta? Te-ai luat vorba din gură, zic. Dar citești la casting că nu mai da. E loc de lansete. Filmăcios. Da, mă, e foarte bine. A organizat Mihai lotul național de casting. Cei mai buni băieți din grupa lui, din băieții pe care îi antrenează el, contra CC Argeș, clubul Argeș. Da, da. Și au făcut băieții echipă, sunt băieți foarte buni la casting. La CC Argeș? La CC Argeș, da. Au fost în vizită săptămâna asta la Purcăren, că na, fiind acolo, desfășurându-se acolo. Durdoi Damian Țărcom, Radu Țărcomnicu, Brandy Bull. Mulți băieți care sunt foarte buni la casting. Și atunci au făcut un lot național de casting și l-a făcut Mihai. Păi lotul școala național, de casting. Lotul național de casting se bate cu CC Argeș? Da. Bine. Ca idee, lotul amical, național de casting, gen. Amical, amical. Ah, okay, e un concurs amical. Da. Fac băieți. Dar e o inițiativă foarte mișto, da. Au chef să iasă să arunce cu lansetele. Da. Corect. Păi știi, exact. Casting te ține în iarnă, primăvară. Și după aia pauză. Da, da. Da, păi și după aia uite, să plictisești și vor să... Și inițiative, foarte mișto. Andu, am o întrebare pentru tine, dar și pentru invitații tăi. Ce echipament video folosiți când ieșiți pe baltă? Cătălin cred că folosește GoPro-ul, dar voi... Mă, indispensabil. Cuit în... Eu nu mă feresc să citesc numele celor care pun întrebările. Deși nu știu dacă sunteți urmăritori ai canalului meu, al lui Claumar sau al lui Baltacu, dar vă răspund și vă citesc și chiar și numele. Bănuiesc că te interesează să afli asta. Pescuit în jurul Bucureștiului. Echipament video. Păi la mine e greu să spun ce echipament video folosesc, pentru că cu siguranță nu vreau să fiu rău, dar nu l-ai cărat după tine. Ar trebui să întorci o cameră odată spre în spate. Da, n-am te vadă problemă, ce aici. Da, uite acum. Știi? Na, n-am nu ca idee. Posibilitatea acum, da. Da. Da, tot cel puțin eu cu Cătălin am început de la echipament mic. Da, și eu am început cu ăsta. A, cu tot. Da, da, el a luat din prima dată. N-am avut altă variantă la mine. Am început cu el a venit cu un GoPro. Păi primele mele filme, bă. Cu GoPro la m-am făcut să nu dorm în ziua aia, în noaptea aia, am spus mă, la târg. A, la târg, la târg, da. Așa, deci eu am făcut eforturi mari să-mi iau un Sony 4K. Atunci când
Zici, mi-am luat la mâna a doua, mă, lumea nu știe, mă, ce naiba, deci desele rom... Păi stai, mă, așa, întotdeauna mare. Măi, Claudiu, eu cred că tu ai fost primul din România care ai făcut treaba asta? Genul ăsta de emisiune. Da, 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 a fost primul, da. Păi cu telefonul. Da. Dar sunt și acum pe YouTube alea primele, când deci văd pixelate. Deci video, deci 4, ai plecat de la telefon direct. 480 pixel sau ceva, 640 ceva. Deci eu, te vede da. Pixelat și el în pătrățele, jur. E, nu, chiar n-are rost să vorbim acum de echipament video, dar cred că îl interesa foarte tare cu ce filmăm noi. Păi, eu am un Canon EOS 70D vechi cumpărat la mâna a doua și cu un GoPro 8, astea sunt principalele mele camere. Asta am eu. Tu ai un Sony 4K, handicam-ul, un, nu? Două GoPro, un mirrorless. Ai și mirrorless-ul, da. Păi asta la mine e pur că ai un dedicat, frate. Mai contează și chestia asta. Ai... Te ajută, dragoste. Deci când ai un om care se ocupă doar de cameră, Grivei, dacă așa da. Trebuie, poți să ai 4 și camere. Și hamsie ce facem cu el? Acum uităm de hamsie. Păi nu, el este la... Operator. La online, la tehnic. Online, la online la fabrică. Păi eu fără online. Marius, deci eu cu el vorbesc de boilers-urile Baltacu, de stoc, de alea, de modificări, dacă vreau, dacă mai foto fierte. Fotovideo mai... e Grivei. Da. Da, da. Și la tine? Și la mine fotovideo Baltacu, editare Baltacu, pescuit Baltacu, vorbit frumos Baltacu, răspuns la hater Baltacu, ce să mai zic? Scos bani din piatră seacă Baltacu... Și vorba aia, tot cu crăpai ca rămâi. Absolut, absolut, absolut. A ales omul pe aia fără soluții. Am ales-o, da. Am ales-o. Cum te mai simți, Andu? Ramses, salutări, Ramses! Mulțumesc frumos că ai revenit printre noi. Ramses, unul dintre primii susținători ai canalului Cârligului Gagiu. Foarte bine. Mulțumesc lui Dumnezeu, sunt foarte bine, sunt într-o cură de slăbire. O să vedeți voi. A, uite, vezi, mai dau o premieră în seara asta. Voi atașa canalului meu de pescuit și partea de sport. Mai nou, de o lună și aproximativ jumătate, am început să mă pasioneze sportul, sala, slăbitul, am slăbit undeva la 11 kg. Nu? Da. Mi s-a părut mie că ultima partidă de pescuit am pierdut-o din cauza rezistenței fizice și cred că sportul contează foarte mult. Într-o partidă de pescuit sportiv, vorbesc. E motivul pentru la modul de care noi ne folosim de somn, da? Adică de odihnă, 3 ore la 24 de ore și așa mai departe. Condițiile, vreme, că-i ploaie, că-i ninsoare, că am prins într-o partidă de pescuit, ploaie, ninsoare, soare. Da. Bă, trei anotimpuri. Toate trei, trei anotimpuri într-o partidă de pescuit. Și consider că... Virgulă, condiția fizică contează foarte enorm, mult. Enorm, enorm. Foarte mult. Este motivul pentru care nu mă văd participând la foarte multe concursuri. Nu mă ține, nu mă ține și nu am cum și nu-mi vine să investesc în asta, să mă țină. Deci sunt, eu obosesc. Înțelegeți ce vreau să zic? Pe 48 de ore. E puturos, mă. Da, frate, ce... cum când se mai face tabăra de pescuit, Claudiu? Nu e așa simplu într-un regim de concurs. Deci are, Claudiu are o singură tabără pe an. Da, eu... Tabăra cu copiii. Da, cum să nu? Mare drag. Pescui la crab sălbatic. Că s-au umplut locurile înainte să-l anunț. Adică jumătatea de copii care au fost anul trecut au mai venit cu câte un prieten. Și s-au umplut. S-au umplut de stand, da, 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 fost... da, da. Dacă mai aveam 100 de locuri, îți umplem. Fantastic, mi se pare, de jur. Fantastic, mi se pare. Da, da. Revenim lucruri, sincer și pescar faptelor bune și asta cu tabăra. Pescuiște alături și... de echipa Claumar și... Da, da, da. L-ai pus pe Radu Bădică la telefoane. L-ai da. Chiar... Băi, da, e tare, lucruri. Da. L-ai pus la muncă, mă. Da. Trebuia, mă. Vreau să iau întrebări și de pe Facebook, de pe pagina Cârligului Gagiu, unde urmăritorii noștri au lăsat acolo câteva întrebări interesante pentru voi doi. Pentru mine mai puțin. Da. Hai să luăm tot așa de la ultima. Alin Grigore. Ce momeală prinde cel mai bine în Dunăre? Ce pește? Caras. Caras? Cred că... Nu știu. La rând. Vierme și bonduel la caras. Nu știu. Asta pentru o frecvență, pentru... Da, să da, prindă da, pește, să se distreze, mă, cred. Și ai vierme și râmă roșie. Vierme și râmă. Momeală vie, mă. Dunărea e sfântă pe momeală vie. E bine, nu pentru crab, pentru că nu... Nu pentru crab, nu, nu, nu. Adrian Ionescu. Dacă nu am ține cont de partea financiară și vrem să nădim cu boilers în delta,
ce ar alege invitații tăi? Fishmeal sau cerealier? Barefoot. Pentru rezultate rapide și garantate, 100% barefoot. Dacă vrei să... Nu faci. Te joci cu foc, să aduci capturile mari de 20 plus, să stai 20 de zile pe malul. Băi, am mai jucat la alea. Da, am cu tot. În seara asta ne jucăm cu Baltacu, ne jucăm cu tine. Sună... Nu, am ajuns la astea, la... La Nicolae Cuță. Cu creasta? Creasta. Am fost certat de ce am ales poza aia lui Baltacu. Vine să crezi. Nicolae, dar eu ți-am dat-o tocmai pentru că, nu știu, am simțit umorul și eu și mi se pare amuzantă. Zic, de ce nu... Tocmai de-aia, cred că au și ales-o... Nu mă scund, adică, de ce? Am avut creasta vopsit albastru în urma unei promisiuni făcute pe Patreon, pe platforma de donații, unde am spus acolo așa, când ajung la 100 de... Nu mai bate în masă. Când ajung la 100 de patroni activi, care donează activ, îmi fac creastă și mă vopsesc. Și mă vopsesc albastru. Asta scrie acolo de când te înscriei, de când intrai, ca o provocare. Și n-a băgat-o nimeni în seamă la 30, la 40 de patroni, la 60. Păi da, când s-au văzut ei între ei, acolo. Deci jur, spun că am pe un prieten care l-a sunat pe un prieten care nu-i pescar și a zis, acum intri și dai un dolar aici, ca să, apropie, ca să se apropie ăsta de 100, ca să poți să-l văd cu creastă și cu albastru în cap. Da. Așa a fost, când s-au apropiat pe la 85-88, ceva în genul ăla, știi? Și a venit apoi un val, s-au făcut 101, am trebuit să accept provocarea, m-am dus, da, stai să vezi cum m-am dus, deci, Doamne, zic, auzi, iubire. Cu el vorbești? Auzi, iubire, trebuie să mă vopsesc. Mamă. Ce? Zic, trebuie să mă vopsesc. Păi uite așa, așa, știi? Știa. Da, dar nu deschisese subiectul de ceva timp. Și pe bune, o fac... Da, păi și trebuie, acum zic, am zis-o. Am părul scurt, o să crească repede jur, stau și eu până crește și trebuie să-l dun. Ai mai pus o chestie nouă acum la 1000 sau la 500? N-am mai pus pentru că au scăzut. Au scăzut, susținerea, da, au scăzut. Bine, știi care e chestia că nici eu nu m-am mai ocupat? Să zic, să reamintesc, contează mult chestia asta, mă, frate. Da, omul se uită la tine, da? Mă. Trebuie să zici mereu, bă, uite, care vrea să ajute, care vrea să susțină, care așa. Și sincer, chiar n-am mai zis nicio, am fost super. Eu n-am mai zis absolut deloc. Crede-mă că n-am mai zis treaba asta. Mi s-a atras atenția de la 1, 2, 3, 4, 5 urmăritori că îi se pare, m-a făcut cerșetor, mă. Da, și pe mine la fel. Da, m-a făcut cerșetor. Și pe mine la fel. Deci eu încerc să aduc invitații cât mai buni în emisiune, să obținem cât mai multe informații, inclusiv eu, nu numai urmăritorii, da? Să obținem cât mai multe informații și m-au făcut cerșetor. Da, eu nu văd aici decât invidie. Bă, ți-am zis. Nu văd altceva. Invidie și lipsă de cultură. Nu, mă, nu. Bă, nu există dacă nu ai hate. Nu există. Aia da, clar. Asta da, clar. Oamenii nu știu ce presupune, stau în pătrățica lor acolo și își bagă picioarele în tine pe munca ta. Tu știi ce mi-ar plăcea mie să gândească omul ăla care... Băi, Beyoncé primește hate. Da, oricine. Da, corect, așa nu e. Așa e. În cap... Da, da, așa e, ca așa idee, e, da, așa da, e. Da, așa este, oameni da, care corect. Nu suportă indiferent, după da, voce, după da, mă, cum te îmbraci, după față. Nici prea alt, prea uite, avem o întrebare, să depășim subiectul, că e clar că cine vrea să susțină și căruia îi place să... Da, trebuie să înțeleagă că fără facă ei, parte, eu personal, parte, fără ei, nu aș fi putut nu, să... Nu, duc da, auzi, da, abia ăia au abonamente la OnlyFans pe câte 50 de... Garanta? Înțelegi? Garanta. Păi da, mă, că au timp. Da. Nu, da, da, au timp. Acolo nu e pe cerșeală, acolo vede o țâță, vede o... Păi arată vede și ceva. Tu, n-ai văzut că mi s-a atras atenția și în seara asta, mă, adică... Eu am încercat să fiu cât mai pe placul tuturor. Păi dar nu pun pariu că ăla are abonament la 10. Deci era sătulă, ăla era sigurul sătulă. Da, bă, e îmbrăcată, de ce? De ce e îmbrăcată? Eu dau vreau dezbrăcat. Ia uite ce întrebare aici, Claudiu, și cred că ți se potrivește ție întrebarea asta, nu știu de ce, dar având în vedere că ai și un magazin cu articole de pescuit, se poate face o meserie, job, full-time, din pescuit? De cum să nu? Păi uite... Dovadă vie, cum adică? Nu te asta e dovadă vie, nu eu. Uite, hai să-ți, fac, eu. Hai să-ți fac o premieră aici, că ziceam așa. Hai să-ți fac o premieră ca să se leagă foarte bine de întrebare. Câți bani câștig eu și de unde, da? Că a făcut acum cineva... Cadru pe Baltacu. Cadru pe Baltacu. A făcut acum cineva un video, câți bani face pe YouTube? Dar e un canal de YouTube foarte mic. A făcut și el video acela, nu știu. Așa l-a făcut. Nici unul mare, chiar din potrivă, din punctul meu de vedere nu-s mulțumit deloc, dar muncim și creștem. Să înțeleagă oamenii exact, da? Poți face. Nu faci ușor, nu faci mult, nu te îmbogățești, dar faci dacă vrei.
Trăiești, am, supraviețuiești, am, vorba românului. După 4 ani de muncă și 30 ceva de mii de abonați, o medie pe an, pentru că nu toate lunile seamănă, da? Nu faci vizualizări la fel de multe în fiecare lună, vara, toamna faci mai multe decât iarna și primăvara. O medie pe an, să zic că o am pe la acum, după 4 ani. Dar n-a zis mă nimeni sume. Nu, 3, nu, ba da, n-am, ba da, n-am nicio ba, problemă, nu, dar, vrea dar să nu zică. Am ce să ascund, vreau chiar să mi-a zis-o de la bun vreau, început, vreau dinaintea emisiunii, da. Lumea trebuie să înțeleagă că fără parteneriatul Claumar, fără susținerea pe Patreon, nu se poate face. Lumea crede că mi-a dat unul un hate și mie cu asta, cu nu înțelegeți că ăsta face numai pentru bani treaba asta și că toți care vă uitați la el puneți botul. Că, la... Vezi, pentru bani. Dar-ți place să obții informații. Da, da, nu știu dacă se uită el sau nu. Poate el nici nu se uită, dar e jignitor așa, e trist. Și de asta vreau să spun. Deci, după 4 ani de muncă. Uite, tocmai am un prim abonat la abonamentul de crap. Eu abonamentele ăla mele de 99? De pe... Ăla de 99 de lei, da. Iată, mulțumim. Și acolo urmează la sfârșit te împărțim. La sfârșit te împărțim, da. Vei face parte chiar și din grupul de WhatsApp și toate cele. Da, mă, dar Eugen, și eu, la fel, Eugen am, Gabriel Nicolici. Am beneficii mulțumesc pe frumos, care Eugen. Le-am dat pe Patreon și m-am ținut de ele de fiecare dată. Deci sunt 300 și ceva de euro în medie, este foarte greu să zic la virgulă, da? Oricum 300 și ceva, să zic, în medie la nivel de an din YouTube, da? 300 ceva pe lună. Pe lună. Pe lună, da? Da. Din YouTube, după 4 ani de muncă. Eu știu. Da? Nu punem aici nimic investiții, nu încep să motorină, da? Aia. Nu mai contează. Pagina de Patreon. Dacă nu mergea pagina de Patreon și oricum a scăzut fantastic, dar în fine, asta e viața, mergem înainte, nu mai continuăm canalul de YouTube. Atât de important a fost pagina de Patreon. A fost la un moment dat la un apogeu de 450 de dolari, nu de euro, deci vreo 400 de euro. A fost la un apogeu. Nu, eu spun cu ce nu, rămân. Nu, eu spun cu ce rămân. Vorbește ce rămâne el, da. Pe YouTube din tot ce se dă pierdem 30%, pe Patreon eu pierd 8%. De aceea pompez pe ideea de Patreon, pentru că acolo sunt taxele mai mici pentru mine. Dacă vreți să faceți o donație și nu vreți să mi-o dați direct pe card, unde nu mai pierde nimeni nimic, mi-o dați pe Patreon că pierd doar 8%. Prin YouTube pierd 30%. 30% pierdem. Am și acolo câțiva membri, dar mă rog, mi-ar fi plăcut să fie pe Patreon, pentru că e banul lor muncii de ei, pe care ei vor să mi-l dea mie. Și rămâne la YouTube 30%, da? A fost o perioadă bună când am avut aproape 100 și am fost albastru în cap. Când era vorba de 400 și ceva de dolari, 450 de dolari pe lună, 400 de euro, dar nu mai sunt atâți. Acum am scăzut și aici la vreo 300 pe lună. S-au făcut 600, s-au făcut, da? Deci atenție, avem în exclusivitate detalii despre bugetul, despre bugetul pe care îl obține canalul de YouTube Baltacul, și, da? Și mă chinui cu stocuri în casă, cu cărat la etajul 4, boilers-uri, că vreau, trebuie să zic și asta, că te rog, cui, chiar. Cui convine bine, cui convine iarăși bine, să vând un rahat de pungă, un rahat în sensul că nu rămâi cu mai nimic, știi? Da. De pungă, de boilers-uri și de un tricou amărât. Care te costă cât te costă, dacă e imprimat bine, să reziste la spălat și să fie bumbac 100% și nu știu ce, nu e ieftin nici ăla, ce să vezi? Numai cine n-a încercat și imaginează vagoane din China la prețuri de așa. Da. Mă rog să-mi aducă și mie, că îl cumpăr eu de la el. Dacă, bine, eu nu vând eu un vagon, dar înțelegeți ce vreau să zic. Ca idee, da. Așa, da. Și de pe firmă anul trecut de pe firma Baltacu.ro, unde vând doar hanorace, tricouri și boilesuri, da? Am rămas net. Deci tragem linie, da? Nu am făcut, credeți-mă pe cuvânt, nici măcar motorină. Vă pot arăta actele acum, ce pot să zic? Nu am băgat nici măcar motorină de pe banii de firmă. A fost strict contabilitatea plătită, facturile plătite și, nu știu, etichete, tot ce mai e de plătit ca să ambalezi, să faci, să dregi. Și mă costă boilers-urile în fabrică și deci îmi plătesc facturile, da? Și am fabrică. Mai am luat un hate și pe asta. Ia, domnule, fabrica aia de boilers-uri. Care, mă, că-s boilers-urile lui Claumar. Da, și eu am zis. Am văzut și eu, am și eu comentarii. Și eu am zis, zic, Bulevardul Ghincea numărul 30, acolo. Corect, este fabrica. În spate la magazin. Bursucă numărul 14.
În spate la magazin, e Cara Angel sau cum se numește. Cara Angel. Uite că știi mai bine. Normal că știu, dar zic așa ca idee, știi? Te trimiți, frate, acolo la fabrică. Polisul Claumar. Da, polisul Claumar făcute să reziste un pic mai mult pentru Dunăre. Niciodată nu m-am ferit, niciodată n-am zis altceva despre boilersurile alea. Sunt 99% boilersurile Claumar. Ce vrei să zic altceva? 95. Nu știu, da, zici din burtă, știi? Era normal să fie el cu altceva, să adapteze. Pentru că le-am vrut să dureze mai mult și le-am vrut mai aromate. Dunărea spală și tot. Și altă culoare și aia. Altă culoare, aia, da, aia. Asta e. Bun, dar sunt câteva diferențe. Mă, s-a implicat timp în schimbarea asta. Da, bineînțeles. A durat cum cred că 3 luni. Cum ai ajuns tu la concluzia ta să schimbe aia 5% din boiles? Da, după ce le-am folosit pe ale lui. Da. Cât timp a durat? Ce să dureze? Cât timp a durat schimbarea asta? O iarnă. Cam așa, nu știu, la ce te referi exact? La cât până am ajuns, început până să pescuiești cu boile cu Claumar? A, 3 ani. 2 ani și ceva, ani stic. Deci în 3 ani de zile tu ai ajuns să faci o schimbare de 5%. Ăștia. Da, foarte important. Tu primești pe ei hate. Exact, da. Mă puteți, dar știi de ce mă oftic? Că nu-i ca și cum am ascuns asta. Eu din prima am fost așa. Pe uite, așa am și eu o colaborare cu Vasile, cu Baboieru. Boile sunt de cârlig. Păi la orice secundă mă sună Vasile și îmi spune, băi, fii atent. Am făcut-o pe aia care mi-ai zis-o. Mai vrei să mai pun de aia? Nu, Vasile, mi-o lași așa. Bun, culoarea care rămâne? Aia, nu mă, vreau invers decât ăla. Uite așa. Știm acum, culoarea nu e neapărat un factor influențabil foarte mare în boilesul de cărlig. Clar. Adică, na, ajungi la un nivel în care să-ți dai seama de treaba asta. Absolut, da. Da, bun. Asociez culoarea cu aroma. Eu nu vreau să fiu ca cele de pe piață. Ca idee, și eu o să apar pe piață cu boilesuri de cărlig. Foarte bine, exclusiv cărlig, ca să fie legătura între cărligul lui Gagiu. Și să vedem și cu cărligele, dacă mă ajută Claudiu, să apară și cărligul lui Gagiu. Deci tot. Lumea trebuie să înțeleagă că trebuie să dăm din coate ca să supraviețuim. N-avem ce să facem, ești mai vechi. Andu, în meserie. N-ai, tu trebuie să ne susții și pe lui Claudiu. Da, cum să nu. Da, fără el, băi, nu, fiate, lasă-mă să termin ideea, te rog. Deci, am zis de YouTube, am zis de Patreon, de pe firmă am rămas net cu 4800 de lei, da, pe care puteam să-i scot și mi s-a stricat mașina și nu i-am scos. I-am băgat și eu. Da, stai că să zic, da? Și apoi am zis de anul ăsta, zic, bă, oricum vreau să creez brandul de o dată pe an Cupa Baltacu. Și apoi am aflat că mai rămâi cu niște bani și de acolo. Dar nu-mi convine munca, adică în plus. Cine vrea să ia muncă și responsabilitate, plus, și responsabilitate. Da. Deci și nu e numai muncă, că e și responsabilitate. Dar hai că mai fac și eu un concurs, două, să mai ciugulesc un ban. Nu fac de plăcere, fac că am nevoie de banii aia. Toată lumea trebuie să mănânce și să-și plătească utilități. Eu îți spun toate veniturile mele acum cu toată sinceritatea posibilă. Și după aia, după ce le-ați calculat voi așa în capul vostru, care ați fost atenți și ne-ați urmărit, vreau să țineți cont de următorul lucru. Eu, ca să produc 4 filme pe lună, cheltuiesc bani. Deci ăștia-s banii care mie îmi vin. Mulți. Da. Nu puțin. Ăștia-s banii care mie îmi vin. Eu știu ce... 300 și ceva, cu 300 și ceva, cu vreo 100 din firmă, dacă împarți la 12 luni, zi așa, așa, cu nu știu ce, aia-s bani. Și, nu știu, să zici că ajung la 1000 și ceva de euro venituri. Și cât cheltuiesc eu echipament, timpul meu de editare, că dacă aș fi la muncă, aș fi plătit pe timpul ăla. Eu nu sunt plătit pe timpul meu de editare, dar comparăm cu cei care ne privesc, care se duc la serviciu în cele două zile în cum care de altfel plătesc eu editarea. Da? Tu, de exemplu, plătești editarea. Da. Este full-time job. Este full-time job. Câștigi-o după 4 ani, 1000 și ceva dar de nu euro. Câștigi, dar tu nu cheltuiesc cât? Jumate. Minim 500 ca să fac 4 episoade. Motorina, deplasarea, ce și tot ce uzura trebuie. Uzura mai acum. Hai să mai vorbim și de colaborarea cu Claudiu. Niciodată n-am făcut abuz să iau de la Claudiu saci și să, nu știu, să vând, să fac, să duc. Mai am un fel de combinații, să nu știu ce. Deci eu mi-au strict ce-mi trebuie, mai mult de atât. Băi, credeți-mi, sunt cheltuieli. De exemplu, nu pot să mă duc la Claudiu să-i zic, uite, bă, îmi place și mie Nash Basecam, care costă 5.000 de lei. Știi? Și o să zic, dă-mi-l moca, că ești partenerul meu. Băi, foarte greu, oameni bune, adică să nu credeți că pe l-a putut sărac Claudiu să-mi-l dea moca. Păi în cât timp ar amortiza Claudiu prin vânzările pe care le plătesc eu? Mai acum vorbim sincer, nu trebuie să ne ferim de asta. Dacă fac banii în Google AdWords, mi se întorc înzecit față de... Cât, înțelegi? Corect. Sunt lucruri. Adică avem o anumită sumă, e normal, este absolut normal. E absolut. Uite, normal. E cineva care a urmărit toată discuția ta și are un argument. Și spune așa,
Dar spune-ne și cât primești din parteneriate. Păi din ce parteneriate? Ce parteneriate? Nu știu. Păi poate este o anumită sumă anuală pe care o avem agreată în produsul pe care le ia. Este singurul meu parteneriat și acum că tot întrebat, sunt în discuții cu Mim Team și Medcare. Noul sunt în discuții, dar eu nu am alt parteneriat. Noul abonat Eugen Gabriel Nicolici din această seară, da, care a achiziționat abonamentul de CRAP de 100 de lei pe lună, spune așa: o să mă abonez și la Baltacul. Vă urmăresc și faceți ceea ce trebuia făcut de mult timp. Mamă, cât de mult? Deci cât de te unge la suflet câte mesajul, câte un mesaj din ăsta. Da, deci mesajul. Da. Deci nu ideea prima, o să mă abonez și la canalul Baltacu. Nu asta. Cât spune clar, faceți ceea ce trebuia să faceți de mult timp. Corect. Eu am pus accent să învăț odată cu cei care mă privesc. Mulți n-au înțeles asta. Încă primesc hate pe chestia că... Eu zic să încetăm cu asta. Cu da? O încetăm? Da. Bine. Încetăm. Gata. Fii atent. Deci, gata. Urmăritorii sunt în creștere. Vreau să și găsiți întrebările potrivite. Ne uităm toți aici? Avem 220 acum, în momentul ăsta. 226 este ora 11:16. S-a întors lumea din oraș. Da, da. 229 acum, în momentul de față. Suntem în creștere. Da. Hai, gândiți-vă la întrebările pe care le punem, da? Să dăm și premiile în seara asta, că avem corect, și premii. Corect, gata. Okay, să nu uităm de premii. Okay. Înțeleaptă alegere. Felicitări pentru ceea ce faceți. Mulțumim frumos. Vă dați seama, noi încercăm să facem totul posibil și să vă aducem vouă cât mai multe informații despre sportul acesta, despre pescuit. Și nu numai pescuitul sportiv, cum mi s-a adus mie la cunoștință că fac emisiuni doar exclusive despre pescuitul sportiv, ci și iată, în această seară avem dovada și nu numai în seara asta, am avut emisiune, cea mai slabă emisiune a mea live, atenție, de când fac live-uri în fiecare joi, a fost Delta Dunării. Bune. Cu oameni care investesc în Delta Dunării, oameni care au povestit în emisiunea aia cum au dus acolo materiale, cât i-a costat, ce a trebuit să facă și cum au dezvoltat afacerea și cum încearcă să o dezvolte în continuare afacerea, VPO Delta Dunării, mai exact cum se numesc, sunt și susținătorii canalului meu, păi incredibil, cea mai slabă emisiune aia a fost. Nu ești tu poziționat pe Delta, nu ești cunoscut pentru, deci pentru pescuitul pe Dunăre. Și atunci... Crede-mă că tu erai foarte bun acolo în emisiunea aia. Posibil, da. S-a vorbit foarte mult despre Delta Dunării și da. Ce înseamnă dezvoltarea unei afaceri în Delta Dunării. Da, asta, da. Deci a fost incredibilă emisiunea. Da. Deosebită. Da. Dar nu se face griji, că lumea se va obișnui cu proiectul tău și că tot timpul e ceva nou și vei avea și pe Dunăre. O să acoperi mai multe. Ideea e că trebuie să continui. Adică aia... nu lași subiectul neabordat un an. Mă, eu un urmăritor dacă l-am. Tu... Eu fac emisiune. Păi da, așa este. Bă, bune, adică n-am zic, nicio... Adică nu lași subiectul un an neabordat. Bun. Întrebare ceva v-ați gândit? Da, eu știu deja tu întrebarea. Deci atenție, se pune întrebarea din cadrul emisiunii. Okay. Primul care răspunde corect câștigă așa, un voucher. Claumar Pescar, 100 de lei. Un tricou, Tribul Baltacul. O șapcă, Cârligul lui Gagiu. Și un pachet de nadă oferit din partea Seduction Bites, 5 kg pellet boilers și o partidă din partea New Lake Lazur 5, Bogdan Caba. Imediat vreau să și verific, 12 sau 24 de ore să vedem exact ce ne-a oferit Bogdan. Deci aveți 5 cadouri, ca să zic așa, pentru un singur câștigător. Ușoară, nu? O întrebare pe care să o știi. Ai uitat de ce zicea 12 ore. Să găsească răspunsul la aia. Deci avem eram îmbrăcat în episodul din 2008. Nu mă, nu e ceva. Mamă, deci fiți atenți. Bogdan oferă două vouchere. Unul de 12 ore pe Lazuri 1 la Feeder și unul de 24 de ore pe New Lake Lazuri 5. O partidă gratuită. Deci 6 premii pentru un câștigător. Și avem 2 câștigători în seara asta. 2 întrebări, 2 câștigători. Bogăție, da. Bă, să știi că se apropie de... Bagă întrebarea și o zic și eu. Da?
Gata, pot să spun întrebarea? Poți să ți-o pun? Da, stai un pic. Băi, toată lumea pregătită. Nu, păi, a început deja să răspundă la tricoul tău. Adică tricou portocaliu alea. Ai zis ceva de tricou. Nu, n-a fost o întrebare oficială. La mișto. Stop, el a zis la mișto. Băi, stai mă, nici n-am... Da, nu, la mișto. Nici nu terminasem întrebarea. Acum începe concursul cu întrebarea pusă de Claudiu Claumar. Start concursul, eu sunt ursul, nu? Da. Da. Cum se numește pisica cea mare care a venit în vizită la Baltacul aici, în studio la Cârligul lui Gagiu? Mamă, hai să vedem primul răspuns. Hai. Ia. Ia, stai să-i dau și o refresh. Tommy Rareș. R-R-S-T-H. Rareș. RRSH. Rareș a răspuns este primul. Este și la mine acolo pe Baltacu. RRSH? Da, Rareș. Da. Bravo, Rareș. Felicitări. Iată, ai câștigat cele 6 premii oferite în această seară la Cârligul lui Gagiu. Le repet, 100 de ron voucher Cârligul. Claumar Pescar, 7 Cârligul lui Gagiu, tricou Tribul Baltacu. Ar trebui să facem toți un colet. 5 kg pellet bites, așa o să facem, că n-avem altă variantă. Și încă două vouchere oferite de New Lake Lazuri 1 și New Lake Lazuri 5, Bogdan Caba. Tommy. Mă văd cu el mâine. Bun, Rareș a câștigat primul premiu. Ai întrebare? Mm-hmm. Mai stai o secundă, te rog, că... curg încă răspunsurile la prima întrebare a lui Claudiu. Da, trebuie să... Da, da, să facem un pic de pauză pentru al doilea premiu oferit în această seară. Tot 6 premii. Mai dăm un refresh ca să vedem exact. Bun, cred că poți să pui întrebarea acolo. Te rog. Ce ai ales tu, mă? Nu, că o să zic și eu tot de prostie. Am o variantă ușoară și una grea. Nu mai bate mă. Vreau pe aia grea să vedem cine a fost atent la discuția noastră. Okay. Da. La ce întrebare pusă de Andreea m-am dat cu capul de masă. Băi, tu n-ai văzut, mă. Ai zis grea. Da, grea. Cine s-a uitat știe la ce întrebare. Ce ți-am zis? Ce ai ales? Ce am ales? Asta e întrebarea pe care o pun. Păi da, și nu la aia te-ai dat cu capul de masă. Cu ce ai ales între ce faci, le dai răspuns tu? Păi nu, eu ți-am zis înainte să pui întrebarea ca azi. Mamă, fii atent ce succes are întrebarea asta. Stai că nu mai poți să mai... Acum m-am prins. Bă. Vorbești prea înghicitor pentru mine la ora asta, îmi dau seama. Deci înainte să pui întrebarea, eu ți-am zis ce. Eram 100% fair convins că asta o să întreb. Mă cunoști? Trebuie să dau... Tu l-ai văzut acolo? Consultați-vă să fiți sigur care e primul. Sex. Ba da, poți să citești orice. Supt. Mamă, dar ce-am scris pe scurt? N-am scris întrebarea. Deci... Da, că să fie primii. Nu, stai așa că vreau să iau pe primul. Tommy, cât vin am băut. 2. Ei au pus și număr. Numărul 2, întrebarea 2. Așa este, a doua a fost. A doua a fost, da. Deci luăm numărul. Tu ești arbitru, tu hotărăști se poate, ce forma răspunsului se poate e lua în considerare și numărul. Păi uite, avem, deci primul răspuns e 2, da, deci se, clar, eu, e întrebarea 2. Din punctul meu de vedere, ăla e câștigătorul, dacă a răspuns 2, întrebarea, că ai zis ce întrebare. Corect, ce întrebare. La ce întrebare m-am dat cu, așa e, așa am întrebat, la ce întrebare m-am dat cu capul de masă. Bun, cred că are un canal de YouTube, câștigătorul, pescuit în jurul Bucureștiului. Păi mi este și... Te salut. Da. E primul care a răspuns corect. 2. Client Claumar, prieten, amic, ne-am cunoscut și dacă nu mă înșel, că nu am mai verificat, cred că mi era și susținător pe Patreon. Și îți mulțumesc dacă, sincer... Deci iată al doilea câștigător, pescuit în jurul Bucureștiului, a răspuns clar, întrebarea 2. Asta este. Gata, bun, felicitări. Bravo, felicitări. Deci aceleași 6 premii oferite în această seară le-ai câștigat și tu, la fel ca și Rareș. V-aș ruga pe ambii să-mi dați un mesaj în privat pe pagina de Facebook Cârligului Gagiu cu toate detaliile pentru livrare. Nume, prenume, telefon, adresă și așa mai departe. Și fac o mică completare, dacă este cine cred eu că este, mai sunt dator cu un tricou. Îmi cer scuze, să știi că nu. Și voi trimit, deci garantat le vei primi pe amândouă.
Și acum putem să luăm și... Chiar cu crapul și crăpoaica, da. Da, da. Mai luăm o scurtă pauză, după care cu siguranță vom reveni cu o ultimă întrebare pentru ambii invitați din această seară și clar cu încheierea emisiunii, pentru că ne apropiem aproximativ de miezul nopții, 23-24. Și intrăm în Extra Night Show. Intrăm, păi da, de mult se zice, asta e un Extra Night Show, Gagiule. Și intră Emanuel. Sau vedem ce se întâmplă după pauză. Andrei a plecat? Bun, după pauză revenim imediat. Ați făcut accident? Apelați-ne imediat și trimiteți-ne locația. În cel mai scurt timp, un inspector independent se va deplasa pentru a vă ajuta să faceți constatarea amiabilă și să fotografieze avariile existente. Umcar Service deține contracte cu toate societățile de asigurare, iar inspectorul independent este autorizat să evalueze dauna, indiferent cine a emis polița RCA sau casco. Noutatea constă în faptul că acest birou mobil vă pune la dispoziție la locul accidentului toate operațiunile necesare, eliminând obligația de programare și deplasare pentru întocmirea dosarului de daună. Dacă mașina dumneavoastră nu se mai poate deplasa, o chemăm pe loc o platformă. Aceasta poate aduce un autoturism de schimb pe care veți pleca imediat mai departe. Mașina dumneavoastră va fi transportată pe platformă la service pentru a intra cât mai rapid în lucru. Toate aceste costuri vor fi decontate de asigurarea RCA a vinovatului, fără să suportați nicio cheltuială în plus dacă mașina vă este reparată la Bun Car Service. Ați făcut accident? Apelați-ne imediat și trimiteți-ne locația.
În cel mai scurt timp, un inspector independent se va deplasa pentru a vă ajuta să faceți constatarea amiabilă și să fotografieze avariile existente. Boom Car Service deține contracte cu toate societățile de asigurare, iar inspectorul independent este autorizat să evalueze dauna, indiferent cine a emis polița RCA sau casco. Noutatea constă în faptul că acest birou mobil vă pune la dispoziție la locul accidentului toate operațiunile necesare, eliminând obligația de programare și deplasare pentru întocmirea dosarului de daună. Dacă mașina dumneavoastră nu se mai poate deplasa, vă chemăm pe loc o platformă. Aceasta poate aduce un autoturism de schimb cu care veți pleca imediat mai departe. Mașina dumneavoastră va fi transportată pe platformă la service pentru a intra cât mai rapid în lucru. Toate aceste costuri vor fi decontate de asigurarea RCA a vinovatului, fără să suportați nicio cheltuială în plus dacă mașina vă este reparată la Boom Car Service. Altfel îl chema. Suntem în live. Cata? Da. Suntem în live. Am intrat în direct alături de voi. Vine și Baltacu acum cu un efort încet depus în această pauză publicitară. Încet și sigur ca un Cadillac. Efort, mai ales pentru că mulțumim Horia Atanasiu. În scurta pauză publicitară am primit o susținere a canalului cu 5 euro din partea lui Horia Atanasiu. Mulțumim frumos, foarte Horia. Frumos. Uite, îți mai dă impulsul cărămidă. De a mai da niște informații, nu? Adică... Da, băi, trebuie să alegem noi ce facem. Ori este util, ori este entertainment, este distractiv, ori este, nu știu, ce să zicem, cum vrei tu o iei. Dacă cineva se uită, înseamnă că îi place. Dacă îi place, trebuie să înțeleagă că e un efort în spate, indiferent că este pasiune sau nu. Iar orice efort în spate... Eu consider că trebuie cumva recompensat, trebuie susținut, adică nimeni nu face chiar așa. Adică... Horia, uite, îți răspundem chiar acum, nici eu nu știu, nu i-am pus întrebarea, într-adevăr, îmi cer scuze, am fost plecat să culc copiii. Nu știu dacă Baltacu a răspuns la întrebarea, când ajungeți pe brațul Măcin? În august, nu am garanția că va fi pe Măcin, va fi sigur la Brăila, s-ar putea să fie pe Vâlciu. Sigur în august, dar s-ar putea să mai ajungem și în altă perioadă, în afară de august. S-ar putea să fie două partide pe zona de la Brăila. Dar în august, cred că pe 17, ceva în genul după jumătatea lunii august. Cu toată echipa răspuns, de la pescuit. Și chiar și eu sunt interesat, spune Costel Șerban. A răspuns acum. Da, atunci cred că va fi partida cu băieții. Andu, ce sfat îmi dai să nu mai rup lansetele? Nu mă mai rupe! Ramses, cred că cel mai bun în a te sfătui este Mihai Perianu. Nu știu ce greșeli faci tu acolo, nu pot să-mi dau cu părerea. Clar, Mihai Perianu te poate ajuta. Sau Claudiu? Nu știu. Nu, e greu de zis dacă nu. Să rup lanseta, nu știu. Eu, adică chiar nu știu. Nu te uita la mine, eu sunt un om care a rupt peste 20 de lansete în cariera mea de pescuit. În cariera mea. Mamă, deci fii atent, salutări de la Chicago.
Da, da, am văzut, am văzut. Avem, da. Am și eu. Mulțumim frumos, Radu Daniel Pașca. Da, am... Lansetele se mai rup, inclusiv Mihai Perianu le rupe. Da, am rupt-o de la jumătate ultima partidă că am dat ca Ghiolbanu. Da, se poate întâmpla. Păi momente, băi, uite, Mihnea, Vasile Mihnea, moderatorul chatului meu și elevul lui Mihai, colegul meu de liceu, ca să-i fac toată prezentarea așa per total. Nu vreau să dau nume, că m-a rugat Mihai să nu dau nume, dar a rupt lansetă în valoare de... Și te dau și poate tu chiar îți dai seama, Claudiu. 2450 de lei. Știu exact care și așa. Și încă una, nu mai știu, dar tot pe acolo. Da. Două lansete în două săptămâni. Păi stai așa, eu am rupt 6 într-un an. Exact aceeași lansetă. Bă, deci a fost ceva incredibil, știi? Așa că nu știu ce părere, ce să-ți spun eu, Ramses, dar cu siguranță, dacă îl întrebi pe Mihai Perianu și îi spui exact unde ai greșit și ce ai făcut și cum ai făcut, te va ajuta. Le supra-soliciți, pentru că, uite, spre exemplu, eu când am rupt ultima de genul ăsta, ultima lansetă de genul ăsta, a fost, aveam spodul, nu aveam lanseta, și bătea vântul foarte puternic din față, racheta încărcată la maxim. Spider-ul presupra. Da, bineînțeles, și când am dat... vânt foarte puternic din față, presiunea pe care o imprim este una destul de mare și mai cedează. Da, se poate. Se... Na. La mine a explodat. Ca și idee, se întâmplă și la case mai mari. Da. Ce bine că Radu Țărcomnicu. Salutare, băieți. Salut, Radu. Să știi că te-am pomenit chiar mai devreme, având în vedere că faci parte din competiția organizată de voi, clubul CC Argeș și Mihai Perianu, da, cu lotul național de casting. Bun, vreau să mai reiau, dacă îmi dă voie. Am zis să nu-mi iau 3,5, am luat 3,75 că sunt prea ușoare și vreau și eu să arunc mult mai mult. Și mi-am luat 4 și pe aia am rupt-o. Wow! Nu contează numai... Puterea contează, deci sunt două chestii diferite pe care oamenii nu le înțeleg și le confundă. Testul de curbură și acțiunea lansetei. Testul de curbură este puterea pe care o poate împinge lanseta și acțiunea este cum este ea, parabolică, semirapidă, rapidă. Botiș Janos, presupun. Vă salut. O întrebare pentru Claudiu. Aș dori să achiziționez două lansete Prologic C-Series 390 3,5 cu mulinete Prologic Avenger 7000XD. Este un ansamblu ok pentru aruncări la distanță? Mulțumesc! Nu poți să faci performanță în distanțe extreme cu acest combo, dar o distanță decentă poți să atingi, adică undeva la 140 de metri, 150 de metri, poți să atingi. Eu pot să arunc 150 de metri cu acest combo, dar e greu de depășit această barieră, pentru că nu este o lansetă cu acțiune parabolică. Nu este o lansetă cu acțiune rapidă. Da. De obicei, pentru pescarii experimentați, sunt necesare lansetele cu acțiune rapidă. Pentru aruncătorii experimentați, de fapt. Vă salut! Un pescuit boilers versus mămăligă în delta Dunării. Ar fi foarte interesant pentru noi, pe când? L-am făcut, am văzut, pescuiesc cu boilers. Și eu la este simplu. Poate să o facă pe propria da. Piele, răspundere, să intrăm. Adică, și tu la începutul, când ți-ai să pescuiești cu boilers, era așa încrezător. Absolut, e acel șoc, dar ideea e să fiu un pic deschis. Și când ai văzut rezultatul? Da. Prima oară când te-ai mai întoarce la mămăligă? Prima oară când am fost în delta Dunării cu boilesuri, deci prima oară, filmam, dar nu știu dacă eram... Nu mai știu dacă eram colaboratori. Nu mai știu, nu contează. Ideea este că nu, că n-am prins nimic. N-ai văzut trac? Nu. Lasă crapul. Plătică. Nimic. Deci zona mea era gheală. Și stau și mă gândesc câți oameni
s-or fi îndurat să îndrăznească, să ia cu boiles, să ducă cu boiles și au nimerit o zonă fix cum am nimerit și eu prima oară în viața mea. Te-am zis nu să... Da, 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 fix. Băi, la vierme, la cel mai mic cârlig, la mal, departe, aproape. Eu vorbesc când am luat un pește, singurii pești pe care am dat a fost obleț și obleț am mâncat. Am filmul. Vă zic și care film, ăla în care prezint locurile de pe chilia, pentru că nu aveam ce altceva să prezint decât locul. Pentru că n-am prins nimic, mă, o plătică și m-am dus cu 20 de kg de poli. N-are nimic, e vară, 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 să știi, Andu, că n-am avut nimic cu tine. Pare de moderator! Nu, e bine, mă. E bine că e vară. Mai vreau să mă citesc o întrebare. Cine a intrat, cine a intrat acum nu știe. N-are, mă, nicio treabă. Mă ridic eu și vă arăt ce mi-a făcut. Șervețel? Unu, atât. Adum și chiloți. Vă salut! Ce boilesuri îmi recomandați din gama Claomar și Baltacul în perioada aceasta pentru carpodromul Sacoșul Turcesc de lângă Timișoara? Mulțumesc! Păi avem consultanți în echipa noastră, Sebastianiță, care frecventează foarte des Sacoșul Turcesc și folosește cu succes bărfudurile de căpșuni, care sunt practic... rețeta de pornire de la boilesurilor Baltacu. Da. Următoarea. Pe o perioadă călduroasă, caniculă, căutați un fish meal sau un bird food și mai ales ce adâncimi preferați pe timpul zilei sau chiar a nopții. La Dunăre sau la Dunăre, da. La Dunăre? Da. Nu, asta cu canicula, nu, dacă ai apă adâncă, pe caniculă va trebui să cauți apă adâncă, iar pe apă adâncă merge la fel de bine, adică asta am vorbit până acum, bărfudul fără nicio problemă. Apă adâncă pentru mine în funcție de canicula. Hai să îi dau câteva repere, dacă te rog. Vrei să zici? Vreau să completez cu de ce funcționează foarte bine boilesurile bărfud pe Dunăre și în Delta. Pentru că acolo peștii consumă foarte multă energie, boilesurile bărfud au aport de carbohidrați. De aici rezultă și energia pe care o, de care au ei nevoie și pe care o consumă zi de zi. Și este. De aceea funcționează foarte, foarte bine boilesurile de tip bărfut, pentru că sunt pline de carbohidrați. Vreau să fac, să-mi continui ideea respectivă. Care pere clare. Pe caniculă vara veți avea Dunărea cel puțin la suprafață și la 30 de grade, 29, foarte mult, enorm. Deci o baltă ajunge la 30-30 ceva de grade. Deci să ajungă Dunărea e caniculă, cum spune el. Da. Și eu îi recomand omului la adâncim peste 10 metri. Fără niciun dubiu, fără nicio emoție. Dacă nu are minim 10 metri, se rezumă la... zonă, la noroc, nu mai știi. Dar dacă mă duc pe 10 metri și pot pescui, adică să recuperez fără să agăț, pot pescui zona, am garantat rezultate. Aici e diferența. Aha. Nu înseamnă că pe canicula aia nu prind și în altă parte. Dar eu, dacă mă duc pe un loc nou, e una să mă duc mai la sigur și alta e să mă duc la ce-o fi, o fi. Asta trebuie neapărat să zic. Chestia asta am testat-o, am probat-o, 10 metri, m-am dus pe apă de 12-14 metri și am luat crap la 2 kg și ceva. Pe 14 metri, pe 12 metri pe Dunăre. Ți-o spun, testată. Deci, apa, și pe baltă prins. Apa era... păi, 20 de normal. Deci normal. Apa era, cum îți zic, avea 29,5 grade. Ești fericit în momentul în care tragi un stand și tu știi că ai adâncime acolo și canicul afară și nu mai zi la carpe. Da, nu, dar acolo e, acolo e. Și am prins, apropo, la boilers, bineînțeles, filmul este pe YouTube, nu vorbim din amintiri, la, eu tot ce povestesc e pe YouTube, adică așa. Păi cred. Fără nădire, pentru că nu am putut să ajung cu nădirea la apă de 10-12 metri și să mai sper să-mi și stea. Nu există așa ceva, n-ai cioate, n-ai unde să stea ție boile. Nu există. A fost nu, localizare adică pură. Ai mințit dacă a fost localizare pură. Da. Unde era peștele? Pe apă de... Aveai și gheață. Aoleu, avea și gheața în poală. Ai stat ceva? Ia dă-mi gheața înapoi, mă. Adă un șervețel ceva, da. Da. Deci asta este. Deci fără nădire, asta a fost localizare pură. Știam unde trebuie să fie crapul. Acolo trebuia să fie... A fost doar o chestiune de trebuie să ajung acolo, știi? Și am ajuns acolo cu lansetele și bineînțeles că am prins crap. Am și două întrebări, puțin mai răutăcioase, văd. Dar, după cum bine le-am menționat urmăritorilor canalului Cârligului Gagiu, că voi citi absolut tot, v-aș ruga să fiți foarte atenți. Da. Salut, Gagiu! Întrebarea mea pentru cei doi invitați este: ce boilesuri folosesc pe ascuns de la alți producători când bilele pe care le fac ei nu dau randamentul așteptat? Dau și nume. Gabriel Tirlie sau Tirlie. Da.
Păi dacă aș avea, poate aș încerca, dar dacă n-am la mine, ce să încerc? Eu pot să completez, tu știu sigur că n-ai, am fost de atâtea ori cu tine. Nu folosește bata, că folosește Claumar. Eu nu, eu am la mine, deci eu am la mine în 90% poate, naiba, să nu mint vreodată, nu, că nu mai îmi țin minte fiecare partidă, să nu zic că fie vreodată altceva. Am Burfood și Fishmeal Claumar, dar, cu toată sinceritatea că mi-a pus întrebarea, pescuiesc cu Adrian Iordache, pescuiesc cu nu mai știu cine, pe... Păi eu nu știu ce mai au oamenii în geantă. Mă mai trezesc în partida mea, mă zice omul, ia stai bă să-ți scot nu știu ce borcan. Punși. A vrut el stai, mă, să aibă și să nu știu ce. Stai o și nu am asta, control și nici nu mă deranjează. Adică la modul pescuiești eu cu ce vrei, că oricum n-am prins nimic. Bă, că tu acolo, fă dacă pui o bilă la cârliga aia, nu înseamnă că pescuiești cu ăla. Păi nu, eu... Oamenii nu înțeleg. Bă, e o diferență total absolută. Stai un pic, dar în primul rând nu am niciun obiectiv să pescuiesc cu altceva. Da? Adică eu vreau să-mi promovez bila, vreau ca atunci când trag peștele afară pe cameră să se vadă bila, păi în gura lui, să se convingă om. Și satisfacția mea, dar trebuie să-mi promovez bila să vadă corect, că e bună. Corect. Ce fac? Pun o bilă maro și a mea e roșie? Cum o dau? Ce fac? Că te uiți la mine pe cameră și vezi că toți peștii sunt filmați când sunt băgați în mincioc. Aproape toți, nu știu, na, că se mai întâmplă. Nu sunt tăia de prins de anul trecut? Asta este, nu sunt tăia prins de anul trecut? O chestie de neîncredere tipic românească pe care o întâlnim la orice pas în orice domeniu. Domnule, sigur mințim. Ok, te invii la mine în sufragerie, stăm la masă, la o pere, să mă cunoști ca om. Nu, domnule, așa este. Să mă uitam ca om. E invitație deschisă, mă? Da, frate, păi pentru că oamenii ăștia nu te cunosc. Păi fii atent, fără lancete, fără nimic, ai spus. Da, dar doar să filmezi. Filmăciosul. Da, adică la modul, bă, frate, nu mai puneți rău în față, nu mai judecați oamenii fără să-i cunoașteți, nu mai tot timpul ăla la altul de lângă tine îți vrea rău. Pă bune, e o chestie care e o boală la noi, la români. Tot timpul ăla altul este ăla. Că sunt printre noi și mincinoși, hoți, escroci. Este absolut normal. Bineînțeles. Păi pentru asta suntem toți la fel. Dar majoritatea nu suntem așa. Sunt câțiva, încearcă să identifice asta, poți să-i spun omului. Cu ce pescuiesc în afară de asta? Da, nu știu, eu nu pescuiesc cu nimic. Am pescuit cu mămăligă, mă, este fidel pe ale lui, chiar dacă nu prinde. Exact. Spune Costel Șerban. Exact. Eu dau cu ale mele chiar că nu prind. Dar am dat cu mămăligă în primăvară. Dau un exemplu. Știi, uite, Ramses, bravo. Uite, o observație foarte mișto al lui Ramses pe care a ținut-o minte și apreciez. Eu chiar am uitat asta. A zis la un moment dat Bavoieru, bila perfectă este cea în care ai tu încredere. Exact. Dar eu am spus-o de sute de ori. Corect și Claudiu, da. Da. Așa nada, că toată lumea îmi întreabă care este nada perfectă, care e momentul perfect. Încrederea. Pescuiește, mă, cu ciulin dacă tu ai încredere. Uite, Claudiu, aici cireșe, e o întrebare, cred că mai bună pentru tine și ție ți se potrivește. Vă rog să-mi spuneți ce boile îți recomandați la Purcăreni Lake. Păi uite, o să fie video postat săptămâna viitoare în care... Au prins copii. Copiii au prins 20 de crapi. 20 de crapi. Da, pui, nădești, bine, i-am și învățat, le-am arătat ce au de făcut și au prins. Este absolut normal. Și la Purcăreni, spre exemplu, funcționează foarte bine același boilies, bărful de căpșuni. Da. Abia aștept Cupa Baltacu ediția 3 de pe Periș. Da, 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 locurile sunt mai ia uzi, Claudiu. Mai sunt vreo 3 locuri. Mai folosești lucruri pe ascuns de la Cipică? Bă, stați-mă un pic, adică voi credeți că noi n-am pus niciodată în cârlig, nu știu, eu am prin trusa aia o de-asta da, de copa, de pur Decathlon. De la solar, am o de la solar, am prin, nu mai știu, senzor, dar oricum de senzor am zis, am boabele alea flotante care mie mi-au plăcut și nu m-am ferit, frate, să zic că uite, frate, le pun câteodată pe alea, bă, dar nu m-am ferit, am nu știu câte filme în care am zis de ele. Uite, mă, se mai oferă cineva lângă mine. Zice, hai, mă, să-l susțin eu pe Gagiu. Gagiu, cameraman, și merg și eu bucătar. Mă, dar facem brigadă de bucătar. Da. Hoțului de hoț e frică. Da, mă, nu știu. Da, e chestia asta care pe mine chiar mă doare. Așa. Da. A, era sub formă de glumă cea da, specifică. Da, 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 știu, știu. Ramses chiar este unul dintre susținătorii canalului. Nu, dar mi-am dat seama de la bun început cum a fost. Dar nu trebuie să fim absurzi. Ale Enterprise sunt cele mai bune plastice. Dacă mi-a văzut filmul de pe Tâncăbești, am arătat la ce am prins discuții legate la ce am prins tenul de pe Tâncăbești. La Enterprise. Asta am zis, asta am folosit, asta am prins, frate.
Mai am o întrebare un pic mai răutăcioasă, așa, Claudiu. Văd că astea au rămas ultimile. Te iași după față. Da, da, da. După întrebare după pentru Claudiu. Sub denumirea Seneca. Seneca. Da. De ce toate produsele de pe site au review-uri fake? Adică orice produs are una, două recenzii, toate de 5 stele, da, niciuna cu vreun review scris, doar notă. Dar pe mine una, personal, două, au câte una. Nu una, două. Vă zic eu sigur, au câte una. De ce? Pentru indexare, pentru SEO, pentru cei care cunosc fenomenul și știu cu ce să mănâncă, știu despre ce e vorba. Și este vorba strict pentru indexare, să fiu găsit mai repede pe Google. Există review-urile scrise. Care se plătesc și alea, care se generează. Plătite, ce aveți plătite, oameni buni, voi chiar credeți? De concurența mea. Eu n-am dat alea plătite. Salut Bogdan! Bogdan Caba e alături de noi. Și salut, uite salut că Bogdan! Așteptam momentul ăsta să fie alături de noi, Bogdan, pentru că am vorbit cu Baltacu, cu Claudiu, luăm acum așa prin surprindere. Man. Pac! N-avem ce să facem. Am așteptat momentul să intre Bogdan Caba. Așa. Vrem să te provocăm la o partidă de pescuit pe New Lake Lazur 5, toți 3. Bă, dacă e la pescuit, mă bag. La pescuit, bătaie, mă, nu. La pescuit, mă. Da, bă, cum să nu? Toți 3. Problema e timp să avem toți 3. Păi, da, să ne timpul, ne o să comunicăm eventual timpul, să îl dăm și lui, și lui Bogdan. Eu știu când mai am, nu în decembrie, mai am timp. Serios, deci, la care e problema? Eu n-am nicio problemă. În avem zile frumoase. N-am nicio problemă. Dar nu până... Până pe 23, că pe 23 avem inaugurarea concursului. Da. O zici pe asta de acum? Nu, am zis doar data, 23. Păi zici deja concurs. Am zis concurs, dar nu știu despre ce e vorba. Nu știu despre ce e vorba, ok. 23 decembrie. Adică eu pescuit în decembrie. Chestie din pescuit făcută, atât vă zic. O să fie tare. Bă, da. Va fi cea mai tare, punct. Ideea e că pescuiesc inclusiv în decembrie. Am o săptămână de pe 26 noiembrie luată la Monster Carp Lake. Așa că... Pe asta zic, deci, în decembrie. Clar. Dar în ultimii ani, decembrie... Mergem la Monster Carp? Zic că filmez! Uite! Bă, mai am serios? Un loc. Serios? Ți-am luat locul. Mai e un loc, nu? Gata. Mă, n-am mai fost de mult la Arad. Eu am fost de două ori anul ăsta deja. Băi, facem, mulțumim Bogdan dacă ne-a invitat și dacă vrea și el să se dea cu noi pe sanie, că o să-i dăm mucu acolo la el acasă, jucăm noi în deplasare, dar... Dar aș vrea să-și facă și Bogdan echipa lui. Păi ce mă echipa? A, noi în echipă, nu unul împotriva altuia? Eu așa am înțeles. Eu mă bag cu voi și vă dau mucu, așa am înțeles eu. Nu, 1, 2, 3 echipe aici, 3 echipe suntem aici acum. Așa, asta și Bogdan Caba, a 4. Dar individual, nu? Și individual, individual, fără probleme. Da, mă, da, individual. Da, mă bag fără probleme, n-am nicio emoție. Vă ești bat sigur, de păsuna apa în cap. Mamă, te rupem. Mamă, nu știți ce vorbiți. Bă, pe bune, tragem la sorți. În primul rând, la cât noroc am eu... Care câștigă? Tragem la sorți? În primul rând, la cât noroc am eu, la mine o să plouă și la voi nu. Standuri lipite. Maxim asta. Nu, tu o să... Eu trag pe aur, Bogdan, pe Caba. Euri și tu pe euri. Eu trag proprietarul New Lake Lazur 5, Bogdan Caba, te rugăm. Te alături concursului nostru de individual? Da, mă, individual să fie. Mamă, individual la tine pe lac, da? Trebuie să mergem să facem un antrenament înainte. Sau... Un antrenament? Un grătar, adică. Un extra night show, ca să fie un frumos. Extra night show. Și după aia începem concursul dimineața, vedem care are mai mare rezistență. A, tu te-ai antrenat, oi, așa, tu te-ai antrenat, bă. Îi urmăresc pe băieți de la ora 20, sunt tari, sunt pescari, sunt branduri, vin de pe New Lake Lazuri 1 și 5. A fost în control, cred, în ceva, ce ai avut acolo? Ai concurs, ai ceva pe lac, Bogdan? Atât, restul este cancan. Nu știu, aici băieții au mai avut ei. Am rugăminte la voi ca toată lumea să înțeleagă. Am un singur interes, să pescuiesc fără panica amenzii, fără teamă de a mânca peștele prăjit după copac și vreau ca această comunitate să fie unită. Mamă, ce frumos! Șelarul Marian Valentin. Exact. Marian omul despre care vorbeai. Da, da. Și spuneai că susține
petiția aceasta de la, da, de la București. Da, a fost inițiator, a fost alegat. Băi, nu-ți imaginezi, depui la primărie, să ai voie să faci protestul, care te obligă la ambulanță, care... Bă, nu e atât de simplu. Lumea nu știe ce-și imaginează, că ne-am strâns acolo ca proștii. Bă, nu e așa, a fost alt prost care a alergat acolo, a bătut la ușă, a dat mail-uri, i-a stresat pe aia la telefon, să vină și ăla. Dar cine e implicat în petiția asta să o organizeze, să fie cât mai multă prezență? El. Dacă nu sunt organizate, e amendă. Absolut, să ne înțelegem. De aia jandarmeria pe sus. Deci lucruri complicate, lucrurile nu sunt atât de simple. Și cineva a făcut această muncă. În speță, Marian. Și cu Ovidiu. Bravo, felicitări. Sper să nu uit pe nimeni, să nu mai iertene, să nu... Nu ia personal, dacă am uitat pe cineva, că nu știu exact nicio toate de desubt. Dar vreau să-mi dai și mie detaliile astea. Am văzut ceva pe pagina ta de Facebook, da, pe Baltacu. Am distribuit, să mi le... tot la mediatizare. Să-mi dai și pun, chiar pun și eu peste tot. Păi trebuie să punem toți umorul, vorbim, da, clar, serios. Deci clar. Nu ne bagă nimeni în seamă. Nu, păi da, la ce a citit el în seara asta? Da, adios, 36.000 de lei, 15 zile, probabil 1.500. Dar eu, repet, eu dați-mi voie să nu cred că se va aproba chestia asta. Pentru că s-a mai vorbit de suma asta 1500 și atunci. Să vedem. Eu sper că nu. Oricum sigur nu anul ăsta. Pentru că uite cât de complicat e să dai aprobări, să schimbi monitor oficial. Păi deci da, sigur nu anul ăsta. Când se face anul viitor, tot nu e bine. Sigur că nu e bine, dar măcar anul ăsta știu că ajung. Uite, Vlad S. susține ce vorbim noi acum, în momentul ăsta. Haideți să ne strângem mai mulți pentru protest. Și este membru de 4 luni. Păi, sigur, v-am invitat și vă invit pe toți. Deci... 20 iulie... Bă, băieți, voi dormiți vreodată la o partidă de 24 de ore? Păi n-am mai făcut o partidă de 24 de ore... B-am făcut eu una... N-am mai făcut 9 mașini de când. De, 24? 24, da. Am plecat la o partidă de plăcere. Am zis, bă, că nu filmez nimic. Păi cred că te-am sunat. Da. Cred că te-am sunat, da, și mi-ai spus că mergi la o partidă, da, de plăcere, nu știu, da, ce, da. Și am zis, bă, nu filmez nimic. Da, știi tu... cum e. Da, mă, da. Na, te pierd mișorul de dinăuntru. Băi. Hai, mă, Dragoș, hai, mă, până la urmă, hai, mă, să filmezi și eu, dar, bă, o fac așa, partidă de plăcere, exact cum fac la partidă de plăcere, exact așa o filmăm. Bine, domne, hai, așa o facem. Super frumos, da. Și așa, ăsta-i farmecul pescuitului, până la urmă, să știi, da, oricât ai încercat să... Deci, ce-ai simțit? Tu ai vrut să oferi informații. Da, practic. Bineînțeles. Să oferi informații publicului care îți va și răspunde, cumva, într-un fel, anume. Da. Astea și a fost un format noastre, nou, păi, al videoului și a prins foarte bine. E cel mai de succes video într-un timp scurt până acum. Chiar invit pe toată lumea să se uite la ultima partidă. Mi-a plăcut foarte mult, am fost foarte încrezător de când am văzut video și uite, chiar așa a prins foarte bine. Am zis mai devreme că oferim ceva, ori informație, ori divertisment, ori e... Fiecare episod trebuie să aibă un rost, da, o valoare de orice natură. Omul schimbă, ProTV, Antena 1, Baltacu, Claumar. Așa mă gândesc. Mamă, eu. El alege la ora aia la ce se uite. S-a uitat la noi. Fiți atenți ce afirmare face Bogdan Caba. Am oferit pe un crap de 34 de kilograme unui pescar pe care îl prinsese pe un lac sălbatic. 1000 de euro și 200 de kilograme de ciortan între 2 și 3 kilograme. Nu a vrut să mi-l dea, deci, să-l bag în lacul meu. Ce a vrut să-l dea? A preferat să facă poză cu el acasă. Adică la omul. La Mierlit. 34 de kilograme. Bă, uite-te și tu. Și știi ce? Fără să jignesc pe nimeni. Genul ăsta, adică fără să zic, ba da, jignesc pe cineva, că și ei ne-au jignit pe noi. Genul ăsta de om vine și îmi comentează mie că dau cu altceva, da, și că mint. Nu mai mă și că mie ca fișez țâțe. Da, și că nu suntem la TV. Țâțe. Dar la ce suntem aici? Adică da, emisiunea mea era portată către... Ce am primit ieri. Na, ca să vezi exact de ce vorbim. Emisiunea mea era portată către direcția asta de emisiune de TV, podcast, în care vorbim despre viața personală, exact, viața pescuitului și, bineînțeles, și armonie și... Da, toate mă, cele. Deci, ce-i frumos și lui Dumnezeu tot îi place. Ei adică, ceartă, tot ei ne ceartă. Da. Ei. Nu mai contează. Da, zic eu că și Capat o să-și ia hate. Oh, păi cât? Mai. La puterea o de acolo a plecat Capatos. Da. O să avem asta. Știi că te-am provocat la târg? Îți mai aduci aminte cu ce? M-a sunat... Nu-ți mai aduci aminte. Nu. Ți-am zis că vreau să fac un vlog cu tine. Ah. Tu să fii inițiatorul mașinii mele de pescuit. Da. Duba. Da. N-am vrut să o fac eu, deci fii atent, n-am vrut să o fac eu și nici nu vreau, nici acum, nu vreau să o fac eu, vreau să o faci tu. Dar
Eu o să fiu ăla filmat atunci. Cu proiectul cum ești? În ce stadiu ești cu proiectul? Adică... E finalizat. E finalizat? Două deci... balamale mai am să pun. Ei, vezi. Știam. Dar am văzut că te-ai priceput asta, te-ai făcut, ai meșterit aia, cred că poți să mă ajuți tu. Da, da, am dat cu VD40, am vindecat tot. Da. Facem 100%, deci fii atent. Luni o să ies sigur, marți editez. Pentru luni s-ar putea să mergi și eu cu tine. Săptămâna viitoare, dacă doar... vrei să o facem, aș putea, cred că aș putea. Ești liber și tu? Săptămâna viitoare? Undeva spre ce să facem? A, nu, vlogul cu mașina mea de pescuit. Ce mașină? Undeva, nu, săptămâna, eu plec sâmbătă în Delta și... A, pleci mâine în Delta. Nu, sâmbătă cealaltă. A, păi deci undeva joi, miercuri, joi. Atunci înlocuiesc emisiunea, nu mai fac joi emisiunea. Ei, și facem vlogul. Ei, n-avem cum. Tu când ai emisiunea? Joi. Păi facem miercuri atunci. Bun. Ceva în genul ăsta poate. Luni mergem la Caras. Da. Merg cu tine. Mergi cu mine? Merg cu tine. Vorbesc serios. Da. Te filmezi la Caras? Băi, o să vezi. O să rămâi surprins. Băi, te filmezi, mă. Nu, mă, nu. Ba da, mă, vorbesc serios. Ești pescuiești, mă, ce ai. Eu? Păi n-am loc. N-ai loc de lansete. N-ai loc de lansete. Ce n-ai, bă. Scot eu una. Băi, vreau să vă mulțumesc pentru această seară minunată. Cu mare drag. Eu m-am simțit foarte bine. Cu drag și îți mulțumim, da, și noi. Eu m-am simțit foarte bine. Băi, la un moment dat am transpirat cam mult. Am nu avut câteva, ușor seara asta. Am avut câteva nopți nedormite, sincer să fiu, având în vedere că acum vreo două nopți am plecat pe la ora 12, m-am trezit pe la 3 și la 3 și 22 de minute scriam întrebările pe care ți le-a pus și Andreea astăzi. Da, Andrei. Și ție. Da. Ți-a dat așa cu... Da, și am mult mai multe întrebări, dar din alea am selectat în seara asta astea, cele mai frumoase. Mamă, deci m-a lovit rău întrebarea 2. Deci m-a dat-o, mă uitam la Andreea, deci n-aveai cum, deci ea să pronunțe, deci nu, a fost. El a făcut o asociere. Deci mă uitam așa și care te, da. Ți-a dus prea departe. Nu, n-am ce să fac. Ți-a dat cu capul de mandă. N-ai fost pragmatic deloc. Mai așa, mai tinerel cu suflet. Da, v-aș ruga într-un final, cei care mai sunteți activi cu noi și încă sunteți într-un număr destul de mare, este 12 și un minut, mulțumim frumos că sunteți alături de noi, să ne dați un like emisiunii și ce să zic, vă mulțumim că ați fost alături de noi în această seară, sper că Baltacu a venit cu mult mai multe detalii decât voi vă așteptați și chiar a citit anumite informații oficiale primite chiar în această seară, de care nici el nu știa. Da. Claudiu ne-a povestit cu drag, cu patimă și ce a suferit el acolo în tabăra de copii de anul acesta. Dar frumos. Asta e important, ca la sfârșit să fie frumos, indiferent de ceea ce se întâmplă acolo. Și cu siguranță ne vom mai întâlni chiar și de pe malul lacului, de ce nu chiar și vlogul cu mașina mea de pescuit. E vorba de dubița mea pe care mi-am făcut-o, în care nu se vede absolut nimic, nici măcar cârligul. Și ăla are locul lui. Cârligul Gagiu. Cârligul lui Gagiu. Și ăla are locul lui în dubă. Să vedem dacă ne iese miercuri să facem. O facem cu siguranță. Și de ce nu luni să merg cu Baltacul la o cărășeală. Săptămâna viitoare să plec cu Claudiu în Delta. Și se pare că programul meu e destul de încărcat. Chiar și în vacanță. Da. Vă mulțumesc frumos pe această cale. Vă mulțumim că susțineți canalele noastre de YouTube. Și anume Claumar Pescar, Baltacul și Cârligul lui Gagiu. Vă dorim o seară minunată. Seară frumoasă tuturor. Fire întinse și un an plin de capturi majore. Doamne ajută. Doamne ajută.